Eliphas Levi, Marele Argan sau Ocultismul revelat, Misterul regal sau arta de a supune puterile. Capitolul 1. Magnetismul. Magneismul este o forță anatoagă celeia magnetului și îl găsim răspândit în întreaga natură. Caracterele lui sunt atracția, respingerea și polarizarea echilibrată. Știința constată fenomenele magnetului astral și ale magnetului mineral. Magnetul animal se manifestă zilnic prin fapte pe care știința le observă cu scepticism, dar pe care nu îi poate nega, cu toate că așteaptă, și pe drept cuvânt, pentru a le admite, să se încheie analiza printr-o sinteză incontestabilă. Se știe că magnetizarea produsă prin magnetismul argimal determină un somn extraordinar, în timpul căruia sufletul celui magnetizat devine dependent de magnetizator, cu particularitatea că persoana adormită pare să renunțe la viața sa proprie și particulară pentru a exprima numai fenomene din viața universală. Ea reflectă gândurile altora, vede altfel decât eu ochii, e prezentă pretutindeni, fără a avea conștiința spațiului, percepe formele mai bine decât culorile, suprimă sau confundă perioadele de timp, vorbește despre viitor ca despre trecut și despre trecut ca și cum ar fi viitorul, explică magnetizatorului propriile sale gânduri și chiar cele mai secrete reproșuri ale conștiinței acestuia. Evocă persoanei a care magnetizatorul se gândește, le descrie cu exactitate, fără să le fi văzut vreodată, folosește limbajul științei cu savanții și pe cel al imaginației cu poeții. Descoperă magdile și le ghicește remediile, dă adesea sfaturi înțelepte, suferă cu cel care suferă și scoate uneori dinainte un țipăt dureros, anunțând viitoarele necazuri. Aceste fapte cei iudate dar incontestabile ne obligă să conchidem că există o viață comună pentru toate sufletele sau cel puțin un reflector comun al tuturor imaginilor și a tuturor memoriilor în care ne putem vedea unii pe alții, cum se întâmplă unei mulțimi care trece prin fața unei oglinzi. Acest reflector este lumina odică a cavalerului de Reichenha, este lumina noastră astrală, marele agent al vieții numit Ab și Mir de către evrei. Magnetismul dirijat de voința operatorului este Od, somnambulismul pasiv este Ob. Pithonisele din antichitate erau somnambulele îmbătate de lumina astrală pasivă. Această lumină, în cărțile noastre sacre se numește spiritul lui Python pentru că în mitologia greacă șarpele Python este imaginea ei alegorică. Ea este reprezentată, de asemenea, în dubla acțiune de șarpele caducelului. Șarpele din dreapta este Od, cei din stânga Eslcob, iar la mijloc, în vârful bastonului hermetic, strălucește globul de aur care reprezintă pe aur sau lumina echilibrată. Od reprezintă viața liber dirijată, Ob reprezintă viața fatală. Iată de ce legislatorul ebraic zice, vai de cei care ghicesc prin Ob, căci ei evocă fatalitatea, ceea ce este un atentat împotriva providenței lui Dumnezeu și împotriva libertății omului. Există, firește, o mare diferență între șarpele Python care se târăște în noroiul rămas în urma potopului și pe care soarele îl străpunge cu săgețile lui. Există, spuneam, o mare diferență între acest șarpe și cel care se încolăcește în jurul bastonului lui Esculap, tot așa cum șarpele ispititor din paradis diferă de șarpele de Aramo care vindecă bolnavii în deșert. Acești doi șerpi opuși reprezintă, într-adevăr, forțele contrare care pot fi asociate, dar care nu trebuie niciodată confundate. Sceptrul lui Hermes, despărțindu-i, îi împacă și îi într-un anumit fel îi reunește. Astfel, pentru ochii pătrunzători ai științei, armonia rezultă din analogia contrarilor. Dreichenbach, Les Phenomenes Vdicues, Pecea Cornac, 1904, in 8. Nota editorului. Necesitate și libertate, acestea sunt cele două legi esențiale ale vieții, două legi care nu fac decât una, pentru că sunt indispensabile una alteia. Necesitatea fără libertate ar fi fatală, precum libertatea privată de freul necesar ar deveni smintită. Dreptul fără datorie, aceasta este nebunia. Datoria fără drept ar fi numai servitute. Tot secretul magnetismului constă în guvernarea fatalității obului prin inteligența și puterea odului pentru a crea echilibrul perfect al aerului. Când un magnetizator, lipsit de echilibru și supus patimilor care îl stăpânesc, vrea să-și impună acțiunea luminii fatale, el seamănă unui om cu ochii legați, urcat pe un cal orb, căruia îi se dă pinteni să alerge într-o pădure plină de râpei și prăpăstii. Ghicitorii,
Cei care dau în cărți, somnambulii nu sunt decât halucinați care ghicesc prin ob. Paharul de apă al hidromanției, cărțile lui Eteila, liniile din palmă etc. produc la clarvăzător un fel de hipnotism. Acesta își vede consultantul în reflexele imenselor sale dorințe sau ale unei imaginații desfrânate, și cum el însuși este un spirit fără har și fără noblețea voinței, ghicește nebunile, sugerând chiar unele și mai mari, ceea ce este, de altfel, pentru el, condiția succesului. Un ghicitor în cărți care ar propovădui cinstea și bunele moravuri și ar pierde pe loc clientela lui de femei întreținute și fete bătrâne isterice. Cele două lumini magnetice ai putea să se numească una lumina vie, cealaltă lumina moartă, una fluidul astral, cealaltă fosforul spectral, una flacăra verbului, cealaltă fumul viselor. Pentru a-i magnetiza fără pericol, trebuie să existe în tine lumina vieții, adică trebuie să fii un om înțelept și drept. Cel care este sclavul patimilor sale nu magnetizează, ci fascinează, dar radiația fascinației mărește în jurul lui cercul vârtejului său. Multiplicându-și farmecele, își slăbește din ce în ce mai mult voința. Aceasta seamănă unui păianjen care moare de osteneală, prins în propria lui plasă. Până acum omul a cunoscut imperiul suprem al rațiunii. El confunda rapunea cu raționamentul particular și aproape întotdeauna eronat al fiecăruia. Totuși, domnul de la Paliscle spunea, cel care se înșeală nu se află în domeniul adevărului, adevărul fiind în mod precis contrariul erorilor noastre. Indivizii și masele pe care nu le guvernează adevărul sunt sclavii fatalității care creează opinia și opinia este regina lumii. Oamenii vor să fie dominați, zăpăciți, târâți. Manie patim li se par mai frumoase decât virtuțile și cei cărora li se spun oameni mari sunt adesea niște mari smintiți. Cinismul lui Diogene le place tot așa cum le place șarlatanismul lui Empedocle. N-ar admira pe nimeni mai mult decât pe Ajax și Campaneu, dacă Policup n-ar fi un nebun și mai furios. Piram și Thisbe care se ucid unul pe altul sunt modelul lor de amanți. Autorul unui paradox este sigur că va deveni faimos. În zadar e condamnat Erostrat la uitare, din ciuda și invidie, numele lui e atât de frumos prin demență că depășește mânia lor, impunându-se etern amintirii. Nebunii sunt deci magneți zeil mai mare decât sau mai degrabă fascinaturi, ceea ce face nebunia contagioasă. Neștiind să măsoare ceea ce e mare, se îndrăgostesc de ceea ce este ciudat. Copiii care nu știu încă să meargă vor să fie luați în brațe și purtați. Nimeni nu iubește mai mult turbulența decât impotenții. Incorporate capacitatea de a simți plăcerea naște pe Tiberiu și Mesalina. Ștrengarul Parisului, hoinărind pe marile bulevarde, visează să fie cartoche și râde din toată inima văzându-o pe Telemac ridiculizat. Când creștinismul s-a impus lumii prin fascinația martiriului, un mare scriitor al acelui timp formuie gândirea tuturor exclamând, punct pentru că e absurd. Nebunia crucii, cum o nurneșle Sfântul Pavel însuși, invada Iunea fără să mai poată fi oprită. Se ardeau cărțile înțelepților și Sfântul Pavel îl preceda la Efes pe ornar, se dărâmau templele, minunile lumii și idolii, capodopere de Ana. Erau cu toții posedați de gustul morții și voiau să despoie existența prezentă de luate podoabele pentru a se putea despărți de viață. Dezgustul în fala realității însoțește întotdeauna iubirea pentru vise, cum soniel telus dam cacli auspicio. Spune un celebru mistic literalmente, cât de urât devine pământul când privesc cerul. Cum adică? Ochiul tău rătăcind în spațiu murdărește pământul, doica ta. Dar, dacă te-ai muta pe soare, dezgustul tău ar mânji curând și soarele. Cerul ar fi mai curat dacă ar fi gol. Și nu e minunat să un contemp pentru că ziua dă lumina, iar noaptea strălucește de multitudinea pământurilor și a sorilor. Cum pământul splendid, pământul cu oceanele imense, plin de copaci și hori se transformă pentru tine în gunoi pentru că ai vrea tu să te azvârli în goi. Nu e nevoie să te deplasezi numai pentru atât, crede-mi. Golul e în mintea și inima ta. Tu e asterisc mai mic decât, mai mare decât asterisc TK. Iubirea de vise aduce atâta durere în visurile de iubire. Iubirea, așa cum ne dăruiește natura, este o minunată realitate, numai orgoliul nostru maladiv vrea ceva mai mult decât natura.
De aici vine nebunia isterică a celor neînțeleși. Gândirea Barlotel se transforma fatal în capul lui Warder, ca și cum ar fi trebuit să ia forma brutală a unui glonț. Iubirea absurdă are drept deznodământ sinuciderea. Bară iubirea adevărată, iubirea naturală, este miracolul magnetismului, este înlănțuirea celor doi șerpi ai caduceului. Pare să se producă prin fatalitate, dar se produce prin rațiunea supremă care o face să uneze legile naturii. Fabula povestește că Tiresias, despărțând cei doi șerpi care se împreunau, a stârnit mânia lui Venus, care a transformat într-un androgin, ceea ce i-a anulat puterea sexuală. Apoi Zeifa mânioasă a mai lovit odată orbindu pentru că el atribuia femeii ceea ce aparținea în principiu bărbatului. Tiresias era un ghicitor care profetiza prin lumina moartă. Astfel, prezicerile lui anumiți și păreau chiar să determine nenorocirile. Alegoria conține și rezumă toată filosofia magnetismului pe care tocmai vi l-am dezvăluit. Capitolul I. Răul. Răul, și atât cât are realitate, este afirmație dezordinijor. În prezența ordinii eterne, dezordinea este esențialmente tranzitorie. În prezența ordinii absolute, care este voința lui Dumnezeu, dezordinea este relativă. Afirmația absolută a dezordinii și a răului este deci esențialmente minciuna. Absoluta a răului este negarea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este rațiunea supremă și absolută a binelui. Răul, în ordine filosofică, este negarea rațiunii. În ordine socială este negarea datoriei. În ordine fizică este rezistența la legile inviolabile ale naturii. Suferința nu este un rău, este consecința și aproape întotdeauna leacul răului. Nimic din ceea ce este natural inevitabil nu poate fi rău. Iarna, noaptea, moartea nu sunt rele. Acestea sunt tranziții naturale de la o zi la alta, de ea toamnă la primăvară, de la o viață la altă viață. Proudhon a spus, Dumnezeu este răul, ca și cum ar fi zis, Dumnezeu este diavolul, pentru că diavolul este considerat în general, un geniu al răului. Să întoarcem propoziția, ea ne va da formula paradoxală, diavolul este Dumnezeu sau, cu alte cuvinte, răul este Dumnezeu. Dar, firește, vorbind astfel, regele logicienilor pe care am citat nu înțelegea sub numele de Dumnezeu personificarea ipotetică a binelui. Ei se gândeau Dumnezeul absurd, creat de oameni și, explicându-i astfel gândirea, vom spune că avea dreptate căci diavolul este caricatura lui Dumnezeu și ceea ce numim rău este binele prost definit și prost înțeles. Nimeni nu poate iubi răul pentru rău, dezordinea pentru dezordine, încălcarea legilor ne place pentru că făcând-o ni se pare că suntem. Deasupra legilor, bară oamenii nu sunt făcuți pentru legi, ci legile sunt făcute pentru oameni. Spunea Iisus, cuvinte îndrăznețe pe care preoții timpului le-au considerat, probabil, subversive și lipsite de pietate, cuvinte de care orgoliul uman poate cu ușurință abuza. Ni se spune că Dumnezeu nu are decât drepturi și nici o datorie pentru că este cel mai puternic și aceste cuvinte sunt și ele lipsite de pietate. Noi datorăm totul lui Dumnezeu, îndrăznim să adăugăm Dumnezeu nu ne datorează nimic, contrariul ce adevărat. Dumnezeu, care este infinit mai mare decât noi, contractează, aducându-ne pe lume, o imensă datorie. El a săpat prăpastia slăbiciunilor omenești și tot el trebuie să o umple. Lașitatea absurdă a tiraniei lumii vechi ne-a lăsat moștenire fantoma unui Dumnezeu absurd și laș, acel Dumnezeu care face mihuni pentru a forța ființa finiu să fie infinită în suferință. Să presupunem o clipă că unul dintre noi a putut să creeze o efemeriadă și că i-a zis fără ca aceasta să o poată auzi, creatura mea, adoră-mă. Bietul gândăcel a zburat fără să se gândească la nimic, a murit la sfârșitul zilei și un necromant i-a spus omului că vărsând peste ea o picătură din sângele lui o va putea reînvia. Omul se înțeapă, eu așa aș fi făcut în locul lui și iată efemeriadă reînviată. Dar o va face oare? Ceea ce va face, vă spun exclamă un bară oblică inversă credincios fanatic. Cum efemeriadă în prima ei viații a avut mintea sau prostia de a o adoră, el va aprinde un rug înfricoșător și va arunca efemeriadă regretând doar de a nu-i fi putut conserva veșnic viața pentru ca ea să ardă vesnic hai va spune toată lumea, nu există nebuni atât de furioși încât să fie atât de iași, atât de răi.
Vă cer iertare, creștini, omul în chestiune n-ar putea să existe, sunt de acord, dar există numai în imaginația voastră, ne grăbim să o mărturisim, unul mai crud și mai laș. Acesta este Dumnezeul vostru așa cum un explicați voi și despre acesta Prudbon a avut de 1000 de ori dreptate să spună, Dumnezeu este răul. În acest sens, răul ar fi afirmația mincinoasă a unui Dumnezeu rău și acest Dumnezeu ar fi diavolul sau cumătrul lui. O religie care ar aduce, drept balsam pentru rănile umanității o asemenea dogmă, ar otrăvi un loc să o vindece, având drept rezultat abrutizarea spiritului și depravarea conștiințelor. Propaganda făcută în numele unui asemenea Dumnezeu s-ar jumta numi magnetismul răului. Rezultatul minciunii este nedreptatea din nedreptate se naște inechitatea care produce anarhia statelor și a indivizilor, dereglarea și moartea. Și minciuna ar putea exista dacă n-ar evoca în lumina moartă un fel de adevăr spectral. Ei toți mincinoșii din lume se înșală în primul rând, pe ei înșiși, luând noaptea drepții. Anarhistul se crede liber, hoțul se crede abil, libeninul crede că se amuză, despoluica o prima înseamnă a domni ce ar trebui pentru a distruge răul de pe pământ 1. Un lucru foarte simplu în aparență, să luminezi e proști și pe râc, dar aici orice bunăvoință se lovește de un zid și orice putere eșuează. Răii și proștii nu vor să se lase luminați. Ajungem la acea perversitate secretă care pare să fie rădăcina răului, gustul dezordinii și dragostea pentru eroare. Pretindem, în ceea ce ne privește, că această perversitate nu există cel puțin liber consimțită și voită. Ea nu este altceva decât o trăvire a voinței prin forța desfătătoare a erorii. Aerul respirabil se compune, după cum se știe, din hidrogen, oxigen și azot. Oxigenul și hidrogenul corespund luminii vii, azotul luminii moarte. Un om cufundat în azot nu poate nici să respire, nici să trăiască. Tot la fel, un om sufocat de lumina spectrală nu poate face uz de voința liberă. Nu în atmosferă se manifestă marele fenomen al luminii, ci în ochii alcătuiți pentru a vedea. Într-o zi, un filosof al școlii pozitiviste, domnul Littrck, dacă nu mă înșel, spunea că imerisitatea nu este decât o noapte nesfârșită, punctată aici, colo de câteva stele. Adevărat, i-a răspuns cineva, pentru ochii noștri care nu sunt făcuți să perceapă altceva decât lumina soarelui. Dar ideea acestei lumini nu ne apare oare în vis, în timp ce pe pământ întuneric și ochii noștri sunt închiși. Ei este lumina sufletului cum se vede și în gândire. Întunericul ochilor există pentru niște ochi altfel dispuși. Și dacă ochii n-ar exista, am avea conștiința nopții. Pentru orbi nu există nici soare, nici stele, și dacă ne acoperim ochii ne orbim de bunăvoie. Perversitatea simțurilor noastre ca și a facultăților sufletului este rezultatul unui accident sau al unui prim. Lasă conduși, să fie îngrădiți. Dar dacă răstoarnă gardurile, atunci aceștia nu sunt numai niște orbi, sunt niște alienați periculoși și e mai bine să îi lași să piară dacă nu-i poți ține închiși. Edgar Allan Poe ne povestește o istorioară nostimă petrecută într-o casă de nebuni, unde bolnavii reușiseră să pună mâna pe infirmieri și gardieni și să îi închidă în celulele lor, după ce i-au legat ca pe niște fiare, lată-i triumfând în apartamentul medicului, bând din vinul instituției și felicitându-se reciproc pentru frumoasa lor ispravă, în timp ce ei se aflau la masa. Prizonierii își rup lanțurile și năvălesc peste cu ciomegele. Erau furioși împotriva bieților nebuni și într-un fel îndreptățiți prin torturile smintite la care fuseseră supuși. Aceasta este istoria revoluțiilor moderne. Nebunii, triumfând prin număr, constituind majoritatea, îi închid pe înțelepți și îi tratează ca pe niște animale sălbatice. Curând închisorile se deschid și înțelepții de ieri, înnebuniți de suferința, ies urlând și răspândind teroarea. Dacă lumea încearcă să le impună un Dumnezeu fals, ei țipă că nu exista niciun fel de Dumnezeu. Atunci indiferenții deveniți curajoși de prea multă frică se coalizează pentru a-i reprima pe nebunii furioși, inaugurând domnia imbecilității. După cum am văzut că s-a mai întâmplat. Până la ce punct oamenii sunt responsabili de aceste oscilații și neliniști care produc atâtea crime, unde se află gânditorul care ar îndrăzni stil de o spună, este disprețuit, marat și canonizat Pius al V-lea. Adevărat ca teribilul ghislier nu-și ghilotina adversarii. Ardea.
Pius al V-lea era un om auster și un catolic convins. Marat împingea dezinteresul până la sărăcia cea mai cruntă. Amândoi erau oameni cinstiți, dar și nebuni ucigași, fără să fie demenți. Când nebunia criminală întâlnește complicitatea unui popor, ea devine aproape o rațiune teribilă, iar când mulțimea, nu de bară abuzată, ci înșelată în idealurile ei reneagă șir și abandonează eroul, învinsul este în același timp martir și țap ispășitor. Moartea lui Robespierre este la fel de frumoasă ca și cea a lui Ludovic al XVI-lea. Admir sincer pe acel înfricoșător închizitor care, masacrat de albigenzi, scria pe pământ cu sângele lui, înainte de a-și da sufletul, Credo in unum Deum. Războiul este un rău? Da, fără îndoială căci este oribil. Dar este un rău absolut. Războiul este o muncă generatoare de națiuni și civilizații. Cine este responsabil pentru un război? Oamenii. Nu, ei sunt victimele. Cine atunci? Îndrăznim să spunem că Dumnezeu? Întrebați-o pe contele Joseph de Maistre. El vă va spune de ce sacerdoții au consfințit lancea și cura există ceva sacru în slujba sângeroasă a călăului. Răul este umbra. Este refuzul binelui, să mergem până ea capăt și să spunem că este binele negativ. Răul este rezistența care întărește efortul binelui. Iată de ce Iisus Hristos nu se temea să spună, ți-ar venit să aduc sabă există monștri în natură, așa cum există greșeli de tipografie într-o carte. Ce dovedește aceasta? Că natura ca și tipografia sunt instrumente oarbe pe care inteligența le dirigează. Dar, îmi veți spune, un bun meșter poate corecta eroarea. Da, firește și în natură la aceasta servește progresul. Dumnezeu, dacă mi se permite comparația, este directorul imprimeriei, iar omul este meșterul lui Dumnezeu. Preoții au afirmat întotdeauna că flagelurile se datoresc păcatelor oamenilor și e adevărat pentru că știința a fost dată oamenilor pentru a prevedea și a preveni flagelurile. Dacă, așa cum se pretinde, holera se răspândește din putrefacția cadavrelor adunate la gura gangelui, dacă foamea e din vina jefuitorilor, dacă ciuma se datorează murdăriei, dacă războiul e prilejuit adesea de un orgoliu stupid al regilor și de turbulența popoarelor, atunci oare nu răutatea sau mai degrabă prostia oamenilor este cauza flagelurilor? Se spune că ideile plutesc în underscore, dar se mai poate spune, pe bună dreptate, că viciile se află și ele tot acolo. Orice corupție produce putrefacții și orice putrefacție și are maiazmă ci specifică. Aerul din jurul bolnavilor este morbid, iar ciuma morală și aerul din jurul ei este și el contagios. O inimă ciristită se simte bine în societatea oamenilor cum se cade. Strânsă și suferindă, se înăbușă în mijlocul ființelor vicioase. Capitolului Solidaritatea în rău. În cartea sa despre mișcarea perpetuă a sufletelor, marele rabin Isaac Luria spune că trebuie să folosim cu mare vigilență ora care precede somnul. În timpul somnului, într-adevăr, sufletul își pierde pentru un timp viața individuală pentru a se cufunda în lumina universală care, așa cum am mai spus, se manifesta prin două curente contrarii. Ființa care adorme se abandonează îmbrățișărilor șarpelui lui Esculap, al șarpelui vital și regenerator sau se lasă legat în nodurile otrăvite ale hidosului Python somnuleste. 0 baie în lumina vieții sau în fosforul morții. Cel care adorme cu gânduri de dreptate se scaldă în meritele celor drepți, dar cel care cade în somn cu gânduri de ură sau minciună se scaldă în marca moartă în care se varsă putreziciunea celor ai. Noaptea veste ca și iarna, ocrotește și pregătește semințele dacă semănăm neghina, nu vom culege grâu. Cel care adorme în impietate, nu se va trezi în binecuvântarea divină. Se spune eu noaptea e un sfetnic bun. Da, fără îndoială. Bună sfătuitoare pentru cei drepți underscore, funestă impulsiune pentru cei rău. Acestea sunt doctrinele lui Rabbi Isaac Luria 1. Un Isaac Luria, Mile des Revolutions de SMS. PCH Cornat. 905,18. Niha, editorului. 13. Nu știm până la ce punct trebuie să admitem această influență reciprocă a ființelor cufundate în somn și dirijate astfel prin atracții involuntare, încât bunii îi ameliorează pe cei buni iar răii încurajează pe cei care le seamănă.
Ar fi mai mângâietor să ne gândim că blândețea celor drepți se răsfrânge asupra celor răi pentru a calma și că tulburarea celor răi nu are niciun efect asupra sufletelor celor drepți. Sigur este doar că gândurile rele agită somnul și fac în consecință neodibnitor, în timp ce o conștiință curată își plimbă sângele, răcorindu-se și odihnindu-se în somn. Este foarte probabil, totuși, ca reflexul magnetic determinat în timpul zilei de obiceiuri și voință să nu dispară în timpul nopții. Martore sunt visele în care ni se pare adesea că acționăm urmând impulsurile noastre cele mai secrete. Ești tocmai acela care impune discreție chiar visurilor sale, a cucerit cu adevărat virtutea castității. Toate astrele sunt magnetice și toți magneții celești acționează și reacționează unii asupra altora în sistemele planetare, în grupurile de universuri și în toată imensitatea. Tot așa se întâmplă și cu ființele vii de pe pământ. Natura și forța magneților este determinată prin influența reciprocă a formelor asupra forțelor și a forțelor asupra formelor. Nevoie să ne gândim și să reflectăm serios la toate acestea. Frumusețea care este armonia formelor e însoțită întotdeauna de o mare putere de atracție, dar există frumuseți discutabile și suspecte. Există frumuseți convenționale, conforme anumitor gusturi și anumitor pasiuni. Se aflase la curtea lui Ludovic al XV-lea că Venus din Milo avea talia groasă și piciorul mare. În Orient, sultanele favorite sunt obeze, jar în regatul Siam se cumpăra femeia în raport cu greutatea ei. Bărbații nu sunt mai puțin dispuși să facă nebunii pentru o frumusețe reală sau imaginară care tubugs sunt deci forme care ne vrăjesc, exercitând asupra rațiunii noastre imperiul forțelor fatalității. Dacă gusturile noastre sunt depravate, ne vom îndrăgosti de frumuseți imaginare care sunt în realitate și curățenii. Romanilor din perioada decadenței le plăceau fruntea teșită și ochii batracieni ai Mesalinei. Fiecare își face aici pe pământ paradisul lui. Paradisul ființelor depravate este întotdeauna un infern. Dispozițiile voinței dau valoarea actelor. Voința determină finalul a ceea ce ți-ai propus, și întotdeauna scopul dorit și realizat de imurai. Operei ghilimele pe operele noastre ne va judeca Dumnezeu, spune Evanghelia, și nu, după faptele noastre. Faptele își pregătesc, încep, continuă și, ți le săvârșesc opera, ele sunt bune dacă opera este bună. Când faptele sunt rele și operele sunt rele. Nu vrem să spunem aici că scopul scuză mijloacele, ci doar că un scop onest fi necesită și mijloace cinstite care acordă valoarea actelor cele mai indiferente ale naturii. Ceea ce apliră objaj, faceți, și îndemnați în curaj și își să-i facă dacă principiul este fals, dacă scopul este necinstit. Toți cei care gândesc ca voi vor acționa ca și cum ați face-o voi înșivă în locul lor, și dacă vor reuși veți zice că bine au făcut. Dacă faptele voastre par să aparțină unui om cinstit în timp ce scopul este cel al unui bar scelerat, faptele devin și ele necinstite. Rugăciunea unui ipocrit este mai lipsită de pietate decât blasfemiile unui necredincios. În două cuvinte, tot ceea ce se face pentru nedreptate este nedrept. Tot ceea ce se face pentru mai mic decât dreptate este drept și bun. De am spus că ființele umane sunt magneți care acționează unii asupra altora. Această atracție magnetică, naturală mai întâi, determinată apoi în modalitatea ei de obiceiurile voinței, grupează oamenii pe falange și serii, altfel, poate, decât bănuia Fourier. Acesta era îndreptățit să spună că atracțiile sunt proporționale cu destinele, dar nu avea dreptate când nu făcea distincția între atracțiile faule și cele factice. El mai credea că cei răi sunt neînțeleși societății, când, dimpotriva, ei sunt cei care nu înțeleg societatea și nu vor să o înțeleagă. Ce au căutat în falansterul lui oameni a căror atracție proporțională, după părerea lui, cu destinul lor, era să-i tulbure și să-i destrame falansterul. În cartea noastră, intitulată La Science des Esprits, am făcut clasificarea celor buni și a celor răi după tradițiile cabalistice. Câțiva lectori superficiali se pot întreba, de ce aceste nume și nu altele? Ce spirit coborât din cer, ce suflet ivit din abisuri a putut revela secretele ierarhiei din cealaltă lume? Totul nu este decât etnii rău, fariteză și, acestea fiind zise, lectorii aceștia stil dau înșelat. Clasifica ghilimele arbitrară și dacă 1909 se vedea pagina
131. Nota editorului. 15. Bănuim existența unor spirite în cealaltă lume este pentru că ele există și himea de aici. Anarhia, prejudecata, obscurantismul, răul, jnecbitatea, jurajul sunt opuse înțelepciunii, autorității inteligente și onoarei unătății și dreptății. Numele ebraice Kether, Chokmah, Binah, Tbamiecl, Chaigidel, Satariel etc. opuse lui Hajot Hakados, Ophanim, Aralim etc. nu înseamnă altceva. Așa se întâmplă cu toate cuvintele mari și cu toți termenii obscuri ai dogmelor vechi și moderne. În ultima analiză, regăsești întotdeauna principiile eternei și incoruptibilei rațiuni. Este evident, este sigur că mulțimile nu sunt coapte încă pentru domnia rațiunii și că cei mai nebuni și mai vicleni le rătăcesc rând pe rând prin credințe oarbe. Și dacă e vorba despre nebunie, găsesc un socialism mai autentic în Loyola decât la Proudhon. Proudhon afirmă că ateismul este o credință cea mai rea dintre toate, e adevărat, și iată de tildă ce și-o însușește. El afirmă că Dumnezeu reprezintă răul, că ordinea socială este anarhie și că proprietatea este furt. Ce societate este posibilă cu asemenea principii? Societatea lui Isus este stabilită poate pe principii contrare sau pe erori contrare, dar ea subsistă de mai multe secole și este destul de puternică încă pentru a ține piept vreme îndelungată partizanilor anarhiei. Ea nu este echilibrantă, e adevărat, dar știe să arunce în balanță greutăți mai importante decât cele ale prietenului nostru Proudhon. Oamenii sunt solidari în rău mai mult decât își pot imagina. Un om ca Proudhon naște un tip precum Veuilot. Cei care au aprins rugurile din Constanța s-au răspuns probabil în fața lui Dumnezeu pentru masacrele lui Jean Ziscă. Protestanții sunt responsabili de masacrele din noaptea Sfântului Bartolomeu pentru că sugrumaseră catolici. Poate că în realitate Marat I a ucis pe Robespierre, tot așa cum Charlotte Corday a determinat executarea prietenilor ei girondini. Doamna Du Barry, târâtă la abatorul național, ca o vită răgând și trăgându-se înapoi, nu-și imagina că avea de ispășit moartea lui Ludovic al XV. Căci, adesea cele ai mari crime ale noastre sunt cele pe care nu je underscore. Când Marat zicea că e de datoria umanității să verse un pic de sânge pentru a împiedica o vărsare mai mare, el împrumuta maxima, ghiciți de la cine? De la blândul și piosul Fenelon. Acum câtva timp au fost publicate scrisorile inedite ale doamnei Elizabeth. În una din aceste scrisori, Angelica prințesă declara că totul este pierdut dacă regele nu are curajul să sacrifice 3 capete. Care, nu ne spune, poate cel al lui Philip d'Orléans, al lui Lafayette și al lui Mirabeau. Capul unui prinț din familia Ci, at unui om cinstit și al unuia foarte mare. Ce importanță are că Dulcie prințesă cerea 3 capete? Mai târziu, Marat va cere 300.000. Între înger și demon nu era decât o diferență de câteva zerouri. Capitolul IV. Lanțul dublu. Acest lanț există sub 2 forme, dreaptă și circulară. Plecând din același centru, el intersectează nenumărate circumferințe prin nenumărate raze. Lanțul vertical central este lanțul de transmisie. Lanțul circular este, mai mic decât, articip underscore, de difuziune, de comuniune jaf religie. Așa se formează acea roată compusă din mai multe roți care se învârt unele în interiorul celorlalte, pe care o vedem arzând în viziunea lui Ezechiel. Punctul central este alb într-o parte și negru în cealaltă. De partea neagră se leagă șarpele negru, de partea albă se leagă șarpele alb. Punctul central reprezintă Hberu Arbștjujnijuv, iar în partea neagră începe păcatul originar. În partea întunecată începe curentul fatal, de partea albă se leagă mișcarea liberă. Punctul central poate fi reprezentat alegoric de lună, iar cele 2 forțe prin 2 femei, una albă, cealaltă neagră. Femeia neagră este Eva căzulă în păcat, este forma pasivă, infernala Hecate care poartă cornul lunii pe șfrimte. Femeia albă este Maia sau Vlaria care ține sub underscore cornul lunii și capul șarpelui negru. Nu putem să explicăm mai clar căci ajungem la leagănul tuturor dogmelor. Acestea redevin în ochii noștri niște prunci și ne temem să nu le rănim. Dogma păcatului originar, oricum ar fi interpretat, presupune preexistența sufletelor noastre, dacă nu în viața lor terestră,
cel puțin în viața universală. Dacă poți păcătui fără să știi tot așa, în viața universală, ar trebui să fii salvat, dar acesta este un alt mare arcarp. 18. Lanțul asterisc spița rățâc lanțul de transmisie face generațiile solidare în așa fel încât părinții sunt pedepsiți prin copiii lor pentru ca prin suferințele copiilor părinții să poată fi salvați. Iată de ce, urmând legenda dogmatică, Hristos a coborât în infern de unde, smulgând barele de fier și porțile de arma, s-a ridicat la cer lărând după el captivitatea sufletului. Și viața universală strigă, Osana, căci a sfărâmat o preliște a morții. Ce înseamnă toate acestea? Să îndrăznim să explicăm, putea vom ghicie sau înțelege. Vechii hierofanți greci reprezentau, de asemenea, cele două forțe figurate prin cei doi șerpi sub forma a doi copii luptând unul împotriva altuia încercând să-și smulgă un glob de la picioare sau de pe genunchi. Acești doi copii erau Eros și Anteros, Cupidon și Hermes, iubirea pasională și iubirea înțeleaptă, lupta lor eternă ținea lumea în echilibru. Dacă nu admitem că am existat personal înaintea nașterii noastre pe pământ, trebuie să înțelegem prin păcatul originar o depravare voită a magnetismului uman la primii noștri părinți care ar fi rupt echilibrul lanțului, dând o funestă predominanță șarpelui negru, curentului astral al vieții moarte și vom suporta consecințele precum acei copii născuți rahitici din pricina viciilor părinților lor care îi spășesc greșii ce nu le-au comis. Suferințele atroce ale lui Isus și ale martirilor, penitența excesivă a sfinților au avut poate drept scop contrabalansarea acestei lipse de echilibru, ireparabilă de altfel, trebuind să antreneze în cele din urmă autodistrugerea lumii. Harul ar fi șarpele alb sub forma unei porumbițe sau a unui miel, curentul astral al unei vieți încărcate de meritele Mântuitorului sau ale sfinților. Ulau ispititonil fiurentul astral a morții, șarpele negru al tuturor cerimelor umane, plin de solzii gândurilor rele, înveninați de toate murdarele lor dorințe, într-un cuvânt magnetismul răului. Ori între bine și rău conflictul este etern, fără reconciliere. Răul este pentru totdeauna reprobat, condamnat la chinurile care însoțesc dezordinea și, totuși, încă din copilăria noastră nu încetează să ne solicite și să ne atragă spre el. Tot ceea ce poezia dogmatică afirmă despre regele Satan se explică perfect prin acel îngrozitor magnetism, cu atât mai teribil cu cât este mai fatal, dar cu atât mai puțin de temut în fața virtuții pe care o poate atinge și care cu ajutorul harului are certitudinea că îi va rezista. Capitolul Tenebrele exterioare. Am afirmat că fenomenul luminii fizice se dezvăluie și se desăvârșește numai în ochii care o vad. Adică vizibilitatea nu există pentru noi fără simțul văzului. Așa se întâmpla și lumina intelectualii, ea nu există decât pentru inteligențele capabile să o vadă. Ește fumina interioară în afara căreia nu exista decât tenebrele exteriorului unde după cuvântul lui Hristos, se vor auzi veșnic plângerea și scrâșnetul dinților. Dușmanii adevărului seamănă aceior copii îndărătnici care răstoarnă și sting luminile pentru a striga și a plânge mai tare în întuneric. Evărat este atât de inseparabil de bine că orice faptare liber consimțită și săvârșită fără împotrivirea conștiinței, stinge lumina, sufletului nostru și ne arunca în tenebrele exteriorului. Aici se află escânții jiscatului de moarte. Păcătosul este figurat în fabula antică a lui Oedip care se sinucide după ce și-a ucis tatăl și ultragiat mama. Tatăl inteligenței umane este știința și mama este credinjal. În paradis există iarbjborele științei și tarborele vieții ajunța trebuie și poate fecunda credința. Fără ea, credința se epuizează în avorturi monstruoase și nu naște decât fantome. Credința este recompensa științei și scopul tuturor eforturilor sale. Fără credință știința avea 4 sfârșije, se îndoi de sine, căzând într-o descurajare profundă, transformată curând în disperare. 20. Astfel, pe de o parte, credincioșii care disprețuiesc știința ignorând natura și, pe de altă parte, savanții care jignesc respingând și doriruf să deftințeze sunt în mod egal țlușman luminși țărâncându-se care mai de care, unii și alții, în tenebrele lumii exterioare unde Prodhon și Veilot trec scrâșnind din dinți și făcându-și auzite vocile mai triste decât plânsul.
Adevărata credință nu poate fi în contradicție cu adevărata știință. Orice explicație a dogmei pe care știința o va demonstra ca fiind falsă trebuie respinsă și de credință. Nu mai suntem în epoca în care se spunea, cred pentru că e absurd. Acum trebuie să spunem, credo quia absurdum non credere 1. Știința și credința nu mai sunt două mașini de război gata să se înfrunte, sunt două coloane destinate să susțină frontonul templului păcii. Trebuie curățat aurul sanctuarului atât de aici mânjit de jegul sacerdotal, înstos spus, cuvintele dogmei sunt spirit și viață, iar materia nu are jici mei un amestec. Și tot el a spus, nu judecați ca să nu fiți. Asterisc. Judecați, pentru ca judecata pe care o veți face să se întoarcă împotriva voastră și ca să nu fiți măsurați cu aceeași măsură. Ce splendid elogiu înțelepciunii îndoiată, și ce proclamatie _libertății de conștiință. Într-adevăr, un lucru este evident pentru cel care ascultă de bunul simț. Dacă există o lege riguroasă, aplicabilă tuturor fără de care nu există salvare, această lege ar trebui promulgată în așa fel ca nimeni să nu poată spune că a auzit de existența ei. În această chestiune, o îndoială posibilă este o negare categorică și dacă un singur om înorojește existența unei legi, legea aceea nu este în niciun fel divină. Există două feluri de a fi cinstit. Să fie religia mai puțin importantă decât probitatea. Nu, fără îndoială, și de ax. Ea nu există decât religie în lume. Disidențele nu sunt decât aparențe. Dar ceea ce este întotdeauna oribil și lipsit de religie este fanatismul ignoranților. Religia adevărată este religia universală și iată de ce religia care se numește catolică poartă numele celei adevărate. Această religie, de altfel, posedă și conservă ortodoxia dogmei și ierarhia puteriot. Eficacitatea. Religia este în mod esențial o instituție a binefacerii. Biserica este casă de ajutor pentru dezmoșteniții filosofiei. Poți să o bagi în seamă, dar o poți ataca. Săracii care refuză să recurg la asistența publică nu au numai pentru atât dreptul de a o dezaproba. Omul care trăiește cinstit, 4 religie se privează el însuși de un mare ajutor, dar nu un gene dreptățește pe Dumnezeu. Darurile nu se înlocuiesc prin pedepse dacă sunt refuzate și Dumnezeu nu este un cămăiar care să-i oblige pe oameni să plătească ceea ce nu au împrumutat. Oamenii au nevoie de religie, religia nu are nevoie de oameni, bară cei care nu recunosc legea, vor fi punct în afara legii. Aici nu este vorba de legea naturală, ci de legea religioasă sau, mai exact, de prescripțiile sacerdotale. În afara acestor adevăruri atât de blânde, atât de curate, nu sunt decât tenebrele exteriorului unde plâng cei pe care religia neînțeleasă nu-i poate consola și unde sectarii plini de ură împotriva iubirii și scrâșnesc dințiunii împotriva altora. Sfânta Treza a avut într-o zi o viziune formidabilă. I se părea că în infern, zidită de vie între niște pereți vii care se strângeau din ce în ce mai mult, fără să reușească să o sufoce. Zidurile erau reale, puteau fi pipeite și ele ne fac să ne gândim la cuvântul amenințător al lui Hristos. Bară oblică inversă virgulă exterioare. Să ne închipuim un suflet care, din giră împotriva luminii se orbește pe sine ia Oedip. A rezistat tuturor atracțiilor vieții și viața 1. A respins ca și lumina iată un aruncat dincolo de atracția lumii și lumina. Anticele oracole ale lui Hermes. Susținând toate acestea, chiar împotriva papei, dacă e nevoie, suntem mai catolici decât papa și mai protestanți decât Luther. Adevărata religie se jumina iar formele religioase se multiplică adesea uminându-se de fosforul spectrul în tenebrele exterioare, dar forma trebuie respectată chiar ea sufletele care nu înțeleg gințul. Știința nu poate și nici nu trebuie să uzeze de represalii împotriva ignoranței. Fanatismul nu șlic de ce credința are dreptate, dar rațiunea, recunoscând că religia este necesară, știe perfect în ce și din ce cauză superstiția nu are dreptate.
Underscore creștină și catolică este bazată pe ogmaj haruș adică rafeți primit în detil de ați gune sfântului să dați tot în, dar bară oblică inversă. El și pentru orbii cei de bună voie care îi seamănă. Stă nemișcat în întuneric și suferă năbușindu-se veșnic în noapte. Îi se pare că totul a disparat în afara suferinței sale capabile să umple infinitul. O, durere! Să poți să înțelegi și să te încăpățânezi în idiotismul unei credințe amintite. Să fi putut iubi și să-ți amuțești inima. Oh! Oși măcar un minut numai de cea mai imperfectă bucurie și de cea mai trecătoare. Puțin aer, puțin soare, un clar de lună și o peluză de dansi, o picătură de viață sau chiar mai puțin decât o picătură, o lacrimă. Și eternitatea, implacabilă care îi răspunde, de ce vorbești despre lacrimi, tu cel care îi nu poți plânge? Lacrimile sunt rouă vieții și picurul sevei iubirii, tu te-ai exilat în egoism și te-ai zidit în moarte. Ah! Ați vrut să fiți mai sfinți decât Dumnezeu. Ah! I-ați râs în nas maicii voastre, castă și divina natură. Ah! Ați blestemat știința, inteligența și progresul. Ah! Ați crezut că pentru a trăi etern trebuie să simăni unui cadavru și să te usuci ca o mumie. Iată-vă așa cum singuri, v-ați făurit, bucurați-vă în pace de eternitatea pe care v-ați ales. Bieți, oameni, cei pe carchi numiți păcătoși și blestemați vă vor salva. Vom spori lumina, vom străpunge zidul, vă vom smulge inerției voastre, unii roi de iubiri sau, dacă vreți, belegiune de îngerfx același lucru, vă vor învălui și vă vor duce pe ghirlande de flori și în zadar vă veți zbate ca Mefistofel din frumoasa drama a lui Goethe 1. Împotriva voinței ioasle, a disciplinei și a fețelor voastre palide, veți retrăi, veți iubi, veți afla, veți vedea, și pe rainele ultimei mânăslin veți dansa cu noi hora deslănțuită a lui Faust. Fericiți cei care, în vremea lui Iisus, puteau plânge. Fericiți, acum cei care știu să râdă pentru că râsul este propriul omului, cum zice marele profet Rabelais, Mesia renașterii. Râsul este indulgență, râsul este filosofie. Cerul se luminează când râde el și marele arcan al atotputernicei divine nu e decât un surâs etern. Un papus, G. Le Faust ce bară ce goct he. Con un entairem xgie de faim, după tratiuterea lui Gerard de Nervul. Pe Arconac, 1920, in 16. Nota editorului. Capitolul V. Marele secret, înțelepciune, ioralitate o virtute, cuvinte respectabile je asupra cărora se poartă de secole dispute, fără a se ajunge la vreo înțelegere. Vreau să fiu înțelept, dar voi fi sigur cu de înțelepciunea mea atât timp cât voi crede că nebunii sunt mai fericiți decât mine sau chiar mai bucuroși. Trebuie să avem moravuri, dar suntem toi asemenea copiilor, moralitățile ne adorm. Și asta pentru că ni se face o moralitate stupidă, inconvenabilă naturii noastre. Ni se vorbește de ceea ce nu ne interesează și noi ne gândim la altceva. Virtutea este un lucru foarte important, numele ei înseamnă forță, putere. Lumea subsistă prin virtutea ei Dumnezeu, dar pentru noi ce? Este virtutea? Este o virtute să postești, slăbindu-ți mintea și, îngăibenindu-ți fața, să numim virtute naivitatea omului onest care se lasă despuiat de șmecheri. Este o ietute abstinentă de frica abuzului. Ce am crede despre un om care n-ar merge de frică să nu-și frângă picioarele? Jpita în toate este opusul nulității, indolenței și neputinței. Virtutea presupune acțiunea, căci, dacă se opune în mod obișnuit virtutea se lasă să se înțeleagă că nici ea nu este pasivă. Virtutea nu este numai forță, ci și rațiunea ce dirigează este. Uarește secretai virtuți înjaliți tuaității, și al vieții fie temporală fie eternă. Poate fi formulată astfel. Lef, R1. Huna, P. De a balansa forțele pentru a echilibra mișcarea. Echilibrul pe care îi căutăm nu este nemișcarea, ci acela care face mișcarea regulată. Nemișcarea înseamnă numai mai mic decât șuștildă este, viață virgulă. Acest echilibru motor este cel al naturii însăși. Natura, echilibrând forțele fatale,
producerea fizic sau chiar distrugerea aparentă pentru miul prost echilibrat. Omul se vindecă de relele naturii, știind să se sustragă printr-o folosire inteligentă a libertăților sale fatalității forțelor. Întrebuințăm aici cuvântul fatalitate. Pentru că forțele imprevizibile și neînțelese de omul prost echilibrat îi separă acestuia obligatoriu fatale. Natura le-a dotat pe animale cu o mulțime de instincte pentru a le asteri scrora, dar a făcut totul pentru ca omul neprevăzător să piară animalele. Trăiesc pe seama lor, ca să zicem așa, fără efort. Numai 5 murtebuie jămiețe să ia scipor, știința vieții este știința echilibrului. Moera la împăca știința cu religia, rațiunea cu sentimentul, energia cu blândețea, iată fondul acestui echilibra. Adc. Iejata forță în vâncăbije este forța fără violent. Oamenii violenți sunt oameni slabi și neprevăzători, ale căror eforturi se întorc întotdeauna împotriva lor înșiși. Afecțiunea violentă seamănă urii și aversiunii. Mânia violentă te dă orbește pe mâna dușmanilor. Eroii lui Homer, când se luptă între ei, se insultă pentru a se înfuria reciproc, știind bine că, după toate probabilitățile, cel mai furios din cei doi va fi învins. Înfierbântatul Ochelii era predestinat să moară tragic. El este cel mai mândru și mai curajos dintre greci și nu aduce decât dezastre concetățenilor lui. Cel care cucerește Troia este prudentul și răbdătorul Ulise, care se menaje întotdeauna și nu lovește decât atunci când e sigur de reușită. Ochelii este patima lui Răujise, este vmuta urmând această dimensiune trebuie să înțelegem înălțimea filosofică și morală a poemelor lui Homer. Autorul acestor poeme era fără îndoială un inițiat de prim ordin. Enat Magiev și arcanul, unic și incomunicabil, are drept obiect punerea puterii divine în serviciu. Voințe umanei pentru a ajunge la realizarea acestui arcan, e nevoie să știm ce avem de făcut, vrem ceea ce trebuie, să îndrăznim ceea îi se cuișnește și Ulise are împotriva lui zeii, elementele naturii, ciclopii, sirenele, pe circe fete, adică toate dificultățile și pericolele vieții. Palatul lui e invadat, soția e hăituită, bunurile pradă jafului, îi se jurase moartea, își pierduse tovarășii, vasele îi se scufundaseră, rămăsese singur în lupta împotriva nopții și a mării. Și singur îi înduplecă pe zei, scapă de pericolele mării, orbește ciclopii, înșală sirenele, o domesticește pe circe, își recâștigă palatul, își eliberează soția, îi ucide pe cei care îi juraseră moartea, pentru că voia să revadă și pe Penelopa, deoarece e oasă scage primejdie, fiindcă-ți îndrăznea când trebuie și datorită faptului că jăceaj atunci când nu era neapărat nevoie să vorbească. Dar, îmi vor spune dezamăgiți iubitorii de basme, aici nu e nicio magie. Nu există talismane, ierburi, rădăcini care să facă minuni. Nu există formule misterioase care deschid porți și fac să apară spirite. Să vorbim despre aceste lucruri și să amânăm pe altă dată comentariile despre Ulise. Voi știți, copii, pentru că, fără îndoială, copiilor trebuie să le răspund, dacă ați citit lucrările mele precedente, că eu am recunoscut eficacitatea relativă a formulelor, ierburilor și talismanelor. Dar e vorba de mijloace mărunte legate de miri mistere. Eu vă vorbesc acum de mari forțe morale, nu de instrumente materiale. Formulele aparțin riturilor de inițiere, talismanele sunt auxiliare magnetice, rădăcinile și ierburile țin de medicina oculta, chiar Homer însuși nu le disprețuia. Molly, Lotos și Nepenthes și-au locul lor în aceste poeme, sunt doar accesorii. Cupa lui Circe nu are nicio putere asupra lui Ulise, care, cunoscându-i efectele nefaste, renunță să mai guste din ea. Inițiatul posedă înalta știință a lor care nu se tem de vrăjitori. Persoanele care, recurgând a magia ceremonială, consultă ghicitorii, seamănă acelora care, multiplicându-și practicile devoțiunii, doresc sau speră să înlocuiască prin ea religia adevărată. Nu le veți mulțumi niciodată dându-le sfaturi înțelepte. Toate vă ascund un secret ușor de ghicit și care ar fi acesta: artnj, pasiune pe care rațiunea o condamnă și eu prefer rațiunea. Iată de ce vin să consult oracolul lipsit de mjnte,
pentru ca să-mi spună că trebuie să sper, să mă ajute să-mi adorm conștiința și să-mi ofere pacea inimii. Aceste persoane beau dintr-un izvor înșelător care, departe de a le potoli setea, le însetează și mai tare. Șarlatanul debitează oracole obscure, poți găsi în ele de toate și te întorci mereu după lămuriri. Mai vii și a doua zi, și peste încă o zi, revii mereu și așa fac cârtureresele avere. Gnosticii bazilidieni spuneau că sopbia, înțelepciunea naturală a omului, îndrăgostită de sine însăși, ca Narcis din fabulă, își întoarse ochii de la principiu, ei și se aruncă în afara cercului trasat de lumina pe care ei o numeau Pieroma. Singura atunci în întuneric, face sacrilegii pentru a naște lumina. Și, asemeni femei bolnave de scurgere din Evanghelie, ca și pierdea sângele care se transforma în monștri oribili. Cea mai periculoasă dintre toate nebunile este înțelepciunea coruptă. Inimile corupte otrăvesc întreaga natură. Pentru ele, splendoarea zilelor frumoase nu este decât o luminoasă plictiseală și toate bucuriile vieții, dispărute pentru sufletele lor moarte, se ridică în fața lor pentru a-i blestema, spunându-le asemeni spectrelor lui Rick Bardalila, disperă și mori. Marile entuziasme îi fac să surâdă, disprețuind, pentru a se răzbuna, iubirea și frumusețea, cu insolența lui Stenio și Rolon. Nu trebuie să te resemnezi acuzând fatalitatea, trebuie să lupți împotriva ei și să o învingi. Cei care cad în această bătălie sunt cei care nu au știut sau nu au vrut să triumfe. A nu ști este o scuză, dar nu o justificare, pentru ca se poate învăța. Tată, iartă-i pe ei că nu știu ce fac ghilimele virgulă exclama dându-și sufletul. Dacă nu ne-ar fi permis să nu știm, rugăciunea lui Iisus ar fi lipsită de adresă și Tatăl n-ar fi avut nimic de iertat. Când nu știu trebuie să ai dorința de a învăța, atât timp cât nu știi e periculos să îndrăznești, dar e bine întotdeauna să taci. Bară oblică inversă. Bară oblică inversă I. Bară oblică inversă. Bară oblică inversă și. Capitolul vil. Puterea care creează și care transformă. Voința est în mod esențial realizatoare. Noi putem iot ceea ce credem rezonabil să putem. În sfera sa de acțiune, omul dispune de atotputernicia lui Dumnezeu. El poate crește Rison. Această putere trebuie mai întâi exersată asupra lui însuși când vine pe iunie. Facultățile sale sunt un haos. Întunericul inteligenței îi acoperă abisul inimii, iar spiritul șovăie în incertitudini, ca și cum ar purtat pe valuri. Îi edita rațiunea, dar aceasta ce încă pasivă. El s-o activâși lui revine sarcina de a-și lumina fruntea în mijlocul valurilor și da, striga două puncte se facă lumina. Underscore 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 underscore. El își făurește o rațiune, o conștiință, o inimă. Legea divină va pentru el cum si o va fauri și întreaga natură va deveni cum și o va dori. Bară, veșnicia îi va cuprinde și stăpâni amintirea. El va spune spiritului, fii materie, și materiei, fii spirit, iar spiritul și materia îi se vor supune. Orice substanță se modifică prin acțiune, orice acțiune este dirijată bară oblică inversă jei de spirit, orice spirit urmează o voință și orice voință este determinată de o rațiune. Realitatea lucrurilor se afla în rațiunea lor, le-a fi aceasta rațiune a lucrurilor este principiul ceea ce este. Totul este forță și materie, spun ateii. Ca și cum mai spune despre carii că nu sunt decât hârtie și cerneală. Materia este auxiliarul spiritului, fără spirit ea n-ar avea nici o rațiune de a fi n-ar fi deloc. Transformare, sesizată numai de sufletele noastre se numește plăcere. Plăcerea este sentimentul unei acțiuni divine. A se hrăni înseamnă a crajmță și a transforma, la modul miraculos, substanțele moarte substanțelor de ce natura atrage sexele unul spre celălalt cu atâta farmec și beție, pentru că le poftește să participe la marea operă prin excelență, la opera unei eterne fecundități. Ce putem spune despre bucuriile cărnii? Carnea nu are tristeți, nici bucurii, ea este un instrument păsr.
Fiervăfri sunt coardele viorii prin care natura ne face să auzim și să simțim muzica voluptății și toate bucuriile vieții, chiar și cele mai tulburi. Ghilimele exclusivă a sufletului ce este frumusețea dacă nu amprenta sufletului în materie. Corpul lui Venus din Milo are nevoie de e carne pentru a ne încânta ochii și înălța gândul. Frumusețea femeii este imnul maternității. Forma dulce și delicată a sânului ne amintește fără încetare prima însetare a buzelor noastre. Am dorit să avem puterea de a-i înapoia în veșnice sărutări ce ea, bară oblică inversă ce a dăruit în soi că fuzium roare atonei de sunt tildensi îndrăgostiți. Despuiate de adorabila lor poezie, ce ne-ar mai inspira boțurile elastice și glandulare acoperite de o piele când brună, când albă, când trandafirie, și ce devenie fermecătoarele noastre emoții dacă mâna amantului, lipsită de tremur ar trebui să se înarmeze cu lupa fizicianului și scalpelul anatomistului. Într-o fabulă ingenioasă, Apuleius povestește cum un experimentator neîndemânatic, seducând servitoarea unei vrăjitoare pentru a-și procura o pomadă pregătită de stăpâna ei, încercase să se transforme într-o pasăre și nu reușise decât să dobândească înfățișarea unui măgar. I s-a spus că pentru a-și relua prima forma, ar fi fost de ajuns să mănânce trandafiri și el crezu mai întâi că îi va fi foarte simplu să o facă. Dar își dădu seama imediat că trandafirii nu sunt făcuți pentru măgari. De îndată ce încerca să se apropie de o tufă de trandafiri, era alungat cu lovituri de baston, îndurând toate chinurile din lume, nu reuși să se elibereze decât prin intervenția directă a divinității. Apuleius a fost bănuit că e creștin, iar legenda măgarului de aur a fost interpretată ca o critică voalată a misterelor creștinismului. Doritori să se înalțe ea cer, creștinii ar fi ignorat știința, cazând în robie unei credințe oarbe care le-a adus acuzație cel puțin, în primele secole, că s-ar închina unui cap de măgar. Sclavii unei austerități falale, nu se puteau apropia de frumusețile naturii figurate prin trandafiri. Plăcerea, frumusețea, natura ceaf și viața erau anatomizate de asprii și ignoranțiilor predicatori care mânau din urmă bietul măgar din Bethlem. Atunci Evul Mediu inventă româniși trandafirului. Atunci inițiații în științele antichității, doritori să recucerească trandafirul fără a abjura crucea, reuniră cele două imagini, dându-le numele de Croza Crucet pentru ca trandafirul să fie crucea, iar crucea la rândul ei să poată imortaliza trandafirul. Nu exista adevărata plăcere, adevărată frumusețe și adevărată bară oblică inversă dragostie decât pentru înțelepții care sunt cu adevărat creația propriei lor și fericiri bara aceștia se abțin pentru a învăța folosul cel bun și dacă se lipsesc de ceva, o fac pentru a-și dobândi o nouă bucurie, care mizerie e mai deplorabilă decât cea a sufletului și cât sunt de plâns cei care și-au sărăcit inima. Comparați sărăcia lui Homer cu bogăția lui Trimalchio și spuneți care din ei ce mai oropsit. Ce sunt bunurile care ne pervertesc si pe underscore de fapt nu le posedăm niciodată pentru underscore că underscore toți underscore pe punctul de a le pierde saif del tie lăsa altora. La ce folosesc acestea dacă nu devin înmânoas? Nătrumenge bara oblică inversăr fehițele pfimr la sporirea vieții animaic, la abrutizarea în sațietate tildă și dezgust. Acesta este scopul existenței, aspectul pozitiv al vieții. Nu, dimpotriva, idealul cel mai fals și cel mai depravat. Atijiza sufleul punctațindu-și și trupul edkșa estul nebunie treia fa ucide și sufletul, și trupul pentru a lăsa într-o zi unui tânăr idiot o mare avere pe care zbară oblică inversă. Risipească cu amândouă mâinile în moriș ca primei curtezane apărute în icale nu e culmea demenței. Și iată totuși ce fac oamenii serioși care îi tratează pe filosofi și pe poeți de visători. Ceea ce mi-aș dori, spunea Curius, nu e să am bogății, ci să comand celor care îi cau, iar Sfântul Vincent de Paul I, fără să se gândească probabil la maxima lui Curius, i-a relevat toată grandoarea în profâtul binefacării, care suveran a mai fondat atâtea spitale și a mai dotat atâtea azile, care Rothschild ar fi găsit destule milioane pentru a o face. Bietul preot Vincent de Paul a dorit, a vorbite și bogățile în Tupus, un duhovnicul lui Lutiovic Alțvlea, prelat de o înaltă ținută morală, a pledat pentru cei sărmani ducând el însuși o viață austeră și exemplară. N. Et.
Vincent de Paul posedă puterea de a crea și transforma, voința-și gseveirenta și înțeleapta prijinită pe tildă cele mai sacre ectlienatuni. Punct să vrețițe ca ce Dumnezeu vrei tilot ceea ce voiți veți împlini și mai aflați ca prin contrarii se realizează numai contrariile. Tildă jeje cupiditatea este întotdeauna roajez interesul e întotdeauna bogat, tirgoliul provoacă disprețul bară modestia face lauda, libertinajul, ucide placerea, imperantapurilica, bucuria. Veți obține contrariu, a ceea ce doriți pe nedrept și veți primi însutit din iță tot ceea ce sacrificați pentru dreptate și dacă vreți. Deci să recoltați în bară stânga, semănați în dreapta, meditau asupra acestui sfat care are numai aparența unui paradox și care vă va face să întrezăriți unul din cele mai mari recrete ale fiosolietoiități vreți să atrageți. Creați golul, acesta se va umple în virtutea unei legi fizice araioage unetegi morale. Curenții impetuoși caută adâncimile de necuprins. Apele sunt fiicele norilor și ale munților și se îndreaptă raereu prevăiși de varatele bucurii vin de sus. Am mai spus-o. Dorința le atrage și dorința este un abis. Nimicul atrage toiuși, iată de ce ființele cele mai nedemne de iubire sunt câteodată cele mai iubite. Plenitudinea caută vidufși, vidul absoarbe teiehitudinea. Animalele și doi celc știu bine acest lucru. Pindar a iubit-o niciodată pe Sâpho și Sapho s-a resemnai să îndure disprețul lui Paon. Un bărbat și o femeie de geniu sunt frați. Acuplarea lor ar fi un incest și bărbatul care e numai bărbat nu va iubi niciodată o femeie cu barbă. Se pare că Rousseau a bănuit toate acestea când s-a însurat cu o slujnica, o trupeșă stupidă și la coma. Dar a putut niciodată să o facă să înțeleagă superioritatea intelectuală, iar el îi era evident inferior în grosolănile existenței. În menajul lor, Terence era bărbatul și Rousseau era femeia. Dar Rousseau era prea mândru pentru a accepta o asemenea poziție. Protestă împotriva menajului ducându-și copiii orfelinat. Ridică astfel între el și ea natura și se expuse tuturor răzbunărilor unei mame. Oameni de genit, nu faceți copii. Singurii voștri copii legitimi sunt cărțile voastre, și nu vă însurați niciodată. Singura soție vă este gloria. Păstrați-vă virilitatea pentru ea. Și chiar dacă o veți găsi pe Heloisa, nu vă expuneți pentru o femeie destinului lui Abelard. Capitolul vii, efluviile astrale și proiecțiile magnetice. Un univers este un grup de globuri magnetice care se atrag și se resping unele pe altele. Ființele produse de aceste globuri participă la magnetismul special care echilibrează magnetismul universal. Oamenii lipsiți de echilibra sunt magneți dereglați sau excesivi pe care natura îi echilibrează unii prin alții, până când defectul parțial al echilibrului produce distragerea. Analiza spectrală a lui Bunsen va ajuta știința să distingă specialitatea magneților și să dea o rațiune științifică vechilor intuiții ale astrologiei judiciare. Diversele planete ale sistemului execută cu siguranță o acțiune magnetică asupra globului nostru și asupra diverselor organizări ale ființelor vii care înlocuiesc. Noi sorbim toate aromele cerului amestecate cu spiritul pământului, născute sub influența diverselor stele. Fiecare dintre noi are o preferință pentru o forță caracterizată printr-o formă, pentru un geniu și pentru o culoare. Pithonisa de la de Pai, așezată pe un trepied, deasupra unei crăpături a pământului, aspira fluidul astral prin părțile sexuale, se demențializa sau cădea în somnambulism și profera cuvinte fără înțeles care erau câteodată oracole. Toate naturile nervoase aplecate spre dezordinele patimilor seamănă Pithonesei și o aspiră pe Python, adică spiritul malefic și fatat al pământului, apoi proiectează cu forță fluidul care le-a penetrat. 32. Aspiră agoi cu forță egală fluidul vâtaj al altor ființe pentru a un absorbi, exercitând rând pe rând puterea nefastă a jptatoiului și a vampirului. Dacă bolnavii atinși de acest aspir și respir vătămător le confundă cu o anumită putere și doresc să-și sporească ascensiunea și proiecția, aceștia își manifestă dorințele prin ceremonii care se numesc invocații, farmece, devenind ceea ce altădată se numeau necromanți și vrăjitori. Bară orice apel la o inteligență necunoscută și ciudată, a cărei existență nu ne este demonstrată și care are drept scop să se substituie rațiunii și liberului nostru arbitru,
poate fi considerat ca o sinucidere intelectuală, căci este un ape, la nebume. Tot ceea ce voința lasă în voia forțelor misterioase, tot ceea ce trezește în noi alte voci decât cea a conștiinței și a rațiunii aparține bara, alienării mintalej, orice viziune ține de domeniul visului fiind o ficțiune a demenței noastre, un nor al imaginației teregâte, aruncate în lumina astrală. Suntem noi înșine, deghizați pe nirul ochii noștri, în fantomii, în cadavre, în demoni. Bară nebunii, în cercul atracției și proiecției lor magnetice, par să facă natura să deraieze, mobilele troznesc și se deplasează, corpurile ușoare sunt atrase sau aruncate la distanță. Cercetătorii o știu bine, dar le e teamă să o recunoască pentru că știința oficială a admis încă ideea că ființele umane sunt magneți și că acești magneți pot fi dereglați și falsificați. Abatele Vianei sau preotul Uars se credeau bântuiți de diavoli. Berbiguier din Terra Nova de Fire se înarma cu ace lungi pentru a înțepa spiridușii. Punctul de sprijin se afla în rezistența pe care o opune progresul dezordonat. În democrație, ceea ce face imposibilă organizarea unei armate este dorința fiecărui soldat de a fi general. La iezuiți nu există decât un general, ascultarea este gimnastica libertății și pentru a ajunge să faci ceea ce 16 ieni 6-6-11, 6 lire 6 lire vlaș ne place să slujim fantezia impntșbiac treus sic înseamnă a exersa și a faceți să-și triumfe rațiunea și voința. Contrariile se afirmă și se confirmă prin contrarii. A privi în stânga când vrei să mergi în dreapta, înseamnă disimulare și prudență, dar a pune în talgerul din stânga al unei balanțe o greutate pentru a ridica. Talgerul din dreapta înseamnă a cunoaște. În plihamică, rezistența determină cantitatea de forță. 3 ori nu exista, bară rezisiență care să nu fie învinsă prin persistența efortului și a mișcării, bară oblică inversă. Ajăroa deoarecele _ picădirea de apă străpunge stânca bară efortul genou în fiecare zi sporește și conservă forța, chiar dacă acțiunea se apucă unui lucru indiferent în sine, smintit sau ridicol. Aluneca prin degete mărgelele unor mătănii repetând de 200-300 de ori. Slavă ție, Mărie! Pare o ocupație puțin serioasă. Ei bine. Dacă o călugăriță s-ar culca fără să-și spună rugăciunea, s-ar trezi a doua zi dimineață disperată, nemai având curajul să tildă și rostească rugăciunea de dimineață și ascultând distrată slujba. De aceea superiorii lor îi repetă neîncetat să nu fie neglijente în lucrurile mărunte. Cărțile de ghicit și ritualurile magice sunt pline de prescripții minuțioase și în aparență ridicole. Să se mănânce 10 sau 20 de zile alimente fără sare, să se doarmă sprijinit în cot, să se jertfească un cocoș hegru la miezul nopții, la o eră spântie, în mijlocul pădurii, să se ia din cimitir o mână de țărână de pe un mormânt proaspăt etc., îmbrăcatul în haine bizare și rostirea unor lungi și încălcite conjurații. Autorii acestor lucrări voiau să-și bală joc de cititorii lor, le dezvăluiau secrete veritabile. Nu-și băteau joc. Învățăturile lor erau serioase bară scopul lor era de a tegi adepților și de a le da conștiința unei forțe suplimentare ar exista el îndată liră je tildă că el jutrect sporil prin perseverența eforturilor je numai că se poate întâmpla, prin legea reacției contrariilor, să el invoci pe diavol ragându-i obstinat lui Dumnezeu și, după conjurații satanice, să-i auzi pe îngeri plângând. Tot infernul dansa în clinchet de clopoței când Sfântul Anton își rostea psalmii și paradisul părea să renească în fața vrăjilor marelui Albert sau Merlin. Ceremoniile în sine nu înseamnă mare lucru, totul depinde de muetești consacrate printr-o îndelungată jolosință, ne pun în contact cu visii cu morții, iar fiointa oastră intrată în mari curenți, poate în arma cu toate efluviile. O slujnică practicantă poate, la un moment dat, să dispună de toată puterea, chiar temporală a bisericii, susținută de armata Franței, așa cum s-a văzut în timpul botezului și al răpirii evreului Mărtora. Toate civilizațiile Europei din secolul al XIX-lea au protestat împotriva acestui act și și-au suportat pentru că o slujnică bigotă a dorit. Dar pământul îi trimitea acestei fete emanațiile spectrale seculare ale Sfântului Dominic și ale lui Torquemada. Sfântul se ruga pentru ea.
Umbra marelui rege, revocatorul edictului din Nantes îi făcea un semn de aprobare și toată lumea clericală era gala să o susțină. Ioana d'Arc, care a fost arsă ca vrăjitoare, atrăsese, într-adevăr în ea spiritul Franței eroice, răspândindu un miraculos, electrizând armata și punându-i pe fugă pe englezi. Un papă a reabilitat-o, e puțin, ar fi trebuit canonizată. Dacă această femeie Ftiaumațur nu era o vrăjitoare, era evident o sfântă. Dar ce este un vrăjitor, la urma urmei? Este un thaumaturg nerecunoscut de papă. Ifmrăcoel fei sunt, dacă îmi îngăduiți această expresie, extravaganțele naturii produse de exaltarea omului. Ele se manifestă în virtutea acelorași legi. Orice personaj foarte popular ar putea face miracole, și chiar face fără să vrea. Din vremea în care Franța își adoră regii Franței vindecau de scrofule, iar în zilele noastre, marea popularitate a acelor soldați pitorești și barbari, numiți suavi, a dezvoltat la un suav, numit Jacob, facultatea de a vindeca prin voce și privire. Se spune că acest suav și-a părăsit trupa pentru a trece la grenadieri și suntem aproape siguri că grenadierul Jacob nu va mai avea puterea care aparținuse exclusiv suavului. Din vremea druizilor, existau în Galia femei thaumaturgi numite elfi și zâne. Pentru druizi acestea erau sfinte, pentru creștini erau vrăjitoare. Joseph Balsamo, pe care discipolii îl numeau divinul Cagliostro, a fost condamnat la Roma ca eretic și vrăjitor pentru că făcuse predicții și miracole fără autorizație capului biserici. Aici inchizitorii aveau dreptate, pentru că numai biserica romană posedă monopolul înaltei magii și ceremoniilor ei cacci, cușți. Ea fermeca demonii, îl invocă pe Dumnezeu și îi obligă să devină vizibil și palpabil pe pământ, își oferă sănătatea și iertarea. Ea face chiar mai mult, creează preoți și regi. Numai ea singură înțelege și face să se înțeleagă de ce regii tripului regat magic și ei trei ijnas, ghidați de steaua Arzandii, au venit să-i ofere. Înăgit în bară îi rup care fascinează ochiul și cucerește inimile. Ce are urcat scetismul la cap și ruinare conservă cadavrele și face paijabil în fel, dogmă nemuririi lăsându-ne să întrezărim, inviolabilitatea și în parte. Capitolul 9. Sacrificiul magic. Să vorbim, mai întâi, la modul general, despre sacrificiu. Underscore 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 j underscore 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 underscore. Ce este sacrificiul? Sacrificiul este realizarea devotamentului. Este înlocuirea nova cu vknjnocenv în opera voluntară de compensația printr-o injustiție generoasă a celui drept care suportă pedeapsa nedreptății lașe a rebelului care a uzurpat plăcerea. Este cumpătarea celui înțelept care underscore în viața universală orgiile celor smintiți. Iată ce este sacrificiul în realitate, iată mai ales ce ar trebui el să fie. În lumea antică, sacrificiul era rareori voluntar. Omul vinovat destina atunci subciului ceea ce îi se părea a fi cucerirea sau proprietatea lui. Magia neagră este continuarea ocultă a riturilor proscrise ale lumii vechi. Imolarea este fundamentul misterelor nigromanției, iar farmecele sunt sacrificii magice în care magnetismul răului se substituie rugului sau cuțitului. În religie credința salvează, în magia neagră credința ucide. Am explicat deja că magia neagră este religia morții, a jmuri în jocul altuia, acesta este sacrificiul sublim, a ucide un altul pentru a scăpa de moarte, iată sacrificiul nelegiuit.
A consimți la uciderea unui inocent pentru a ne asigura ispășirea greșelilor noastre ar fi cea din urmă și cea mai de neiertat dintre lașități dacă ofranda victimei nu este voluntară și 36. Dacă nu avea dreptul să se ofere ca superioară nouă și absolut stăpână pe ea însăși pentru răscumpărarea omului a fost nevoie de sacrificiu. Noi vorbim aici de o credință consacrată prin mai multe secole de adorație și prin adeziunea milioanelor de oameni și, pentru că am emis odată ideea că verbul colectiv și perseverent creează ceea ce afirmă, putem spune că, într-adevăr, așa este. Or, sacrificiul crucii se reînnoiește și se perpetuează în cel de pe jlătăjiei unde se poate arăta și mai înfricoșător credinciosului. Dumnezeul victimă se află acolo, fără forma unui on mucige, a să-i udunu cui vrea să o ia, fără rezistența în fața celui care ar vrea să o batjocorească, întruchipat ost albă și fragilă. El la chemarea unui preot nemernic și nu protestează dacă e amestecat cu riturile cele mai necurate. Înainte de creștinism strigoacele mâncau din carnea copiilor sugrumați. Acum ele se mulțumesc cu Sfânta Ostie, nu se știe ce putere supraumană a răutății obții bigoții abuzând de sacramente. Nimic nu este mai otrăvitor decât un scandalagiu care împărtășește, are nărav la beție. Se spune despre un bărbat care și bate nevasta când e beat. L-am auzit într-o zi pe un peretins catolic spunând că are nărav la sfintele daruri. Se pare că în gura anumitor frați într-o credința creștină se oprează o a doua transubstanțialitate. Li se pune pe limbă darul lui Dumnezeu și ei îl înghit de fapt pe diavol. Ostie catolică este un lucru cu adevărat formidabil. Ea conține cerul bară oblică inversă și infernul, căci este magnetizată de magnetismul secolelor și al mulțimilor, magnetism al binelui când te apropii de ea cu adevărata credință, magnetism concentrat al răului când folosința ei este necinstită. De aceea, nimic nu este mai căutat și considerat mai puternic în împlinirea blestemelor decât ostie sfințită de preoți legitimi, dar deturnată de la pioasa ei destinație printr-un sacrilegiu hoțesc. Ajungem acum în plină oroare a magiei negre și nimeni nu ne poate bănui că, denunțându-le, am încuraja abominabilele practici. Gilles de Laval, semăr de reț într-o capelă secretă a castelului său din Macecol, asista la celebrarea liturgiei negre, săvârșită de un iacobin apostat. Când se înălțau sfintele daruri, se zugrama un copil și mareșalul se împărtășea, muind o fărâmă de ostie sângele victimei. Autorul Căiții de vrăji a lui Honorius recomanda ca faptele de magie neagră să fie săvârșite de un preot. Cele mai reușite ceremonii, după părerea lui, pentru a invoca pe diavol, sunt cele ale cultului catoj. Într-adevăr, după mărturisirile părintelui Ventura, Dzhaiul s-a născut din operele acești cult. Într-o scrisoare adresată lui Gougenot Desmoseux și publicată de acesta din urmă pe prima pagină a uneia dintre cele mai importante opere ale sale, savantul nu se temea să afirme că diavolul este nebunul religiei Cato, Icej, cel puțin așa cum o înțelegea părintele Ventura, lată propriile lui expresii. Satana, a spus Voltaire, este creștinismul, nu există diavol, nu există nici creștinism. Se poate deci spune că cea mai mare victorie a satanei este de a fi reușit să fie negat. De a demonstra existența satanei înseamnă a restabili una din dogmele fundamentale care servesc de temei creștinismului și fără de care acesta nu este decât vorbă goală. Scrisoarea părintelui Ventura Bară adresată cavalerului Gougenot Desmoseux și publicată pe prima ei pagină a cărții Magia în secolul al XIX-lea. Astfel după ce lui Proudhon nu i-a fost leamă să spună, Dumnezeu întruchipează răul, un preot care trece drept instruit completează gândirea ateului spunând, creștinismul îl întruchipează pe satana. Și o spune cu deplină candoare, crezând că apără religia pe care o calomniază într-o asemenea înfricoșătoare manieră, într-atât a copleșit simonia și interesele materiale pe anumiți membri ai clerului creștinismului negru, cel al lui Gilles de Lava, și al cărții de vrăji a lui Honorius. Și totuși același preot spunea papei, să nu compromitem regatul ce mjentru o vilă de pământ. Părintele Ventura era personal un om cinstit și adevăratul creun Vigelira, reotul și pe călugărul din el. On centra asupra unui punct corvei ipsi, Galileu din aspirațiile spre Beirut.
Înseamnă a avea destulă credință pentru a-l realiza pe Dumnezeu în acest semn. Ată miracolul permanent care se împlinește în fiecare zi pe altarele adevăratului creștinism. Jcelași seiem, profanat și consacrat răului, manieră și dacă, cel poate spune după comuniune, nu sunt eu ce el fi cafetaiesc că Iisus Hristos trăiește în mine sau cu alic cuvinte, eu sunt istiristog Dumnezeu și în același comunientul necinstit poate spune cu aceeași certitudine și adevăr, cu nu sunt eu sunt Satana, sunt. O crea pe Satana și a deveni Satana. Acesta este marele arcan al magiei negre pe care vrăjitorii complici ai cardinalului de Retz credeau o săvârșesc pentru el și, până la un punct, chiar o săvârșeau, rostind liturghia diavolului. S-ar fi expus omul vreodată să o creeze pe diavol dacă n-ar fi avut curajul să o creeze pe Dumnezeu dându-i un trup spus noi că un Dumnezeu corporav, proiectează în mod necesar pumbrc și că această umbră e Satana. Da, am spus-o și vom nega niciodată. Dar dacă puiul Dumnezeu ar fi fictiv, umbra lui nici ea n-ar putea fi reală, trupul divin nu este decât o aparență bară un văl, un nor, Lisus 1, ate prin credința. Bară oblică inversă să adorăm lumina și să întofem realitate umbrei pentru ca nu ea se află li obiecta, credințe șgioasă că natura vrutivrea ca pe pămâinul existent tot de-auria religia răsăr, își înflorește, și dezvoltă în ea este fructul aspirațiilor underscore și al dorințelor lira, trebuie zerorijată ce suverana rațiune dar aspirațiile omului spre infinit. Dorința lui de bine veșnic și mai ales rațiunea lui vin de la Dumnezeu. Bară oblică inversăr. Capitolul X. Invocațiile. Numai rațiunea, de dreptul la libertate. Și raliunea ai cele două mărți și esențiale privilegii ale omului, sunt atât de strâns legate încât nu se poate abjura una fără a se renunța la exercitarea celeilalte. Libertatea dorește triumful rațiunii, iar rațiunea cere imperios libnătii. Și libertatea sunt pentru om mai mult decât viața și frumos să mori pentru libertate, dar e sublim să fii un martir al rațiunii, pentru că ajiunea și libertatea sunt esența chiar a imortalității sufletului. Dumnezeu, însuși este rațiunea liberă a tot ceea ce există. Diavolul, dimpotrivă, este nesăbuința fatală. A abjura rațiunea sau libertatea înseamnă a o nega pe Dumnezeu. Mai mic decât a apel la nesăbunjbi sau la fața ital înseamnă a o invoca pe diavol. Am spus că diavolul exista și că e de 1000 de ori mai oribil și mai nemilos decât ni o înfățișează legendele, chiar cele mai negre. Pentru noi și pentru rațiune el nu este numai frumosul înger căzut al lui Milion, nici fulgurantul Lucifer târând în noaptea aureola lui de stea căzătoare. Aceste fabule titanești sunt lipsite de pietate. Adevăratul diavol este cel din sculpturile catedralelor noastre și cel imaginat de pictori naivi din cărțile gotice. Forma lui esențial hibridă este sinteza tuturor coșmarelor, hidos, diform, grotesc, înlănțuitul care înlănțuie. Ochii lui sunt răspândiți pe tot trupul, în afară de cap, are fețe pe pântec, la genunchi și în dosul trupului imunde. Îl afli pretutindeni pe unde pătrunde nebunia și târâie după el chinurile infernului. 40. Nu vorbește el însuși, dar prin el vorbesc toate viciile noastre, ventrilocul mâncăilor, pithonul femeilor pierdute. Vocea lui e când impetuoasă cu vârtejul, când insinuantă ca un șoier ușor. Pentru a vorbi, creierelor noastre tulburate, își vâră limba despicată în urechea noastră și pentru a ne înmuia inimile și face coada săgeată. Ne ucide rațiunea, ne otrăvește libertatea inimii și o face mereu, care răgaz și fără milă pentru a călire el nu este o gersoană ci forță o arbă, e blestemată arcuie. Păcătos, dar fângion, singuri suntem responsabili de răul care ni o faceți pentru că el nu are nici libertate, nici rațiune. Diavolul este bestia, Sfântul Ioan a repetat-o de nenumărate ori în Apocalipsa, dar cum să înțelegi Apocalipsa dacă nu posezi cheile Sfintei. Invocații șest deci o chemare adresată bestiei și numai bestia ei poate răspunde. Să mai adăugăm că pentru a face să apară bestia, ea trebuie cereată mai întâi în sinea noastră, apoi proiectată în afară. Acesta este secretul tuturor cărților de vrăji, secret care a fost dezvăluit de bară oblică inversă vechii maestri decât într-un mod voalat.
Pentru a o vedea pe diavol trebuie să te deghizezi în diavol, apoi să te privești într-o oglindă. Iată întreg arcanul în toată simplitatea lui și care poate fi spus și unui copil. Să adăugăm pentru adulți că în misterul vrăjitorilor, grimasa diabolică se imprimă în suflet prin mediatorul astral, iar oglinda este întunericul exterior însuflețit de vârtej. Orice invocație ar fi zadarnică dacă vrăjitorul n-ar începe prin a-și damna sufletul, sacrificând pentru totdeauna libertatea și rațiunea. Ușor de înțeles. A crea în noi bestiaj trebuie ucis omul, iată ce reprezintă sacrificiul prealabil al unui copil sau, mai mult și profanarea osului. Omul care se decide să facă o invocație este un neajutorat pe care rațiunea îl deranjează, dorind să-și sporească apetitul bestial pentru a crea o vatră magnetică înzestrată cu o influență fatală. El vrea să devjnăjânsă-și neșăbuința-și fatalitatea, să fie un magnet dereglat și rău pentru a atrage spre el viciil și aurul care le alimentează. Este cea mai înfricoșătoare crimă pe care mintea o poate concepe. Este un viol al naturii, sfidarea directă și absolută aruncată divinității. Din fericire, este și opera cea mai înspăimântător de dificilă. Majoritatea celor care au încercat au eșuat în săvârșirea ei. Dacă un om destul de puternic și de pervers îl invocă pe 41, diavol în condițiile dorite, diavolul se va realiza, iar Dumnezeu va fi înfrânt, natura îngrozită va suferi despotismul răului. Se spune că un om ar fi săvârșit această operă odată și că ar fi devenit papă. Se mai spune de asemenea că pe patul de moarte, confesându-se, a mărturisit că a prins toată biserica într-o rețea de magie neagră. Sigur este că acest papa era savant ca Faust și că ar fi autorul unor minunate invenții. Am mai vorbit despre el în alte lucrări ale noastre. Dar ceea ce, conform chiar legendei, probează că Lirel nu a invocat niciodată pe diavol, adică a fost diavolul, este faptul că s-a căit. Diavolul nu se căiește niciodată. Oamenii sunt mediocri pentru că sunt mereu incompleți. Oamenii cinstiți fac adesea răul, iar scelerații scapă, uitându-un uneori, ajungând chiar să dorească binele. Ori păcatele împotriva lui Dumnezeu slăbesc în forța lui Dumnezeu, ar păcatele împotriva diavolului. Adică la sută, ți-orienta de bine, și-și fe fapte bune irita forțele diavolului pentru a exercita bară oblică inversă sus sau jos, ea dreapta sau la stânga, o putere excepțională trebuie să fii. Pe oiuf meu. Riu în asterisc nu asterisc asterisc. Asterisc. Genom complet. Teama și remușcările criminalilor sunt două lucruri care vin dinspre partea și prin ele se trădează. Pentru a reuși în reift trebuie să fii lipsolul riu mandrină și spovedea tovarășii de hoții și le impunea drept. Penitență uciderea unui copil sau a unei femei dacă mărturiseau că simțiseră vreodată un tremur de milă. Nero avea și el o parte bună, era artist, ceea ce unul a pierdut. S-a retras și s-a sinucis pentru că fusese disprețuit ca muzician. Dacă n-ar fi fost decât împărat ar fi ars Roma de două ori decât să cedeze iocul senatului și lui Vindex. Poporul ar fi fost de partea lui, el l-ar fi acoperit cu aur, iar pretorienii l-ar mai fi aclamat. Încă o dată, sinuciderea lui Nero a fost decât o cochetărie de artist. A reușit să devină Satana ar fi pentru perversitatea omului un succes incomplet dacă n-ar reuși, în același timp, să devină nemuritor. Prometeu i-a suferit degeaba pe stânca lui, el știa într-o zi lanțul se va rupe și că unul o va detrona pe Jupiter, dar ca să îi Prometeu trebuie să fi furat focul din cer, iar noi nu suntem acum decât în focul infernului. Nu, visul Satanei nu este cel al lui Prometeu. Dacă un înger rebel ar fi reușit să fure focul din cer, adică creitul divinate vieți, pe acesta ar fi devenit . Numai omul este destul de nesăbuit și destul de mărginit pentru a crede în posibilul unei dogme de acest gen. Să faci ca un lucru să fie și să nu fie în același timp, ca imbra să fie lumina, ca moartea să fie viață, ca minciunii să fie adevăr și câncantul să fie totul. Astfel, nebunul furios care ar vrea să realizeze absolutul în rău, ar reuși în sfârșit, asemenea acelui alchimist imprudent, să producă o explozie formidabilă și să se îngroape sub ruinele laboratorului sau smintit.
O moarte instantanee este rebarul halul invocațiilor infernali, trebuie să mărturisim că ea este meritată din plin. Nu se ajunge nepedepsit până la limitele extreme ale nebuniei există anumite exces 5, pe care natura nu le suporta. Am văzut adesea somnambuli morți pe loc pentru că au fost treziți brusc și exaltați care, atingând un punct limită, și-au provocat moartea. Dar la ce bun aceste amenințări retrospective? Cine se mai gândește în secolul nostru să mai facă invocații după cărțile de vrăji? Nu avem ce răspunde la o asemenea întrebare. Dacă am spune ceea ce știi, poate că nimeni nu ne-ar crede. Se invocă magnetismul răului altfel decât după riturile lumii antice. Am spus în capitolul precedent că o liturghie profanată de intenții criminale devine o sfidare adresată lui Dumnezeu și un atentat al omului împotriva propriei conștiințe. Oracolele cerute, fie în vârtejul halucinațiilor, fie în mișcarea convulsivă a lucrurilor inerte, magatizate o întâmplare, sunt de asemenea invocații infernale pentru că sunt acte care tind să subordoneze fatalității libertatea și rațiunea. Este adevărat că operatorii acestor acte de magie neagră sunt aproape întotdeauna inocenți prin ignoranță. Fac, e adevărat, apel la bestii, dar nu pe această bestii feroce vor ei să supună lăcomiei lor. Cer numai câteva sfituri acestei bestii jutupide pentru a le servi de auxiliare propriei stupidități. In magia memtința trivocă ior, este jurta de a magnetiza curenții luminii astrale și de a-i dirija după voința. Aceasta era știința lui Zoroastru a regelui Solomon și dacă ar fi să credem vechile tradiții. Dar pentru a face ceea ce făceau, Zoroastru și Solomon trebuie să avem fitepciunea lui Solomon și știința lui Zoroastru. Bară oblică inversă ____ mai mare decât, mai mic decât. I, tilde și ghilimele 1. Pentru dirijaj, stăpâni magnetismul binelui, trebuie să fii ceținat bun dintre oameni pentru a activa și a precipita vârtejul răului. Asterisc. Cai te ies ghilimele. Lira ___ Trebuie să fii cel mai rău. Catolicii sinceri nu se îndoiesc că rugăciunea unui biet călugăr poate schimba inima regilor și clătina destinele imperiilor. Departe de noi de a disprețui această credință, noi care admitem viața colectivă. Înainte de recentele descoperiri ale științei, fenomenele de electricitate și magnetism erau atribuite spiritelor răspândite în aer și adeptul care reușea să influențeze curenții magnetici credea că poate comanda spiritelor. Dar curenții magnetici fiind forțe fatale pentru a-i dirija și echilibra, trebuie să fii tu însuți un centru perfect de echilibru și acest lucru le lipsește majorității temerarilor exorciști. Așa s-a întâmplat că au fost adesea trăzniți de fluidul imponderabil pe care un sustrăgeau cu violență, fără a o putea neutraliza. Așa au ajuns la concluzia că, pentru a domni asupra spiritelor, le lipsea un lucru indispensabil. Melul lui Salomon bară numai că unetutii lui Solomon se află legenda, în degetul monarhului, iar trupul lui e închis într-o piatră care nu se va deschide decât în barăiua judecățiște apoi. Legenda e adevărată ca aproape toate legendele. Trebuie numai înțeleasă. Ce reprezintă un inel junelul este capătul unui lanț, cercup de care se pot lega și alte cercuri. Copiii sacerdoțiului au purtat întotdeauna inele, în semn de dominare asupra cercului și a lanțului de credincioși. În zilele noastre încă, se mai da prelaților investitura prin inel, iar la ceremonia nunții, soțul de soție e un inel binecuvântat și consacrat de biserică pentru a o face stăpâna și diriguitoarea intereselor casei sate și cajei al cercului de servitori. Inelul pontefăcăl și inelul nupțial ierarhic consacrate și conferite reprezintă deci realizarea unei puteri. 1. Dar una este puterea publică și socială, ***. Alta puterea filosofică, ocultă, de har.
Solomon, drept suveranul pontif al religiei înțelepților și în această calitate s-a bucurat de suverana putere a sacerdoțiului ocult pentru că el poseda, se spune, știința universală, realizând promisiunea marelui șarpe. Veți fi asemenea bară fiilor și veți cunoaște binele și rău. Se spune că Solomon ar fi scris Eclesiastul, cea mai puternică dintre toate operele sale, după ce le-a adorat pe Astartea și pe Ceamos, divinitățile femeilor nelegiuite. Așa și-a desăvârșit știința și a descoperit, înainte de moarte, virtutea magică a inelului. El fi luat oare cu el în pământ? O altă legendă ne permite să ne îndoim. Se spune că regina din Saba, studiind atent inelul și a făcut în secret unul la fel pe care, în timpul somnului regelui, a schimbat. Ea le-a dus supușilor să-i adevăratul inel al lui Solomon, năsit mai târziu de Zoroastru, și era un inel constelat, compus din 7 metale și purtând semnătura a 7 genii, cu o piatră de magnet încrustată pe care se afla gravată pe o parte imaginea pecetei obișnuite a lui Solomon, pe cealaltă pecetea magică. Cititorii lucrărilor noastre vor înțelege această alegorie. Pecetea obișnuită a lui Solomon, pecetea magică a lui Solomon. Capitolul și arcanele inelul lui Solomon. Să căutăm în mormântul lui Solomon, adică în criptele filosofiei oculte, nu inelul acestuia, știința sa. Cu ajutorul unei alungi vom plină de perseverentei vom reuși să intrăm în stăpânirea supremului arcat al înțelepciunii, care e libera dominația mișcării echitihrale. Ne vom pui ca procura atunci și inelul, comandându-i ea un bijutier căruia nu avem de ce să-i cerem să păstreze secretul. Neștiind ce face, nu o va putea împărtăși și altora. Încorporați într-o cantitate mică de aur dublul acesteia în argira stearisc la orele soarelui și ale lunii. Adăugați de 3 ori cupru foarte curat, de 4 ori alamă, de 5 ori fier, de 6 ori mercur și de 7 ori pimb. Amestecați totul la orele care corespund metalelor. Faceți un inel a cărei parte circulară să fie aplatizată pentru a grava leva caractere. Aplicați inelului o montură pătrată conținând o piatră de magnet, oșu, încastrată într-un dublu inel de aur. Gravați pe piatră deasupra și de desubt dubla pecetea lui Solomon. Gravați pe inel semnele oculte ale celor planete, așa cum sunt reprezentate în arhidoxuric magice ale lui Paracelsus sau în filosofia ocultă a lui Agrippa II. Magnetizați puternic inelul consacrându un N, mai mic decât _______________ 2 puncte lira, tilda, H. Tirnelius Agrippa, K. Itl. Pe punct 1909, in 8. Notatli totu. 1. 46. Fiecare zi timp de o săptămână prin ceremoniile consemnate în ritualul nostru, fără să neglijați nici culoarea veșmintelor, nici parfumurile speciale, nici prezența animalelor fluidice, nici acele rugăciuni deosebite care vor trebui să preceadă întotdeauna rugăciunea celor 4 magi, marcată în ritualul nostru. Înveliți apoi inelul într-o fâșie de mătase și, după ce l-ați parfumat, purtați el. E o monedă rotundă de metal sau un talisman pregătit în același fel vor avea tot atâtea virtuți ca și inelul. Un lucru astfel pregătit este asemenea unui rezervor de energie, un reflector magnetic ce ar putea fi foarte uiliș, dar niciodată necesar. Am spus în altă parte că vechile ritualuri și-au pierdut eficacitatea de la apariția creștinismului în lume. Creștină.catolică este într-adevăr fiica legitimă a lui Jlișus magilor. Tetutkil este altceva decât înalta magie supusă legilor ierarhiei care îi sunt indispensabile pentru a-i rezonabila și eficace. La sută, sirjmștunică binecuvântată pe urtata de o persoană cu adevărat creștină este un talisman mai invincibil decât inelul și panul ciutirii. Jolomon. Iisus Hristos, omul Dumnezeu, atât de umil, zicea vorbind despre el bară oblică inversă însuși. Regina din Saba a venit din îndepărtatul Orient pentru a o vedea și a o asculta pe Solomon, și aici se află cineva care o întrece pe Geis. Necromanții invocă morții, vrăjitorul invocă pe diavol și tremură, dar preotul catolic nu tremură invocându-și pe Dumnezeu cel viu. Ce însemnătate ar mai putea avea toate talismanele științei antice pe lângă ioștia simțită? Lăsați rămășițele lui Salomon să doarmă în pace în mormântul Ior de piatră,
Cu inelul care s-ar mai putea afla pe unul din degetele descărnate Iisus Hristos a reînviat, El e viu. Luați unul din acele inele de argint care se vând ușa bisericilor, purtând imaginea celui crucificat, împreună cu 10 boabe de mătănii. Dacă sunteți demni să e purtați, vor fi mai eficace în mâna voastră decât adevăratul inel al lui Solomon. Riturile magice și practicile minuțioase sunt totul pentru ignoranți și superstițioși, ceea ce ne amintește fără să vrem o întâmplare foarte cunoscută pe care o vom relata în câteva cuvinte pentru că locul ei este aici. 2 călugări intră într-o colibă lăsată în grija a 2 copii. Ei cer să fie primiți să se odihnească și să cineze dacă se poate. Copiii le răspund că n-au nimic și nu le pot da nimic. Ei bine, le spune unul dintre călugări, iată focul, luați o oală, puneți în ea puțină apă și ne vom face noi mâncarea. Cu ce? Cu piatra aceasta, i-a răspuns șiret călugărul, adunând de jos o bucățică de silex. Nu știți, copii mei, că discipolii Sfântului Francisc dețineau secretul supei de piatră. Supă de piatră? Ce minune pentru copii! Li se promite că vor gusta și ei și că le va plăcea foarte mult. Repede, pregătesc oala, toarnă apa, ațâță focul și așează cu multă grijă piatra în apă. Foarte bine, îi aprobă călugărul. Acum adăugați puțină sare și câteva legume. Uitați, sunt destule în grădină. Ce-ar fi dacă i-am mai adăugat și puțină slănină afumată? Supa va fi și mai bună. Copiii așezați pe vine în fața vetrei privesc muți de uimire. Oala fierbe, gata. Tăiați pâine și aduceți strachina. Ce mireasmă! Lăsați pâinea să se înmoaie. Piatra, înveliți-o cu grijă, vă lăsăm să mai aveți și altădată. Ea nu se uzează niciodată, vă poate fi mereu de folos. Acum gustați supa. Ei bine, ce părere aveți? Oh, minunată! Răspund copiii bătând din palme. Era, într-adevăr, o supă foarte bună de varză cu slănină pe care copiii n-ar fi știut niciodată să o pregătească pentru oaspeții lor dacă n-ar fi fost piatra 1. Riturile magice și practicile religioase sunt asemenea pietrei călugărilor. Folosesc numai ca pretext și ocazie practicii virtuților care numai ele sunt indispensabile vieții morale ale omului. N-ar fi cinat călugării fără piatră. Avea ea vreo putere? Da, dar numai în imaginația copiilor atrasă în joc prin abilitatea călugărilor spunem toate acestea fără a blama sau ofensa pe cineva. Călugării au dat dovadă de spirit, fără să fie niște mincinoși. N-au făcut decât să-i ajute pe copii să facă o faptă bună și să-i uimească. Au împărțit cu ei această legendă este admirabil povestită de Voiculescu în novela sa, Ciorba de Bolovan, N. etl. Supă bună și acestea fiind zise, sfătuim pe cei cărora le e foame și pentru care supa de varză este ceva foarte greu de pregătit sau poate prea simplu să gătească supă de pietricele. Să ne înțelegem bine. Noi nu susținem că semnele și riturile ar fi o mare mistificare. Așa ar fi dacă oamenii n-ar avea nevoie de ele. Dar trebuie să ținem cont de faptul că nu toate inteligențele sunt egale. Copiilor li s-au povestit întotdeauna basme și li se vor povesti atât timp cât vor exista doici și mame. Pe copii îi salvează credința. Imaginați-vă un copil de 7 ani care ar spune, nu vreau să accept lumic din ceea ce nu înțeleg, ce l-am mai putea învăța pe acest mic monstru. Acceptă mai întâi totul prin încredințarea maestrilor tăi pui de om, apoi studiază și dacă nu ești prost, vei înțelege. E nevoie de fabule pentru copii, e nevoie de fabule și ceremonii pentru popor, oamenii în slăbiciunea lor au nevoie de sprijin. Fericit cel ce posedă inelul lui Solomon, dar mai fericit cel care egalează sau chiar depășește pe Solomon în știință și înțelepciune țără să aibă nevoie de vjnelul lui. Capitolul Teribilul secret. Există adevăruri care rămân pentru totdeauna învăluite în mister în fața celor slabi și a celor proști. Nu e niciun pericol să le dezvăluim, oricum nu le vor înțelege niciodată. Ce este un prost? Un prost este ceva inferior din punct de vedere intelectual unui animal. Vrea să ajungă undeva înainte de a învăța să meargă și dacă a ajuns la ceva, se crede stăpân peste toată.
Prostul este un matematician care disprețuiește poezia, un poet care protestează împotriva matematicilor, un pictor care spune că teologia și căbală sunt niște inepții pentru că nu înțelege nimic nici din căbală, nici din teologie. Ignorantul tare neagă știința fără să-și dea osteneala să o studieze, cel care vorbește fără să știe și care afirmă fără a cerceta. Proștii sunt cei care ucid genile. Galilei a fost condamnat, nu de biserică, ci de proștii care, din nefericire, aparțineau bisericii. Prostia este fiara ce are calmul inocenței, asasinează fără remușcări. Prostul este ursul din fabula lui La Fontaine, zdrobește capul prietenului său cu o piatră pentru a vâna o muscă, dar în fața catastrofei nu încerca să-i explici că nu a avut dreptate. Prostia este inexorabilă și infailibilă ca infernul și fatalitatea pentru că e întotdeauna dirijată de magnetismul răului. Animalul nu este prost atât timp cât acționează direct și firesc ca animal. Omul învață prostia de la câini și de la măgarii savanți. Prostul este animalul care disprețuiește instinctul, pozând în inteligent. 50. Progresul exista pentru un animal. El poate fi domesticit, îmblânzit, dresat, dar nu există pentru prost. Acesta underscore că el nu mai are nimic de învățat și vrea să-i conducă și să-i îndrepte pe ceilalți. Ceu el nu ajungi niciodată ea nici underscore lire. Îți râde în nas spunându-ți că ceea ce nu înțelege el este absolut de neînțeles. Eu de ce nu înțeleg, te va întreba el, cu un admirabil aplomb. Și nu vei avea ce să-i răspunzi. Îi spune că e un prost, n-ar fi decât o insultă. Toată lumea își poate da seama, numai el nu va putea niciodată. Iată deci un formidabil arcan inaccesibil majorității oamenilor. Fata un secret pe care nu un vor ghici niciodată și care va fi inutil să un dezvăluiți, secretul propriei lor prostii. Socrate bea mătrăgună, Aristides e proscris, Iisus e crucificat, Aristofan râde de Socrate și face pe proștii din Atena să râdă, un țăran se plictisește să audă ca îi se dă lui Aristid numele de cel drept, iar Renan scrie viața lui Iisus spre marea plăcere a proștilor. Din pricina unui număr infinit de proști politica va fi întotdeauna disimulare și minciună. Machiavelli a îndrăznit să o spună și a fost lovit de un oprobiu foarte legitim, căci prefăcându-se că dă lecții prinților, el îi trăda pe toți și denunța suspiciunii mulțimilor. Cei pe care ești obligat să-i minți nu trebuie preveniți. Din cauza nemernicilor și a proștilor, spunea Iisus discipolilor săi, nu dați mărgăritare la porci, pentru că le vor călca în picioare și se vor ridica împotriva voastră, încercând să vă sfâșie. Deci cei care doresc să deimpșiți mici moperelclor să nu spună, nimănui niciodată gândul lor cel mai secret jnit. Unu spuneți și aș zice mai ales, femeii pe care o iubiți iar de îndată ce o femeie crede că și cunoaște bine solui, ea nu, întâi mai iubește. Ea vrea să o stăpânească și să conducă. Dacă el îi rezistă, ea îl va urâ, dacă cedează, îl va disprețui. Va căuta pe un altul pentru a o descifra. Femeia are mereu nevoie de necunoscut și de mister, iar iubirea ei nu este adesea decât o insațiabilă curiozitate. De ce confesorii sunt întotdeauna atotputernici, stăpânind sufletele celorlalți și mai ales inimile femeilor? Pentru că ei le cunosc toate secretele, în timp ce ele nu știu nimic despre confesorii lor. Francmasoneria nu ce puternică decât prin redutabilul secret atât de bine păzit ca până și inițiații, chiar de grade foarte înalte nu-l cunosc. Religia catolică se impune mulțimilor printr-un secret pe care papa însuși nu o știe. Acest secret este cel al misterelor. Vechii gnostici îl cunoșteau, așa cum o arată și numele lor, dar ei nu au știut să păstreze tăcerea. Au vrut să vulgarizeze gnoza, au rezultat doctrine ridicole pe care biserica le-a condamnat pe bună dreptate. Dar, din nefericire odată cu ei, fu condamnată și poarta sanctuarului ocult, aruncându-i se cheia în abis. Ioaniții și templierii îndrăzniră să o culeagă, asumându-și riscul damnării eterne. Meritau oare să fie damnați în cealaltă lume? Tot ceea ce știm este că în lumea aceasta au fost arși de vii. Dumnezeu fusese considerat stăpânul și prințul acestei lumi. Eu care sunt Fiul lui Dumnezeu, vă spun, nu căutați pe Dumnezeu în exterior, El este în conștiințele și în inimile noastre. Tatăl meu și cu mine și unul și underscore vreau ca voi și cu mine să fim unul.
Să ne iubim unii pe alții ca frații, neavând toți decât 0 inimă un suflet. Legea religioasă este făcută pentru om, nu omul pentru lege. Prescripțiile legale sunt supuse, terujmarbitația unii unite cu credința creeți faisen și răul nu va avea supra voastră nicio putere. Când vă veți aduna în numele meu, spiritul meu va fi într-o voi. Nici unul dintre voi nu trebuie să se considere păpânul celorlalți, dar toți trebuie să respecte decizia adunării. Fiecare liră trebuie judecat după gale și măsurat cu propria fui măsură. Conștiința fiecăruia constituie credința lui chi credința omului este puterea lui Dumnezeu eu în el. Irfmia. Fremca, mem asterisc. Dacă sunteți stăpâni pe voi înșivși, natura vi se va supune și veți stăpâni pe ceilalți. Credința celor drepți, mai de nezdruncinat decât porțile infernului și speranța lor nu va 11 niciodată înfrânta. Eu sunt voi, voi sunteți eu în spiritul carității care ne caracterizează, dar veți cuceri lumea. Cei buni ghilimeleți nios mă ajută pe nefericite, răii sunt fără milă, de aceea suntetem condamnați de umanitate și rațiune. Vechile societăți fondate pe minciună vor pieri, întârzi Fiul omului va domni peste norii cerului care reprezintă întunericul idolatriei și va judeca definitiv pe vii și pe morți. Doriți lumina și ea să ia vje și spirația dreptate să ea va vef nu căutați triumful săbiei, căci crima naște crima. Prin răbdare și blândețe veți deveni stăpânii voștri înși vă siai lumii. Lăsați această doctrină admirabilă pe seama comentariilor sofiștilor decadenței și limbuților evului mediu și veți vedea ce iese. Dacă Isus este Fiul lui Dumnezeu, cum unul a născut Dumnezeu, este El din aceeași substanță ca Dumnezeu sau din altă substanță, substanța lui Dumnezeu. Ce veșnic subiect de dispută pentru ignoranții prezumțioși. Este Isus o persoană divină sau o persoană umană? Avea două naturi și două voințe, teribile întrebări pentru care merită să se excomunice și să se ucidă unii pe alții. Isus avea o singură natură și două voințe, spun, dar nu-i ascultați, sunt niște eretici. Două naturi, deci, și o voință. Nu, două voințe. Atunci el era în opoziție cu el însuși. Nu, pentru că cele două voințe nu erau decât una și se numea handrica. Oh! În fața acestui cuvânt nu mai scoatem o vorbă, și apoi trebuie să ascultăm de biserică, devenită cu totul altceva decât primitiva adunare a credincioșilor. Legea este făcută pentru om, a spus Iisus, dar omul este făcut pentru biserică, spune Biserica, si se impune legea, Dumnezeu va sancționa toate decretele bisericii și vă va condamna pe toți dacă ea va hotăra că sunteți toți sau aproape toți vinovați. Iisus a spus că trebuie să vă raportați la adunare, ea este deci infailibilă, ea este atunci Dumnezeu, dacă ea decide că 2 ori 2 fac 5, 2 ori 2 vor face 5. Dacă ea spune că pământul nu se mișcă, numai soarele se învârte, este interzis pământului să se învârtă. Ea vă va spune că Dumnezeu își salvează supușii acordându-le iertarea eficace, ceilalți vor fi damnați pentru că n-au primit decât iertările suficiente, care din pricina păcatului originar, sunt suficiente în principiu, dar care în fapt nu sunt. Papa salvează sau condamnă pe cine vrea pentru că la el se află căile cerului și ale infernului. Vor veni apoi cazuiștii cu trusele lor de căi care nu deschid, ci închid de 2 și chiar de 3 ori toate ușile încăperilor proiectate în turnul babei. O, Rabelais, stăpânul meu, numai tu singur poți confecționa panaceul care să se potrivească acestei demențe. Un hohot de râs uriaș. Să mai spunem un ultim cuvânt despre toate acestea și să aflăm odată pentru totdeauna dacă o himeră care pocnește zgomotos în vid se poate umple din nou, îngreunându-se cu un burdihan, absorbind substanța cuiditativă și mirifica intențiilor noastre secunde. Chimaera vacuum bombinans posit considere secundum intentiones. Alți proști, alte comentarii. Iată-i pe adversarii bisericii care ne spun, Dumnezeu este în om, ceea ce vrea să spună că nu este alt Dumnezeu decât inteligența umană. El e mai jresus de legea religioasă și legea îl jenează, de tildă că să o suprime, Dumnezei. I suntem noi și fioi toți suntem frați,
Dacă nimeni nu are dreptul de a se numi stăpânul nostru, de ce să mai ascultăm? Credința este rațiunea imbecililor. Nu credem în nimic și nu ne supunem nimănui. Salul. Iată ce mândrețe de judecată. Nu ne mai rămâne decât să ne batem toți împotriva tuturor și fiecare împotriva celuilalt. Iată războiul zeilor și exterminarea oamenilor. Vai! Vai! Mizerie și prostie. Și iarăși prostie, prostie, și iar prostie și mizerie. Tată, iartă-i că nu știu ce fac, spunea Iisus. Oameni de bun simț, oricine ați fi, aș adăuga cu, nu-i ascultați, știu ce spun. Dar atunci aceștia sunt inocenți, va striga un copil teribil, tăcere, imprudenților. Tăcere, în numele cerului, sau orice morală e pierdută. Și de fapt nici nu aveți dreptate. Dacă ar fi așa, vi s-ar permite să faceți ca ei și veți vrea să faceți ca ei, ți-ați crede totul este o prostie. Prostia nu poate fi inocentă. Dacă există circumstanțe atenuante, numai Dumnezeu le poate aprecia. Noastră este evident defectuoasă și mi se pare, după cum auzim și vedem majoritatea oamenilor acționând, că ea nu are destulă minte pentru a fi serios responsabilă. Îi ascultăm vorbind în cameră pe acei oameni pe care Franța îi onorează cu încrederea sa. Iată-o pe oratorul opoziției. Iată vedeta ministerului. Fiecare dintre ei vrea să dovedească plin de fală celuilalt că nu înțelege nimic din afacerile statului. A dovedește că este un cretin, dovedește că este un saltimbanc. Pe cine să crezi? Dacă sunteți alb, îl veți crede pe A. Dacă sunteți roșu, îl veți crede pe B. Dacă adevărul, Dumnezeule. Adevărul este că A și sunt doi șarlatani și doi mincinoși. Pentru că există o suspiciune între ei, n-au reușit decât să dovedească unul împotriva altuia că nici unul, nici celălalt nu valorează nimic unul. Găsești tot ce vrei într-o carte în afară, adesea de ceea ce autorul a vrut să spună. Se râde de religie, ea de o impostură, dar se trimit copii. Un admir dovada îi admir pe amândoi antrenați în această demolare reciprocă 1. La biserică 1. Bară cel mai de temut dintre toate, este junul si, rațiunea. Mai mic decât anătatești puerilut și șordidulnțete să-i duc pe oameni de nas până la moarte, această uitare definitivă si bat jocură supremă. Temeiul majorității sufletelor este vanitatea. Mai mic decât, este asterisk J, este, vidit, înmulțit cu 0 cât vreți, întotdeauna rezultatul va fi 0, îngrămădiți nimicuri. E și la nimic veți ajunge liră și bară oblică inversă amictijiată programul majorității oamenilor. Aceștia să ne fie nemuritorii. Aceste suflete ridicole, înșelând și înșelându-se să fie nepieritoare. Pentru toți acești descreirați, viața este o capcană care duce direct în infern. Se află aici cu siguranță un inană, Sperel 2.1 acela al responsabilității. Tatăl răspunde pentru copiii lui, stăpânul pentru slugiuniarinul inteligent, pentru inteligență tânțuirea se săvârșește pentru oamenii superiori, prostia numai spiritul îi spășește. Durerea viermelui strivit și a stridei desfăcute nu sunt ispășiri. Să știi deci, tu care vrei să te inile barăi în marile misâlcre, că iaci un jiact cu suferind gjișcaș în frunții infernul, vulturul ce unu sfâșie pe Prometeu te priestești furile conduse de Mercur îți pregătesc penele de lemn și cu jelef vei fi sacralizat, altfel spus consacrat supliciului. Umanitatea are nevoie de chinurile tale. Hristos a murit tânăr pe o cruce și toți cei pe care i-a inițiat au fost martiri. Apolonius din Thiana a murit torturat în închisorile Romei. Paracelsus și Agrippa au dus o viață rătăcitoare și au murit în mizerie. Guillaume Poștei a murit în închisoare. Saint-Germain și Cagliostro au sfârșit misterios și tragic. Mai devreme sau mai târziu Jeclara și-au tacit. Pactul trebuie împlinit. Trebuie lită amep da impusă orică fui al limptutui botelui stintei trebuie achitat impozitul pe care nalura îl pune pe miracolele sale. Trebuie să dai o ultima luptă cu diavolul atunci bară când ți se permite să fii Dumnezeu. Erit sicut discientes bonem et malum. Superstițio și fat paradă de cinism. Misterul sacerdotal sau arta de a supune spiritele. Capitolul 1. Forțele.
Rătăcitoare. Un sentiment vag care ar putea fi numit conștiința infinitului îl tulbură pe om și o chinuie. El underscore în interiorul său anumite forțe nefolosite și crede că în jurul lui se agita dușmani fără formă sau prieteni necunoscuți. Are adesea nevoie să creadă în absurd și să încerce imposibilul. E bolnav și sfâșiat și ar vrea să sucească gâtul disperării pentru a stoarce puțină speranță. Jubirea 1. A înșelat, prietenia, a părăsit F. Roger. Nu-i mai este suficientă. Filosoful îl întristează, magicianul îl sperie și atunci simte nevoia unui preot. Preotul este îmblânzitorul ghearelor înaripate ale imaginației și balaurilor fanteziei. Din slăbiciunea noastră își trage puterea și din himerele noastre alcătuiește o realitate. El este medicul homeopat al nebuniei umane. Nu este el de atât fel, mai mult decât un om. Nu are oare o misiune legitimă ale cărei titluri de noblețe vin tocmai din vremea Calvarului și a Sinaiului? Vorbesc aici de preotul creștin și de fapt numai acesta există. Evreii îi au pe rabini, musulmanii pe imam, hindușii pe brahmani, chinezii pe bonzi, protestanții pe miniștri. Numai catolicii au preoți pentru ca numai ei au un altarul și sacrificiul, adică toată religia. A exersa înalta magie înseamnă a face concurență sacerdoțiului catolic, înseamnă fi un preot disiderat. Roma este marea Teba a noii inițieri. Ea flutura odinioară o semintele martirilor săi pentru a-i combate pe adii invocați de Iulian. Criptele ei sunt catacombele, talismanele, mătănile și medaliile, lanțurile magice, congregațiile, vetrele. 56. Magnetice sunt mănăstirile, centrele de atracție confesionalele, mijloacele de popu. Arizarea amvonurile, imprimările și ordinele episcopilor. Ea își are, în sfârșit, propriul papa, pe omul Dumnezeu făcut vizibil și permanent pe pământ, papa care e uneori un preot cum sunt mai mulți sau mai puțin toți fanaticii sau înscelerat ca Alexandru al Vitea I, dar va dirija spiritele, va arbitra conștiințele și, în universul creștin, va face pe distribuitorul legitim al indulgențelor și iertărilor. Un nesăbuit, veți spune. Da, e aproape un nesăbuit pentru că trebuie să fie mare, aproape ridicol, atât de mult depășește sublimul. Ce putere i-a mai fost asemenea pe pământ? Și, dacă n-ar fi existat, cine ar fi îndrăznit să o inventeze? Cum s-a produs acest efect uriaș? De unde vine această minune care pare să realizeze imposibilul? Din concentrarea forțelor rătăcitoare, din asocierea și direcționarea instinctelor vagi, din crearea convențională a absolutului în speranță și credință. Revoltați-vă acum împotriva monstrului, filosof ai secolului al XVIII-lea. Monstrul e mai puternic decât voi și vă va învinge. Strigați că trebuie zdrobit infamul, discipol ai lui Voltaire. Infamul. Vă imaginați? Infamul inspirator al lui Vincent de Paul, infamul care sugerează atâtea sacrificii nobilelor inimi caritabile, atâta devotament săracilor și virtuoșilor misionari. Infamul fondator al atâtor case de bineface, atâtor refugii pentru cei care vor să se căiască și adăposturi pentru nevinovăție. Dacă asta este infamia, în timp ce onoarea atii de partea calomniilor și a injurilor voastre, eu îmbrățișez cu drag stâlpul infamiei și mă lepăd de onoarea voastră. Dar nu asta voiați să-l spuneți, și eu nu vreau să vă calomniez, la rândul meu. Suflet al lui Voltaire, pe care cu bucurie îl numi suflet sfânt, pentru că ai preferat înainte de toate adevărul și dreptatea. Pentru tine bunul simț Dumnezeu, și prostia era diavolul. N-ai văzut decât un măgar în Ieslea din Bethlem. Ai văzut intrarea triumfală a lui Iisus în Ierusalim și ai râs de urechile măgarului. Asta unu a săpărat pe Freron. Ah! Dacă l-ai fi cunoscut pe Veuilot. Dar să vorbim serios, e vorba de lucruri grave. O Borgia. Ened. Geniul creștinismului a răspuns sarcasmelor lui Voltaire Sartre mai degrabă Chateaubriand I a completat pe Voltaire, pentru că cei doi mari oameni se află amândoi în afara catolicismului preoților. Urechile măgrului sunt indispensabile atât cât vor fi măgari pe lume și măgarii trebuie să existe pentru că Riațur fiica lui Dumnezeu, i-a creat. Iisus Hristos a dorit să călărească pe măgar și ială de ce Sfântul Părinte călărește o măgăriță. Papucii lui se numesc măgărițe pentru a semnifica poate că un bun papa trebuie să fie încăpățânat până în vârful unghiilor.
No bară je possumus, ne spune Sfântul Părinte, Papa Pius al X-lea, când îi se cer concesii și reforme. Papa nu zice niciodată possumus. Putem, căci acesta este marele arcan al sacerdoțiului. Preoții știu bine și e cu atât mai adevărat cu cât se feresc să ne o spună. Puterea întemeiată pe mistere trebuie să fie o putere ascunsă, altfel n-ar exista și eu cred că acest om poate face un lucru pe care eu nu aș ști să îl definesc din pricina unui lucru pe care nu înțeleg, dar nici el nu înțelege. Deci trebuie să ascult pentru că nu știu să spun de ce nu l-aș asculta, neputând nega existența a ceea ce nu știu existei pe care l-o afirmă. De altfel, cu tot atâta îndreptățire. Bănuiesc că nu e rezonabil și mă simt în largul meu pentru că el îmi spune adesea că nu trebuie să te încrți în rațiune. Simt numai că îmi face bine și mă liniștesc gândind de astfel. Cărbunar, ai dreptate. Jubiri șoaci. Sau decepționate ambiții respinse, mâini neputincioase, resentimente care aspiră să se stingă asterisclene a spiritului pe care o obosește îndoiala, elanuri ale ignoranței către necunoscut, și mai ales spre miraculos, temeri vagi de moarte, chinuri ale unor conștiințe încărcate, nevoia de odihnă care ne fugărește tot timpul, visuri sumbre și grandioase de artiști, viziuni teribile ale eternității. Acestea sunt forțele rătăcitoare pe care religia te adună și din care ea făurește pasiunea cea mai de neînvins și mai formidabilă dintre toic, devoțiunea. Această pasiune este nefrânală, căci nimic o poate reține sau limita, își face o glorie din excese și crede că eternitatea începe prin ea, absoarbe toalc sentimentele, îl face pe om insensibil la tot ceea ce nu este conform ei și împinge zelul propagandei până la despotismul cel mai. Autorul se referă aici la credința cărbunarului 1, credința naivă a omului simplu. Ucigător și-ți la implacabila demență Sfântul Dominic și Sfântul Pius al V-lea sunt recunoscuți ca atare de toată biserica și nu pot fi renegați de un catolic supus și de bună credință. Se înțelege cum devoțiunea poate deveni o pârghie puternică în mâna unei autorități care se declara infailibilă. 0. Sprijin, spune Arhimede, și voi muta pământul. Preoții au căutat un punct cjetil de sprijin în afara rațiunii personale și au deplasat rațiunea umanității. Punct underscore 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 bara, văzând că oamenii nu ajung la cunoașterea lui Dumnezeu prin o știință și rațiune, ne-a plăcut, spune prințul apostolilor, să-i salvăm prin bară absurditatea credinței. Bară adversari ai bisericii, ce puteți răspunde? Sfântul Pavel vorbește, cum se spune, cu toată gura și nu vrea să înșele pe nimeni. Forța religioasă a dogmei stă în această obscuritate care îi dă o absurditate aparentă. O dogmă explicată nu mai este o dogmă, este o teoremă de filosofie sau cel puțin un postulat. Exista o dorință de a confunda mereu filosofia cu religia și nu se înțelege că separarea și distingerea lor, nu spun antagonismul, sunt absolut necesare echilibrului rațiunii. Astronomii cred despre bară oblică inversă comete sunt rătăcitoare în ragorfeu. Nostru solar, dar că ele urmează un traiect trebuia la un sistem barățul descșind o elipsă ale cărei vetre sunt doi sori. Tot așa se întâmplă cu forțele rătăcitoare al omului. O singură lumină nu le ajunge sică să-și echilibreze elanul două vetre, una este rațiune, cea 1. Capitolul I. Puterile preoților. Pentru ca preotul să fie puternic, el trebuie să cunoască sau să crădăși concilierea, științei cu credință aparține marelui hierofant. El dacă preotul știe fără să creadă, el poate fi jmâmboasa un necinstit. Dacă eu mintești îți exploatează credința altora în folosul rațiunii și a dreptății. Dacă e necinstit, el exploatează credința în folosul cupidității lui și atunci nu mai este un preot, este cel mai mărșav dintre răufăcători. Dacă jreotul îi crefărăjești, poate fi un mai mare decât it respectabil, care oamenii de știință trebuie să o stăpânească și să 1. Sacerdoțiul și fegalitatea în creștinism nu sunt vezi bară oblică inversă, suntem tu preoții regi. Dar cum funcțiile sacerdotale și regale presupun acțiunea unuia singur asupra mulțimilor, ne încredințăm puterea nu, ordine temporală unui rege.
Și în ordine spirituală, inui preregele creștin este preot ca noi toți, dar el nu exercită sacerdoțiul. Preotul creștin este rege ca noi toți, dar el nu trebuie să exercite regalitatea. Preotul trebuie să dirige barăjă pe rege și regele să o protejeze pe preot. Preotul ține cheile, iar regele poartă sabia. Preotul creștinismului primitiv era Sfântul Petru, iar regele bară era Ntulpaveg. 60. Regele și preotul dețin puterea de la popor, care a fost sfințit rege și preot prin imelire sfânță a botezului, aplicarea sângelui divmalui, Iisus Hristos. Întreaga societate este salvată bară prin echilibrul acestor două puteri. Dacă mâine nu va mai exista papa, poi mâine nu vor mai fi regi, nu va mai domni nimeni, nici în ordine temporală, în ordine spirituală, pentru că nimeni nu este dar mai supune, și atunci nici societatea n-ar mai exista, iar oamenii s-ar ucide între ei. Papa este preotul, iar preotul este papa pentru că unul este reprezentantul celuilalt. Autoritatea papei vine de la preoți și cea a preoților se trage de la papă. Deasupra lor nu se afla decât Dumnezeu. Aceasta este credința preoților. Preotul dispune deci pentru cei care au încredere în el de o putere divină. Aș îndrăzni chiar să spun că puterea lui pare mai mult decât divină, pentru că el îi poruncește lui Dumnezeu să vină și Dumnezeu se conformează. Și chiar mai mult, îl creează pe Dumnezeu printr-un cuvânt. Prin prestigiul inspirat de persoana lui, el îi vindecă pe bărbați de underscore și pe femei de pudoare. Îi obligă să-i povestească turpitudinile lor pentru care bărbații s-ar bate dacă s-ar ști suspectați, iar femeile ar refuza să îi mărturisească în altă parte decât în confesional. Dar acolo ele sunt în bune relații cu micile lor infamii, le spun în șoaptă, iar preoții le iartă sau le dau o penitență, câteva rugăciuni de spus, câteva sacrificii de făcut, și iată-le consolate. Oare chiar atât de scump să-ți cumperi pacea inimii cu puțină servitute? Religia fiind medicina spirit impune cu siguranță servituri, tot așa cum medicii prescriu leacuri și o obligă pe bolnav la regim. Nimeni nu poate contesta, fără a fi nesăbuit, utilitatea medicinii, dar nici medicii îi vor forța pe oamenii sănătoși să se îngrijească și să ia purgative. Ar fi un spectacol plin de haz dacă am vedea un președinte de academie lansând enciclice împotriva tuturor acelora care trăiesc fără rubarbă și punând la stâlpul infamiei pe cei care pretind că, prin sobrie fatălie exerciți se pot lipsi de doctor. Dar scena din comică ar deveni tragică, fără să piardă nimic din ridicol, dacă guvernul, sprijinind pretențiile decanului, ar lăsa refractarilor alegerea între seringa lui Purgon și pușca lui Ceasepot. Libertatea regimului este la fel underscore fi inviolabilă ca libertatea de conștiință. 5 asterisc. Lui. Îmi veți spune poate că nebunii nu sunt întrebați înainte de a fi băgați sub duș. Sunt de acord, dar, atenție, totul se va întoarce împotriva voastră. Nebunii sunt în opoziție cu rațiunea underscore. Ei au credințe excepționale și extravagante pe care vor să le impună și care îi fac furioși. Nu ne faceți să ne gândim că ar trebui să răspundem cu dușuri obligatorii apărătorilor lui Syllabus. Puterea preotului este de ordin moral și ea nu poate fi impusă underscore forța. Dar, pe de altă parte, printr-o justă compensație, nicio forță n-ar putea o învinge. Dacă ați ucide un preot, ați face din el un martir. A face un martir înseamnă a pune prima piatră de altar și orice altar devine un seminar de preoți. Răsturnați un altar și cu pietrele risipite se vor construi alte 20 pe care nu le veți mai răsturna. Religia a fost inventată de oameni. Ea e fatală, adică Ljovident 3, ea s-a născut din ea însăși pentru a împlini nevoile omului, așa a vrut-o Dumnezeu și așa a revelat. Omul comun crede în ea pentru că nu o înțelege și pentru că parc să fie destul de absurdă pentru a o subjuga și a o încânta. Eu cred, pentru că înțeleg și pentru că mi s-ar părea absurd să nu cred. Eu sunt și nu vă speriați, spuse Hristos mergând singur pe ape, în mijlocul furtunii. Doamne, dacă Tu ești, îl roagă Sfântul Petru, poruncește să merg în urma Ta pe ape. Vino! Îi răspunde Mântuitorul și Sfântul Petru a pășit pe ape. Brusc, vântul se întețește, valurile izbesc furioase și omului îi se face frică.
Imediat începe să se scufunde, iar Iisus îl prinde de mână și îl ridică, zicându-i: om cu credință slabă, de ce te-ai îndoit? Bară 3. Capitolul lui. Înlănțuirea diavolului. Plăcerea este făhdus rar, care în mod fatal devine sclavut sau stăpânul nostru. Pentru a-ți înfrâna plăcerea trebuie să lupți împotriva eșfju pentru a te bucura de _ Trebuie mai întâi să o învingi plăcere este o sclavă plină de farmec, dar 5 stăpână crudă e mioasă și ucigașa pe cei stăpâniți îi obosește. Îi urează, îi ucide după ce i-a înșelat toate dorințele și le-a trădat toate speranței. Mai mic decât emțuța jânei, plăceri, se numește totimat tariarea unei plășni. Se poate numi natura așezati plăcerea. Îngă, datorie 4. Dacă o despărțim de datorie, plăcerea se alterează și ne otrăvește. Daci o legăm de dați. Ric bară oblică inversă plăcerea nu si zjeva îndepărâși varari aș fi recompensa și pasa apilirea nu poate fi despărțită de bine. Omul bun poate suferi, este adevărat, dar pentru el o plăcere imensă se degajă din durere. Iov, pe maldărul lui de bălegar, primește vizita lui Dumnezeu care îl consolează și o ridică, în timp ce Nabucodonosor, pe tronul lui, se pleacă sub mâna fatală care îi ia mințile, transformându-l într-un animal. Iisus, dându-și sufletul pe cruce, scoate un strigăt de triumf pentru că și simte viitoarea reînviere, în timp ce Tiberiu la Capri, înconjurat de criminalele lui delicii, își trădează neliniștea, mărturisind într-o scrisoare adresată senatului că se simte murind în fiecare zi. Răul nu are putere asupra noastră decât prin viciile noastre și prin frica pe care ne-o inspiră. Diavolul urmărește pe cei cărora le e frică. 63. De el și fuge din fața celor care disprețuiesc să faci bine și să nu-ți fie frica de nimic. Aceasta este arta de a înlănțui pe diavol. Dar nu vrem să alcătuim aici un tratat de morală. Vrem doar să revelăm oblică inversă secretele științei, magia aplicate medicinei spiritelor. Trebuie deci să vorbim despre posesiune și exorcism. Fiecare dintre noi are sentimentul unei duble vieți. Lupta minții împotriva conștiinței, a lașei pofte împotriva sentimentului generos, a animalului, într-un cuvânt, împotriva creaturii inteligente, slăbiciunile voinței, nasc adesea patima, reproșurile pe care ni le adresăm, visele pe care le avem în stare de veche. Toate acestea apar să ne dezvăluie prezența în noi înșine. Aici două persoane cu caracter diferit ghilimele ne îndeamnă la bine. A doua ar vrea să ne tragă spre rău. Din aceste neliniști ale dublei noastre naturi, s-a conchis existența _ Îngărâfte partizați pentru fiecare dintre noi, unul bun, unul rău, oblică inversă mereu prezenti, unul adlie pe celălalt și tătildă sținga. Nu este vorbe aici decât de un simbolism, dar am mai spus, și acesta este un arcan al științei. Pentru că, imaginația omului este destul de puternică pentru a da forme pasagere ale ființelor pe care le afirmă verbul său. Multe călugărițe și-au văzut și au atins îngerul lor bun, mulți asceți s-au luptat corp la corp cu proprii lor demoni. În viziunile pe care le provocă ni sau care preced anumite dispoziții maladive, apărăm în proprii noștri ochi sub forme care dau imaginației noastre exaltate proiecție magnetică. Uneori, anumiți bolnavi pot proiecta forțe, care și magnetizează obiectele supuse influenței lor în așa fel încât aceste obiecte par să se deplaseze și să se miște de la sine. Aceste proiecții de imagini și forțe nefiind în ordinea obișnuită a naturii, nasc întotdeauna dintr-o dispoziție maladivă, care poate deveni contagioasă prin efectul surprizei, al spaimei, sau al unei proaste dispoziții. Minunile se înmulțesc și totul pare antrenat într-un vârtej al demenței. Oblică inversă asemenea fenomene sunt, evident, dezordinii. Ele sunt produse de magnetismul răului și omul comun are dreptate, dacă admite definiția pe care am dat-o să le atribuie demonilor. Așa s-au manifestat miracolele zvârcolitorilor Sfântului Mănard, ale tremurătorilor din Cevenes și ale atâtor altora. Așa se produc ciudățenile spiritismului, în centrul tuturor acestor cercuri, în fruntea acestor curenți se află bolna și xaltauftidațorița acțiunii curentului și pesimii cercurii ioioiria 2 pot deveni fagube. Aripauati nebun __ tildă când exaltarea vizionarea și dereglarea magnetică o
Se produc în starea cronică a unui bolnav și acesta este obsedat sau posedat după gravitatea răului. Subiectul în această stare este atins de un fel de somnambulism contagios, visează treaz fiind, crede și produce până la un anumit punct absurdul în jurul lui, fascinează ochii înșeală simțurile persoanelor, vei impresionabile din apropierea lui. Atunci criumia superstitile, iar că acțiunea tavomui devine evident, acțiunea este evidentă, dar diavolul nu este ceea ce credem noi. Am putea defini magia a magnetismului universal, dar asta ar însemna să luăm efectul drept cauză. Cauza, am mai spus-o, este lumina principiantă a orfului, a și aerului evreilor. Dar să revenim la magnetism, ale cărui mari crit nu sunt deocamdată cunoscute și să-i dezvăluim viitoarele. Toate ființele, trăind într-o anume formă, sunt polarizat pentru a, ia spiră și are, _i. Forțele magnetice în cele trei regnuri sunt făcute să se echilibreze prin puterea contrariilor. 3. Electricitatea este decât căldura specială pe care o produce circulația magnetică asterisc. Medicamentele nu vindecă bolile prin acțiunea proprie a substanțelor lor, ci prin proprietății lor magnetice. Orice plantă e plăcută unui animal și e suferită animalului care ieri este împotriva. Orice animal este simpactic unui om și antipatic altuia. Prezența unui animal poate schimba caracterul unei boli. Multe fete bătrâne ar nebuni dacă n-ar avea o pisică și bară oblică inversă ar deveni aproape rezonabile. Dacă ar reuși să împace un câine cu o pisică bară. Nu există plantă, msetă, nu există piatră care să nu ascundă o virtute magnetică și care să nu poată sluji o dorință bună bară oblică inversă sau rea a voinței umane. O nu are puterea naturală de a-și ușura semenii prin voinței, prin cuvânt, prin privim, prin semne. Pentru a exercita această pulcre, trebuie cunoști și să crezi în ea. Bară oblică inversă orice y-comța, manifestată printr-un semn, este voință trândavă. Există semne direct și semne indirecte. Semnul direct are mai multă putere pentru că e mai rațional, dar semnul indirect e întotdeauna un semn sau o acune corespondentă ideii și ca atare el poate realiza voința. Dar semnul indirect nu se manifestă efectiv decât atunci când semnul direct este imposibil. 9. Orice determinare a _G30 magnetică e orice consimțire la o acțiune este o atragere de magnetism. Orice act consimțit este un pact jorice, pact este mai întâi o obligadă liberă, devenind apoi fata. Pentru a acționa asupra celorlalți îl faie să te legi pe tine însuți. Trebuie să te afli în această independență perfectă care nu aparține decât lui Dumnezeu. Poate și omul Dumnezeu? Da, prin participare. _o mare U fără _ perfect liber, înseamnă a leijrie ce un vrăjitor nu se poate căi și va fi obligatoriu damnat. Puterea magului și a vrăjitorului sunt la fel, numai că magul se ține de trunchi tând la e creanga pe când vrăjitorul se ține chiar de creanga pe care o taie. 13. A dispune de forțele excepționale ale naturii, înseamnă a te pune în afara legii. Prin urmare vei fi supus martiriului dacă ești drept, dacă nu, e unui legitim supliciu. Bară 14. Regele interzice lui Dumnezeu 1, să facă minuni pe aceste locuri. Este o inscripție paradoxală numai în formă. Poliția dintr-un anumit loc aparține regelui și atât cât regele este rege, Dumnezeu nu poate intra în conflict cu poliția sa. Dumnezeu poate doar să-i trimită pe o movilă de bălegar pe papii sau pe regii cei răi, dar nu poate înfrunta legile domnitoare. Deci orice minune care se face împotriva autorității spirituale și legale a papei sau împotriva autorității temporale și legale a regelui nu vine de la Dumnezeu, ci de la diavol. În lume, Dumnezeu reprezintă ordinea și autoritatea. Satan este dezordinea și anarhia. Dei este nu numai permâst glorios să-ți opui unui tiran. Tiranul este un anarhist care a uzurpat puterea. Vreți deci să luptați și să izbândiți împotriva răului, fiți personificarea binelui. Vreți să învingeți anarhia.
Fiți brațul autorității. Vreți să un înlănțuiți pe Satan? Fiți puterea lui Dumnezeu. Orși puterea lui Dumnezeu se manifestă în unanimitate prin două forțe, credința colectivist infailibilă rațiune. Exista deci două tipuri eficiente de exorcism, cel al rațiunii și cel al credinței. Credința comandă fantomelor a căror regina este pentru că e mama lor și ele se îndepărtează pentru un timp rațiunea doar peste ele în numele științei și acesta dispa pentru totdeauna. 67. Capitolul Supranaturalul și divinul. Ceea ce omul comun numește supranatural este tot ceea ce îi se pare împotriva naturii. Lupta împotriva naturii este visul nesăbuit al asceților, ca și cum ar fi ciegea lui Dumnezeu că atracțiilor legitime ale naturii ei le-au spus vicii. Au luptat împotriva somnului, împotriva foamei și a setei, împotriva dorințelor și a iubirii. Au luptat pentru victoria atracțiilor superioare, dar gândind, în același timp, că natura este coruptă și că satisfacerea naturii este un rău. Au rezultat de aici ciudate aberații. Insomnia a creat delirul, postul Leroyat _ și 1 a umplut cu fantome, celibatul a dat naștere unor monstruoase necurățenii. Demonii masculi și demonii femele au infestat mănăstirile. Priapismul și isteria au făcut din această viață un infern pentru călugării fără vocație și călugărițele închipuite. Sfântul Anton și Sfânta Tereza au luptat împotriva lubricelor fantome, au asistat în imaginație la orgii pe care anticul Babilon nu le-ar fi putut nici măcar bănui. Maria Alacocuc și Mesalina au suferit de aceleași chinuri, cele ale unor dorințe exaltate, depășind firea și imposibil de satisfăcut. Există totuși o diferență între ele. Dacă Mesalina ar fi putut prevedea existența Mariei Alacocue, ar fi fost geloasă. Să reduci pe toți oamenii la unul singur, cum ai fi vrut Caligula, în seta lui de sânge, și să învezi pe acel bărbat al tuturor bărbaților. 68. Sfâșindu-și pieptul și oferindu-i inima însângerată și arbară de adorație, pentru a o consola de faptul că nu se putea niciodată sătura de dragoste, ce vis ar fi fost pentru Mesalina. Triumf al naturii, iubirea, poate fi răpită acesteia fără ca să nu se supere. Când iubirea se crede supranaturală, ea se întoarce împotriva naturii, devenind cea mai monstruoasă dintre necurățenii, profanând și prostituând chiar jdea de Dumnezeu. Ixaien atacând-o pe Iunona și epuzându-și forța virilă într-un nor răzbunător era, în înalta filosofie simbolică a celor vechi, imaginea acelei patimi sacrilegiu pedepsită în infern prin noduri de șerpi care țineau pe Ixaien legat de o roată, ce se învârtea într-un spulber veșnic. Patima erotică, deturnată de ea obiectul ei legitim și exauată până la o dorință nesăbuită de a viola infinitul, este cea mai furioasă dintre aberațiile sufletului și, asemenea demenței lui Shadei, setoasă de sânge și torturi. Tânăra fată își va sfâșia sânul cu un vătrai, bărbatul epuizat, rătăcit de posturi și veghe, se va abandona în întregime deliciilor depravate ale unei flagelări pline de senzații ciudate, după care, stors de oboseală, va cădea într-un somn plin de halucinații. Din aceste excese vor rezulta bolile care fac disperarea științei. Toate simțurile își vor pierde folosința lor naturală, ostenindu-se în crearea unor senzații iluzorii. Stigmatele cele mai înspăimântătoare, cum este sifilisul, vor săpa în mâini și în picioare precum și în jurul capului plăci supurante și foarte dureroase. Curând victima nu va mai vedea, nu va mai auzi, nu se va mai hrăni, rămânând înnecată într-un idiotism profund din care nu va ieși decât în ceasul morții dacă nu cumva nu apare o reacție leribilă manifest, înduse prin accese de isterie sau de priapism care te duc eu gândul la intervenția directă a diavolului. Vai de cei asemenea lui Urbain Grandier sau Gaufrid! Furiile bacantelor care l-au sfâșiat pe Orfeu nu sunt decât jocuri inocente comparate cu turbarea apioaselor porumbițe ale lui Dumnezeu, stăpânite de furia iubirii. Cine ne va relata indicibilele romane din chilia unei mănăstiri sau din patul solitar în care și doarme călugărița somnul? Geloziile soțului divin, abandonurile acestuia, provocând nebunia, mângâierile lui care trezesc setea de dragoste, împotrivirile diavoliței încoronate de stele, disprețul Fecioarei Regina a Îngerilor, îngăduința lui Isus Hristos. Oh! Buzele care au băut odată din această cupă fatală rămân otrăvite și tremurătoare.
Inimilor arse odată de acest delir li se par seci și insipide izvoarele reale ale iubirii. Ce este, într-adevăr, un bărbat pentru o femeie care îl visat pe Dumnezeu? Ce este pentru un bărbat o femeie a cărei inimă a tremurat pentru frumusețea eternă? Ah! Biept nesăbuiți, nu mai e nimic pentru voi și totuși este totul. Fiind realitatea rațiunea, viața și visele voastre nu sunt decât vise, fantomele voastre nu sunt decât fantome. Dumnezeu egea vie bară oblică inversă Dumnezeu, înțelepciunea suprema, nu. Este complic ele nebunici voastre și nici obiectul posibil al patimilor voastre disperate, părul căzut din barba unui bărbat, un singur fir de păr pierdut de o femeie reală și vie sunt mai bune și mai purificatoare decât devorantele voastre himere. Iubiți-vă unii pe alții și adorați-ți mai mare decât pe Dumnezeu. Adevărata adorație față de Dumnezeu-țiu este anealism sau omului în orbire și delir. Este, dimpotriva, exauarea pașnică în lumina rațiunii. Virgulă mai mare decât adevărata iubire față de Dumnezeu îmi este coșmarul Sfântului Anton. Este, dimpotriva, jmcea profundă și liniștea care cfezultiești din ordinea perfectă. Tot ceea ce omul crede a fi supranatural în viața lui este împotriva naturii, și tot ceea ce este împotriva naturii îl ofensează pe Dumnezeu. Iată ce trebuie un adevărat înțelept să știe foarte bine. Fiul mic nu este supranatural nici măcar Dumnezeu, așa ne demonstrează natura. E gândirea și legea lui, natura estetei însuși, și, dacă ar putea da dezmințiri naturii, ar putea atenta și la propria lui existentă. Miracolul, pretins divin, scos din ordinea eternă, ar însemna sinucidețea lui Dumnezeu. Un om poate în mod firesc să-i vindece pe ceilalți pentru că Iisus 1. Hristos, sfinții și magtildănetizatorii au făcut-o și o fac în fiecare zi. Un om îi poate să se ridice în aer, să meargă pe apet că poalești ceea ce Iisus a putut și chiar el ne-o spune, cei care cred vor face lucrurile pe care eu le fac și altele încă și mai mari. Iisus a reînviat morții, dar niciodată a invocat sufletele. A reînvia înseamnă a vindeca de letargia care precede în mod obișnuit moartea. Invocându-l după moarte înseamnă a imprima vieții un sentiment retrograd, avea obținături și Iisus n-ar fi putut să-și facă. Miracolul divin este natura care se supune rațiunii, miracolul infernal este natura care pare să se dezorganizeze pentru a se supune nebuniei. Adevăratul miracol al vieții umane este bunul simț, 2 puncte răbdătoarei pașnică intecepțiunea care crede fără să se afle în pericol, pentru că se poate efdoi amărăciune și mânie, bunăvoința perseverentă care cercetează, punct și așteaptă, este Rabelais care celebrează vinul, bea deseori apa, își îndeplinește toate datoriile unui bun preot și scrie Pantagucl. Într-o virgulă și ciorapii invers, Jean de la Fontaine se întreba serios dacă Sfântul Augustin avea atâta minte cât Rabelais. Puneți-vă ciorapii cum trebuie, bunule domn La Fontaine, și feriți-vă să mai puneți asemenea întrebări. Poate că domnul de Fontenele este destul de perspicace pentru a vă înțelege, dar, cu siguranță nu are curajul să vă răspundă. Nu Orient se pare că e Dumnezeu, e chiar Dumnezeu și nu toi ceea ce ți se pare a fi diavolul, e chiar diavolul. Ceea ce este divin scapă aprecierii omului comun. Frumusețea e întotdeauna simplă. Adevărul, parcă la îndemână și cel drept trece neobservat pentru că nu miră pe nimeni. Jordiria nu este niciodată ocată, numai dezordinea atrage atenția pentru că este îngenitoare și țipătoare. Copiii sunt în general insensibili la armonii, ei preferă tumultul și zgomotul. Astfel, în viață, mulți oameni caută drama și romanul. Disprețuiesc soarele și visează la splendorile fulgerelor, nu-și imaginează virtutea decât de frica cucutei și a discursurilor lui Caton, dar dacă ar fi fost cu adevărat înțelepți, lumea îi mai fi cunoscut. Sfântul Martin nu crede, el care dădea numele filosofilor necunoscuți inițiaților e adevărata înțelepciune, ișta, eslira ghilimele tildă, ghilimele legi ale ocultismului, să taci înseamnă te ascunzi. Dumnezeu este atotputernicia care se ascunde, iar Satan este neputința ilhoasă și are încearcă mereu să se arate. Vanitoasă are încearcă mereu să se arate. Capitolul V. Rituri sacre și rituri nelegiuite.
Se povestește în Biblie că doi preoți, aprinzând un foc profan în cădelnițele lor, au fost literalmente aruncați în aer de o explozie provocată de gelozia focului sacru. Povestea este o alegorie amenințătoare. Riturile, într-adevăr, nu sunt nici indiferente, arbitrar fo eficace, sunt acelea consacrate de autoritatea legitimă, iar riturile profane au întotdeauna un efect contrar aceluia pe care temerarul operator și o propune. Riturile vechilor religii, depășite și anulate de creștinism, sunt rituri profane și nelegiuite pentru oricine nu crede serios în adevărul acestor religii astăzi proscrise. Nici iudaismul, nici celelalte mari culturi ale Orientului nu și-au spus încă ultimul cuvânt. Au fost condamnate, dar nu au fost încă judecate și, până la judecată, protestul lor poate fi legitim. Riturile rămase în urmă prin progresul religios sunt chiar prin acest fapt profanate și într-un fel nelegiuite. Vom putea înțelege mai târziu splendorile încă ignorate ale dogmei iudaicei, dar lumea creștină nu se va mai întoarce la circumcizie. Schisma Samariei a fost o întoarcere spre simbolismul Egiptului, din care a mai rămas nimic. Cele 10 triburi au dispărut în vârtejul națiunilor, absorbite pentru totdeauna de acestea. Riturile cărților ebraice de vrăji condamnate de legea lui Moise aparții unui cult al patriarhilor care ofereau victime pe înălțimile 72 munților pentru a provoca viziuni. Crimă să se repete sacrificiul lui Abraham. Numai creștinii catolici și ortodoxi au stabilit o dogmă și au fundamentat un cult. Ereticii n-au sliut decât să nege, să suprime și să distrugă. Ei ne întorc spre deismul vag și negarea oricărei religii revelate, ceea ce îl împinge pe Dumnezeu într-un întuneric atât de profund că oamenii nu mai sunt deloc interesați să știe dacă acesta exista cu adevărat. În afara afirmațiilor magistrale și pozitive ale lui Moise Iisus Hristos cu privire la divinitate bara, totul nu e decât îndoială, ipoteză și fantezie. Pentru vechile popoare care iurau pe evrei și pe care evreii le detestau, Dumnezeu nu era altceva decât un geniu al naturii, grațios ca primăvara, teribil ca furtuna, iar miile de transformări ale acestui proteu au populat panteonurile lumii cu o mulțime de zei de toate jelurile. Deasupra tuturor domnea destinul, adică fatalitatea zeii celor vechi nu erau decât forțe naturale. Natura însă și era marele panteu. Consecințele fatale ale unor asemenea dogme au fost materialismul și sclavagismul. Dumnezeul lui Moise și al lui Isus _1, geste spirit eterni, independent, rauabil infiniți și poate totuși creează toate lucru _și le guvernează singur. El 1 a făcut pe om după chipul și asemănarea lui, el este singurul nostru tata și stăpân. Consecințele acestei dogme sunt spiritualismul și libertatea. Din acest antagonism al ideilor, s-a conchis pe nedrept un antagonism al lucrurilor. S-a făcut din panteu un dușman al lui Dumnezeu, ca și cum panteul ar fi existat realmente în altă parte decât în Imperiul lui Dumnezeu. Au făcut din natură o putere revoltată, i-au dat iubirii numele lui Satan, i s-a oferit materiei un spirit pe care ea nu o poate conține și, prin legea fatală a echilibrului, a rezultat decât un materialism a dogmelor religioase. De la acest conflict s-a ajuns la o denaturare a sensului sau poate la o neînțelegere imensă. S-a cerut libertatea omului în numele fatalității care o înlănțuie și a servire în numele lui Dumnezeu care singur poate și vrea să o elibereze. Consecința este o pervertire incredibilă, o stare de rău și un fel de paralizie morală pentru că se vad peste tot capcane. Mărturisesc că între Prodhon și Veuilot, nu mă simt în niciun fel capabil să aleg. Religiile moarte nu vor reînvia niciodată, și așa cum a spus Iisus Hristos, nu se pune vinul nou în vase vechi. Când riturile devin ineficace, sacerdoțiul dispare. Dar de-a lungul tuturor transformărilor religioase s-au păstrat nțurile secrete ale religiei universale și în rațiunea și valoarea acestor rituri constă încă astăzi marele secret al dolarant masonerid. Simbolurile masonice, într-adevăr, constituie în ansamblul lor o sinteză religioasă care lipsește încă sacerdoțiului catolic roman. Contele Josep de Maistre o simțea instinctiv și, când în spaima lui de a vedea lumea lipsită de religie, aspira la o viitoare alianță a științei cu credința, își întorcea ochii fără să avrea spre porțile întredeschise ale ocultismului.
Acum ocultismul masonic nu mai există, și ambele canaturi ale porților inițierii sunt larg deschise. Totul a fost divulgat, totul a fost scris. Tueuri și siturile masonice se vând cui vrea să le cumpere. Marele Orient nu mai are mistere sau, cel puțin, nu are mai multe pentru inițiați față de profani, dar riturile masonice mai ne liniștesc și acum curtea de la Roma pentru că simte existența unei puteri care îi scapă. Această putere este libertatea conștiinței umane, morala esențială, independența fiecărui cult, dreptul de a nu fi blestemat și destinat morții eterne pentru că nu le interesează tagma preoților, tagmă necesară numai celor care simt nevoia, respectabilă pentru toți când se oferă fără să se impună, oribilă când întrece măsura. Prin blesteme, biserica dă putere dușmanilor ei. Excomunicarea nedreaptă este un fel de sacralizare. Jacques de Molay, Perug, era judecătorul papei și al regelui. Savonarola, Ars, de Alexandru al VI-lea, era pe atunci venerabilul vicar și reprezentant al lui Isus. Când refuza sacramentele pretinșilor janseniști, diaconul Paris făcea minuni. Două feluri de rituri pot fi deci eficace în magie, riturile sacre și riturile nelegiuite pentru că blestemul este o consacrare negativă. Exorcismul naște posedați, iar biserica infalibilă îl creează pe diavol când încearcă să-i amunge. Biserica romană catolică reproduce exact imaginea lui Dumnezeu, așa cum au pictat-o cu atâta geniu autorii cărții Siprat Zeniuta, explicată de Rabbi Schimeon și discipolii săi. Ea are două fețe, una de lumină și alta de umbră, iar armonia lor rezultă din analogia contrarilor. Fața luminii este figura dulce și blândă a Măriei. Fața de umbră este strâmbătura diavolului. Îndrăznesc să spun deschis demonului ce cred despre grimasa lui și nu cred că ofensez biserica, maica mea. Dar, dacă, totuși, ea va condamna curajul meu, dacă o decizie viitoare a conciliului va declara că diavolul există personal, mă voi supune chiar în virtutea principiilor mele. Eu am spus că verbul creează ceea ce rostește, biserica este depozitarea autorității verbului, când ea va afirma existența nu numai rea, ci și personală a diavolului, diavolul va exista în persoana, creat de biserica romană. Madonele care fac miracole au fețele negre, pentru că mulțimii îi place să privească religia prin partea ei întunecată. Există dogme, asemenea tablourilor, puternic luminate, dacă veți atenua umbrele, slăbi luminile. Ierarhia luminilor, iată ce trebuie restabilit în biserică și nu ierarhia influențelor temporale. Știința să fie redată a clerului, studiul aprofundat al jiaturii să fedreseze și să dirigeze exegezaj, preoții să fie oameni maturi și încercați în luptele vieții. Episcopii să fie superiori preoților în înțelepciune și virtute. Papa să fie cel mai savant și mai înțelept dintre ei episcopi. Preoții să fie aleși de popor, episcopii de preoți și papa de episcopi. Să se instituie pentru saerdofii o inițiere progresivă. Științele oculte să fie studiate de aspiranții la Sfântul Minister, și mai ales să fie studiată acea mare căbală iudaică reprezentând cheia tuturor simbolurilor. De-abia atunci marea religie universală va fi revelată, iar catolicismul tuturor vârstelor și al tuturor popoarelor va înlocui acest catolicism absurd și plin de ură, dușman al progresului și al libertății, care mai luptă și astăzi în lume împotriva dreptății și a adevărului, dar a cărui domnie a trecut pentru totdeauna. În biserica actuală, ca și în iudaismul din vremea lui Iisus Hristos, neghina este amestecată cu grâul cel bun și, de frică de a nu smulge bobul cel bun, nu te puteai atinge nici de neghina. Biserica ispășește propriile ei anateme, ea e blestemată pentru că a blestemat. Sabia pe care a tras-o s-a întors împotriva ei însăși, așa cum a predicat și Domnul. Blestemele aparțin infernului și anatemele sunt actele papalității lui Satan. Trebuie să le retumăm cărților de vrăj ale lui Honorius. Adevărata biserica a lui Dumnezeu se roagă pentru păcătoși și nu-i blestemă. Sunt blamați tații care și blestema fiii, dar nu s-a putut nici admite ca o mamă să-și fi blestemat copii. Riturile de excomunicare folosite în vremurile barbriei erau farmecele, magia neagră, atunci se acopereau toate lucrurile sfinte și se stingeau luminile, pentru a aduce un omagiu întunericului.
Atunci se ațățau popoarele la revolta împotriva regilor, se predica exterminarea și ura, se interziceau regate și astfel creștea prin toate mijloacele posibile curentul magnetic al răului. Acest curent a devenit un vârtej care va zgâlți scaunul lui Petru, dar biserica va triumfa prin indulgența și iertare. Va veni o zi când anatemele conciliului ecumenic vor suna așa: I blestemat să it blestemul anatemele să fie anatemizat și toți oamenii să fie binecuvântați. Atunci, nu se vor mai afla de o parte biserica, de cealaltă parte umanitatea. Biserica va îmbrățișa umanitatea și cine se va afla în sânul umanității nu va putea fi în afara bisericii. Dogmele disidente vor fi considerate probe de ignoranță. Caritatea și fiind vinge ura, noi vom rămâne uniți prin toate sentimentele unei fraternități chiar cu acei care vor vrea să stea departe de noi. Religia va cuceri atunci lumea, iar evreii, tații și frații noștri vor saluta alături de noi domnia spirituală a lui Mesia și va fi pe pământul astăzi atât de dezolat și nefericit, la a doua venire a Mântuitorului, manifestarea marii catolicități și triumful mesilnismului, speranța și credința noastră. Capitolul vi despre divinație. Se poate ghici în două feluri: prin sagaciuitate sau prin a doua vedere. Sagacitate foste justa observație a faptelor, o deducție logică a efectelor și a cauzelor. A cloua vedere este o intuiție specială, asemănătoare celei a nambulilor lucizi care citesc trecutul, prezentul și viitorul în lumina universală. Edgar Poe. Somnambulul lucid al beției vorbește în povestirile lui de un anumit Auguste de Pan care ghicea gândurile și descoperea misterele unor afaceri dintre cele mai încălcite printr-un sistem foarte special de observație și deducții. Ar fi de dorit ca domnii judecători de instrucție să fie mai bine inițiați în sistemul lui Auguste de Pan. Adesea anumite indicii neglijate ca nesemnificative conduc la descoperirea adevărului. Adevărul fi uneori ciudat, neașteptat, neverosimilă în povestirea lui Edgar Poe intitulată Dublul asasinat din strada Morgue. Ce ați spune, de exemplu, dacă ați afla într-o zi că otrăvirea domnului Lafage nu este imputabilă nimănui, că autorul acestei otrăviri era un somnambul și că, tulburat de temeri vagi, dacă e femeie, va substitui pe furiș, în falsa luciditate a somnului, va amesteca arsenicul, bicarbonatul de sodiu și pulberea de rășină din cutiuțele manei Căpel, crezând în visul ei că face imposibilă otrăvirea de care se temea pentru fiul ei. 77. Firește, noi emitem aici o ipoteză inadmisibilă după condamnare, dar care înainte de judecată ar fi meritat să fie cercetată cu grijă, plecându-se de la următoarele date. 1. Doamna Lafage, mama, vorbea fără încetare de otrăvire și nu avea încredere în nora ei care, într-o scrisoare nefericită, se lăudase că ar deține arsenic. 2. Doamna aceasta nu se dezbrăca niciodată și se culca învelită în propriul cișal. 3. În vechea ei locuință din Glandier se auzeau noaptea niște zgomote ciudate. 4. Arsenicul se afla peste tot în casă, pe dulapuri, în sertare, pe hiuz, într-un efil care exclude orice înțelegere și orice rațiune. Exista de asemenea în casă arsenic amestecat cu pulbere de rășină într-o cutie pe care Marie Căpel o dăruise unei tinere prietene, mărturisindu-i că o folosea chiar ea însăși și că o adăuga în băutura domnului Lafage. Aceste circumstanțe atât de ciudate ar fi exersat sagacitatea domnului Auguste de Pan și a lui Zadig, dar n-ar fi făcut nicio impresie asupra juraților și asupra judecătorilor înverșunați împotriva acuzatei și de tristă evidență a furtului diamantelor. Fu deci condamnată definitiv pentru că justiția are întotdeauna dreptate, dar se știe cu ce energie a protestat nefericita până la moarte și de ce onorabile simpatii a fost înconjurată până la ultimele ei clipe. Un alt condamnat, mai puțin seducător desigur, protesta de asemenea în fața religiei și a societății, în momentul teribil al morții. Acesta a fost nefericitul Leolade, prins și dovedit de uciderea și violarea unei fele. Edgar Poe ar fi putut face din această tragică întâmplare una din povestirile lui cele mai emoționante, ar fi schimbat numele personajelor și ar fi piesat scena în Anglia sau în America și iată ce l-ar fi pus pe Auguste Comte să spună: fata a intrat în clădirea școlii și a mai fost văzută ieșind, portarul,
care închidea întotdeauna ușa cu cheia, nu lipsise decât un minut. La întoarcere, fata nu mai plecase, iesând ușa întredeschisă. Fata a fost găsită a doua zi în cimitir, lângă zidul grădinilor pensionatului. Era moartă și părea că fusese ucisă cu lovituri de pumni. Urechile ei erau sfâșiate, se vedeau clar urmete unui viol anormal, fiind înspăimântător de rănită. În rest, niciun semn special care să arate că ar fi fost vorba de un viol săvârșit de un bărbat. Nu părea de altfel să fi căzut în acel loc, ci fusese depusă acolo. Hainele erau aranjate sub ea și în jurul ei. Erau uscate cu toate că plouase toată noaptea. Fusese adusă acolo probabil într-un sac spre dimineață, fie pe poarta cimitirului, fie printr-o spărtură a gardului cimitirului. Hainele ei erau murdare de propriile ei dejecții în care fusese tăvălită. Iată ce s-a întâmplat probabil. Fata, intrând în vorbitor, fusese apucată de o nevoie imperioasă. Ca să se ușureze, se strecurase afară prin ușa rămasă întredeschisă. Nimeni o văzuse și aceasta a fost fatalitatea. Căutase prin preaja cimitirului vreo alee mai ascunsă și fu surprinsă de vreo femeie furioasă și rea. Mulți îi murdăriseră probabil poarta și acum stătea la pândă, jurând să-i arate ea celui pe care o va prinde. Deschise brusc poarta și se năpusti asupra fetei cu pumnii, îi învineți fața, îi sfâșie urechile, o rostogoli prin propria ei murdărie, apoi își dădu seama că nefericita nu mai mișcă. Vrusese numai să o bată și o ucisese. Ce să facă ea cu cadavrul sau cu ceea ce credea că devenise în cadavru, pentru că, probabil, biata fată nu era decât leșinată. O ascunse într-un sac, apoi ieși și auzi că e căutată o ucenică despre care se știa că intrase în pensionat și nu mai fusese văzută ieșind. O idee oribilă îi trecu prin minte, trebuia cu orice preț să abată bănuielile de la ea. Victima trebuia să fie descoperită lângă zidul pensionatului, iar un viol simulat să facă imposibil de atribuit crima unei femei. Cu ajutorul unui par simulează violul și probabil că în urma acestor dureri biata fată, numai leșinată, muri cu adevărat. După căderea serii, vrăjitoarea duse sacul în cimitir deschizând poarta prost încuiată. Broasca cu ajutorul unui cuțit. Se retrase îndăratelea, având grija să șteargă urma pașilor și închizând poarta cu multă precauție. Ipoteza ar fi continuat de pan, explică toate circumstanțele în aparență inexplicabile ale acestei înfricoșătoare istorii. Într-adevăr, dacă economul pensionatului ar fi violat fata, el ar fi încercat să-i înăbușe țipetele, nu să le provoace trăgând-o de urechi și umplând-o de vânătăi. Dacă ea ar fi țipat, țipetele s-ar fi auzit, pentru că podul desemnat ca singurul loc unde s-ar fi putut petrece crima în interiorul casei era plin de ferestruici care dădeau în curtea unei cazărmi forfotind de soldați și se afla la înălțimea gheretei sentinelei. Acuzatul fusese de altfel văzut toată ziua ocupându-se pașnic de treburile serviciului său. Alibiul pentru ora crimei era chiar atestat de colegii săi, dar din cauza unor neînțelegeri și ale unor tergiversări, au fost acuzați toți de complicitate sau cel puțin de îngăduință, și e deci probabil că va fi declarat vinovat de tribunalul din Philadelphia. Iată ce ar fi spus Auguste de Pan în povestirea inedită a lui Edgar Poe, dacă ni s-ar permite să expunem ipoteza noastră fără să renunțăm la respectul pe care ni o impune un lucru judecat. Se știe cum a reușit Solomon, între două mame care și disputau aceiași copil, să ghicească într-un inatacabil pe adevărata marnă. Observarea fizionomiei, a mersului, a obiceiurilor conduce, de asemenea ca la ghicirea unor gânduri secrete și caracterului unui om. Din forma capului și a mâinii se pot deduce prețioase indicații, dar trebuie ținut întotdeauna cont fie liberul arbitru al omului și de eforturile pe care le depune cu succes pentru a corecta tendințele rele ale naturii sale. Trebuie să știm că uneori bunuiata naturală se poate deprava, și că adesea cei mai buni devin cei mai răi sau lăsat de bunăvoie degradați și corupți. Știința marilor și nestrămutatelor legi ale echilibrului ne pot de asemenea ajuta să prezicem oamenilor un om nul sau mediocru va putea face orice și tot nu va ajunge nimic. Un om pătimaș care se lasă prada exceselor va pieri prin chiar aceste excese sau va fatal împins spre excese contrare. Creștinismul stiliților și al părinților din deșert s-a ivit după destrăbălările lui Tiberiu și Heliogabal.
În epoca jansenismului, același creștinism teribil este o nebunie care ofensează natura, pregătind regența și directoratul. Excesele de libertate, 93 au adus după ele despotismul. Exagerarea unei forțe se întoarce întotdeauna în avantajul forței contrare. Așa se face că, în filosofie și religie, adevărurile exagerate devin minciunile mai periculoase. Când Iisus Hristos, de exemplu, i-a spus apostolilor: "Cine vă ascultă pe voi, pe mine mă ascultă, și cine mă ascultă, ascultă de cel care m-a trimis", el a stabilit ierarhia disciplinară bară oblică inversă și unitatea învățăturii, atribuind acestei metode divine pentru că este 1. Descoperirile lui Galilei. Exagerările principiului dreptății dogmatice și disciplinare au produs imensa catastrofă ce a prins biserica în flagrant delict de persecuție a adevărului. Paradoxurile au răspuns paradoxurilor. Biserica pare să nu recunoască drepturile jațiunii, după cum n-au fost recunoscute nici cele ale credinței. Spiritul umarț este un infirm care merge în două cârje. Una este știința și cealaltă religia. Falsa filosofie i-a luat religia, iar fanatismul i-a smuls știința. Ce să facă? Să se prăbușească și să se lase târât ca un olog printre blasfemiile lui Proudhon și enormitățile din silabus. Turbarea incredulității nu e o forță pe măsura furior fanatismului pentru că e ridicolă. Fanatismul este o afirmație exagerată, incredulitatea o negație la fel de exagerată, dar extrem de ridicolă. Ce poate fi într-adevăr exagerarea neantului? Mult mai puțin decât nimic. Nu merită. Numai pentru atât să încrucișăm săbile. Astfel, prin neputință și descurajare, pe de o parte, prin persistență și acaparare, de cealaltă parte, cădem din nou sub presiunea apăsătoare a credințelor oarbe și a intereselor care le exploatează. Lumea veche pe care o credeam moartă se ridică din nou în fața noastră și revoluția e gata să izbucnească. Totul poate fi scris, lotul stă scris în legea echilibrului. Totul a fost prezis și poate fi prezis și astăzi ce se va întâmpla în curând. Spiritul revoluționar tulbură astăzi și bântuie națiunile care au rămas absolut catolice, Italia, Spania și Irlanda, iar reacția catolică, în sensul exagerării și al despotismului, planează deasupra popoarelor obosite de revoluții. În acest timp Germania protestantă crește și depune un formidabil efort în serviciul libertății conștiinței și independenței gândirii. Franța își pune sabia voltairiană în serviciul reacției clericale, favorizând astfel dezvoltarea materialismului. Religia devine o politică și o industrie, sufletele de elită se îndepărtează, refugindu-se în știință, dar tot disecând și analizând materia, știința îl va găsi în cele din urmă pe Dumnezeu, obligând religia să vină către ea. Grosolănic teologice. Un catalog denumit Culegerea principalelor erori ale timpului nostru, publicat de Pius al IX-lea în 1864, conține 8 de articole, referindu-se la panteism, socialism, ionalism etc. Ened. Ale evului mediu vor deveni atât de evident imposibile, că vom fi ridicoli fie chiar numai combatându-le. Litera va face atunci loc spiritul tu, și marea religie universală se va arăta lumii pentru prima oară. A prezice această uriașă mișcare nu înseamnă a ghici viitorul, pentru că el a început, iar efectele se manifestă deja în cauze. În fiecare zi, noi descoperiri iluminează textele obscure ale Genezei, dând dreptate Sfinților cabalești. Amile Flammarion 1001 a arătat pe Dumnezeu în univers. De multă vreme, vocile care l-au condamnat pe Galilei au fost reduse la tăcere. Natura, a ei a timp calomniată, se justifică, lăsându-se mai bine cunoscută. Firul de pai al lui Vanin știe mai mult despre existența lui Dumnezeu decât toți savanții, iar blasfemietorii de ieri sunt profeții de mâine. Că multe creații au precedat-o pe a noastră, că altfel Knezet barăchind perioade socotite în ani sau chiar în secole, că soarele oprit de jos hoaie o imagine poetică de o emfază absolut orientală, că lucrurile, evident absurde din punctul de vedere a istoriei, se explică prin ajegorii. Toate acestea nu ofensează cu nimic majestatea Bibliei, nu-i contrazic în niciun fel autoritatea. Tot ceea ce în această sfântă carte este dogmă sau morală ține de judecata bisericii, dar tot ceea ce este arheologie, cronologie,
fizică, istorie etc. aparține exclusiv științei, a cărei autoritate în materie este absolut distinctă, dacă nu independentă, de cea a credinței. Preoții cei mai luminați recunosc fără să aibă curajul să o spună direct. Sunt îndreptățiți să tacă. Nu trebuie să dorim ca șefii caravanei să meargă cu mult mai repede decât copiii și bătrânii, 2 puncte care se lansează. Prea grăbiți înainte se vor trezi curând singuri și vor pieri în singurătate, cum i s-a întâmplat lui Lamenais și altora ca el. Sângele celui vinovat se purifică de îndată ce începe să curgă, pentru că Iisus, atârnat de cruc, i-a sanctificat instrumentele supliciului. Numai sângele celui drept are un rol expiator. Sângele lui Ludovic al XVI-lea și al doamnei Elizabeth se ruga dinainte pentru ca sângele lui Robespierre să nu fie disprețuit de justiția supremă. Un astronom France Bara, N.1 T42, M.L 925. Autorul cărților, Pluritatea lumilor, locuite, 1862. Astronomie pojilară, 1880. Ened. M. Prezicerea adevărului prin sagacitate și prin inducție se poate numi preștiinței. Cea care se face prin uloa vedere sau prin intuiție magnetică nu este decât un presentiment. Facultatea presenzivă poate fi exaltată, provocând în propria persoană cu ajutorul câtorva semne convenționale sau arbitrare un fel de hipnotism care cufundă gândirea într-o stare de somnolență. Aceste semne sunt trase la sorți pentru că se face apei mai degrabă la oracolele fatalității decât la cele ale rațiunii, ceea ce înseamnă o invocație a umbrei, un apel la demența, un sacrificiu al gândirii lucide în favoarea haosului fără nume care bântuie în timpul nopții. Divinaliat, după cum o arată și numele, este Maia ies opera divină iar perfectă preșuinț și nu poate fi atribuită decât lui Dumnezeu plată de ce oamenii lui Dumnezeu sunt în mod natural profeți. Omul drept și bun gândește și acționează în uniune cu divinitate care ne locuiește pe noi, loți, vorbindu-ne iar încetare, dar tumultul pasiunilor te împiedică, îi auzim vocea. Cei drepți calmându și sufletul, aud mereu vocea suverană și pașnică, gândurile sunt ca undele limpezi și line în care soarele se oglindește în toată măreția ei. Sufletele sfintpâși sunt ca niște imoze ale purit, se înfioară la cel mai mic contact profan și își întorc capul cu dezgust de la tot ceea ce este imund. Ele au un flair deosebit care le permite să discearnă și să analizeze într-un anumit fel cum emanațiile conștiinței nu se simt în largul lor în fața răuvoitorilor și a nelegiuiților pentru ei, cei răi au o aureolă neagră care îi respinge, cei buni o lumină care le farmecă inimi și așa a descoperit-o Sfântul Gerinain Auxere pe Sfânta Genevieve. Așa și regăsit poslel tinerețea în conversațiile cu Maica Ioana, iar Fenelon a înțeles-o și a iubit-o pe blânda și răbdătoarea doamnă Gaien, preotul din Ars, respectabilul domn Vianei, dezlega frământările prin care treceau cei care îi se adresau, fiind imposibil cuiva să o păcălească. Se știe că ei i-a chestionat cu severitate pe pastorii din La Salcte și i-a făcut să mărturisească faptul că nu văzuseră nimic extraordinar și că nu făcuseră decât să se distreze provocând și aceste puteri ale sufletului pare să-i creeze ceea ce anunță. Lor le aparține succesul rugăciunii, când spun, amin și așa să fie. Se face după voia lor. Capitolul V. Echilibrat. Orice bară nutere magic și se află jeijetschictui central de ecmubrau universului. Înțelepciunea echilibrantă e conținută în cel gateu ver cunoaște adevăruț, a vrea binele, a iubi frumosul, a face ceea ce e drept, pentru că e adevărul, binele, frumosul și dreptatea sunt de nedespărțit, în așa fel încât ce fare știe adevărul nu se mai poate împiedica să vrea binele, să îl iubească pentru că e frumos și să o facă pentru că e drept. Punctul central în ordine intelectuală și morală este trăsura de unire între știință și credință în natura omului. Acest punct central este mijlocul, unde se unesc sufletul și trenul pentru a se identifica în acțiunea lor. În ordine fizică, punctul central este rezultanta forțelor contrare compensate unele prin altele. Îi înțelegeți trăsura de unire, cuceriți mijlocul, acționați asupra rezultantei. Eteritis sicut dies centes bonem et maum.
Punct underscore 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 underscore. Punctul echilibram al vieții și al morții este marele arcan al F, 1. Imortalității. Punctul echilibrant al zilei și al nopții, marele resort al mișcării lumilor. Punctul echilibrant, între ordine și libertate, este marele arcan al politicii. Punctul echilibrant al bărbatului și al femeii este ținarele arcan al iubirii. Punctul echilibrant între voință și pasiune barei între acțiune și reacțiune este marele arcan al puterii. Clarele arcan al înaltei magii, arcanul indicibil incomunicabil, nu este altceva decât mai mic decât punctul echilibrant între trelativ. Si 5 psoiut și 3 infinitul finitului și finitul infinitului, atotputernicia relativă a omului cumpănind imposibilul lui Dumnezeu. Aici cei care știu vor înțelege, ceilalți vor încerca să ghicească. Asterisc cu iautem divina bund divin erant. Punctul echilibrant este monada esențială care constituie divinitatea în Dumnezeu, libertatea sau individualitatea în om și armonia în natură. Dinamică este mișcarea perpetuă, în geometrie, quadratura cercului, în chimie realizarea marii opere ajuns în eses de punct bară ingerul zboară fără aripi, iar omul reușește să împlinească ceea ce și dorește în mod rezonabil. Am spus că ajungem aici prin înțelepciunea echilibrantă care se rezumă în 4 vorbe, asu virgulă la vreajaiub ghilimele în numele adevărului JV, I, al binelui frumuseții și al dreptății. Orice om este chemat spre această înțelepciune, căci Dumnezeu a dăruit tuturor o inteligentă pentru a cunoaște voință pentru a vrea, o inimă pentru a iubi și mai mic decât putere pentru a acționa. Exercițiul inteligenței aplicate adevărului conduce spre știință. Exercițiul inteligenței aplicate binelui creează sentimentul frumosului care naște credința. Ceea ce este fals depravează știința, ceea ce este rău depravează voința, ceea ce este urât depravează iubirea, ceea ce este nedrept anulează și pervertește acțiunea. Ceea ce este adevărat trebuie să fie frumos, asterisc ceea ce este frumos trebuie să fie adevărat, ceea ce este bine este întotdeauna drept. Y asterisc bară oblică inversă Jf grad bară asterisc. Punct. Răul falsui, urățenia și nedreptatea sunt incompatibile cu adevărul. Întâi mai precis în alchimie, matea opera, desemnând în limbajul filosofiei icule. Realizarea 5. Red. Cred în religie pentru că e frumoasă și mă învață binele. Sunt îndreptățit să cred în ea și nu în diavol care ce urât și mă împinge la rău, învățându-mă minciuna. Dacă mi se vorbește despre un Dumnezeu care ne rătăcește mințile, ne înăbușă rațiunea și nu vrea decât să-și tortureze creaturile, fie ele chiar vinovate, cred că este un idiot urât, o invenție dăunătoare și că atotputernicul călău este în mod absolut nedrept, și conchid riguros că totul este fals. Că pretinsul Dumnezeu este făcut după chipul și asemănarea diavolului și nu vreau să cred în el pentru că nu vreau să cred în Satana. Numai că aici intru într-o aparentă contradicție cu mine însumi. Ceea ce declar eu a fi nedreptate, urățenie și în consecință fals ține de învățătura bisericii ale cărei dogme le-am admis și ale cărei simboluri le respect. Fără îndoială, așa reiese din învățăturile ei prost înțelese, iată de ce chem umbra în fața judecății luminii, supun litera spiritului, pe teologi conciliilor, pe comentatori îi aduc în fața textelor sacre, gata să suport o legitimă condamnare dacă am spus cumva ceea ce n-ar fi trebuit să spun. Să fim bine înțeleși, nu scriu pentru profani, ci pentru savanții unei epoci viitoare și pentru pontifii viitorului. 2 puncte care vor fi capabili să cunoască adevărul vor îndrăzni să dorească binele, vor iubi frumosul nu un vor lua pe veul lor drept reprezentant al idealurilor și gândurilor lor. De îndată ce un papă astfel structurat se va simți în stare să facă numai ceea ce e drept, nu va mai spune honposăm pentru că va putea tot ceea ce va dori, devenind monarhul legitim, nu numai al Romei ci al lumii întregi. Ce importanță va mai avea faptul că barca lui Petru va fi bătută de furtună? Nu, a învățat Iisus Hristos să meargă pe valuri. Dacă se scufundă înseamnă că e frică și dacă e frică, înseamnă că s-a îndoit de divinul stăpân. Mana Mântuitorului se va întinde, îl va prinde și o va conduce la mal.
5 credinciosule de ce te-ai îndoită. Un veuil. Ot. Louis. S. 813-183, jurnalist catolic francez, redactor șefa ziarului. Lumvers ghilimelele măcă violentă în favoarea Infailibilitatea pontificale, promulgată în 87. Ened. Pentru un adevărat credincios, poate fi biserica vreodată în pericol. Nu edificiul e în pericol, ci niște construcții hibride supraîncărcate de neștiința milenilor. Un bun preot ne povestea într-o zi că, vizitând o mănăstire de Carmelite, i s-a permis să vadă o haină veche care aparținuse, se spunea, sfintei fondatoare a ordinului și, cum se mirase de faptul că era cam murdară, călugărița exclamă, împreunându-și mâinile, dar e murdăria Sfintei Maici. Preotul se gândise, și noi suntem de acord cu el, ca s-ar fi dat dovadă de mai mult respect dacă haina ar fi fost spălată. Murdăria nu poate fi relicvă, altfel am ajunge atât de departe încât în curând bieții creștini ar îngenunchia pe găinați, nemai având ce să reproșeze închinătorilor Marehi Lama. Nu e frumos ceea ce nu este bine. Nu e bine ceea ce nu este drept. Nu e drept ceea ce nu este adevărat. Când Voltaire, prietenul cel mai pătimaș al dreptății, își repeta-o zinca, zdrobiți infama. Credeți că se referea la Evanghelie sau la adorabilul ei autor? Nu, rară îndoială, dar era pe drept indignat de inepțiile, de enormitatea prostiilor și de persecuțiile nelegiuite de care era plină biserica din pricina certurilor între jansenism și molinosism. Infama era pentru el, ca și pentru noi, impietatea, cea mai rea dintre impietăți, religia desfigurată. Astfel, după ce el și-a încheiat marca opera, după ce Revoluția a proclamat, urmând Evanghelia, și în ciuda castelor interesate, libertatea, în jața cortintei și egalitatea în fața, Egil bara oblică inversă și fraternitate întregi de ameni, a apărut Chateaubriand care a demonstrat cât de frumoasă este religia față cu geniul, iar lumea lui Voltaire, corectată prin Revoluție, a fost gata să recunoască încă o dată că religia este adevărată. Da, religia frumoasă este adevărată, religia urâtă este falsă, da, e adevărată religia lui Hristos Mângâietorul, a păstorului purtând pe umeri oaia rătăcită bara a Fecioarei Imaculate, îngrijitoarea și salvatoarea păcătoșilor. Adevărată religia care îi adoptă pe orfanii îi îmbrățișează pe condamnați la picioarele eșafodului, admite ea masa lui Dumnezeu pe săraci alături de bogați, pe sluga lângă stăpân, pe omul de culoare lângă omul alb. Este adevărată religia care poruncește suveranului pontif să fie slujitorul slujitorilor lui Dumnezeu și episcopilor să spele picioarele cerșetorilor. Religia negustorilor sanctuarului, aceea care îl obliga pe succesorul lui Petru să ucidă pentru a mânca, religia veninoasă și comună a lui Veuilot, religia dușmanilor științei și progresului este falsă pentru că e urâtă, pentru că se opune binelui și pentru că favorizează nedreptatea. Și să nu ni se spună că cele două religii opuse sunt una și aceeași. Ar însemna să spunem că rugina ce același lucru cu fierul, că rezidurile sunt argint sau aur și că lepra este carnea umană. Nevoia religioasă există în om. Un fapt incontestabil pe care știința este obligată să o admită, acestei nevoi îi corespunde un simț intim special, simțul eternității și al infinitului. Există emoții pe care nu le uităm dacă le-am trăit odată și acestea sunt femorile pietății. Brahmanul le trăiește când se cufundă în contemplația lui Soara. Israelitul se simte pătruns de ele în prezența lui Adonai. Înflăcărată călugăriță catolică si le exprimau dând cu lacrimi de iubire picioarele crucifixului și să nu le spuneți că toate acestea sunt iluzii sau minciuni. Vă văd surâde cuprinși de milă, și pe bună dreptate, plini de lumina eternității. Ei o văd și sentimentul pe care îl încearcă în prezența celor care o neagă este cel al clarvăzătorilor în fața unui orb care neagă existența soarelui. Credința își are deci evidenta ei și acesta este un adevăr care trebuie cunoscut. Omul care nu crede este incomplet, îi lipsește primul dintre toate simțurile lui incrioarc. Pentru el morala nu cât coti strângeșreș reducându-se ea puține lucruri. Morala poate fi independentă de cutare sau cutare formulă dogmatică, independentă de prescripțiile unor preoți, dar n-ar putea exista fără sentimentul religios pentru că, în afara acestui sentiment,
Demnitatea umană devine contestabilă sau arbitrară, fără Dumnezeu și fără veșnicia sufletului. Ce este omul chiar cel mai iubitor, mai bun sau mai fidel? Un câine care vorbește. Mulți consideră conduita lupului mai independentă și mai mândră decât cea a câinelui. Citiți fabula lui La Fontaine. Adevărata morală a libertății este și a bunului samaritan care răcorește rănile lui Isus. În ciuda urii între Ierusalim și Samaria izbucnită din pricina religiei, adevărata morală este cea a lui Abdiel, Khader riscându-și viața pentru a-i salva pe creștinii din Damasc. Vai, venerabile Pius al IX-lea, cum nu ți-a fost dat să o salvezi pe aceea a creștinilor din Perugia, din Castelfidardo și Mentana? Iisus Hristos zicea vorbind despre preoții timpului: faceți ceea ce spun, iar nu ceea ce fac aceștia. Atunci preoții au spus că Iisus trebuie crucificat și l-au crucificat. Preoții scandaloși în fapte nu pot fi infailibili în vorbe. Același Iisus Hristos vindeca bolnavii în ziua sabatului spre marca indignarea a fariseilor și învățaților. Adevărata jnoraie independentă este cea inspirată de religia independentă. Or, religia independentă trebuie mai mic decât fie cea a adulților, cealaltă e făcută pentru copii. Nu putem avea în religie modelii mai perfect decât Iisus Hristos. Iisus practică religia lui Moise, 4 se supune ei. El spune că legea făcută pentru om și nu omul pentru lege. A fost alungat din sinagogă, dar nu frecventa mai puțin templul. Opunea în orice spiritul literei și nu recomanda ucenicilor cât jăulostemii, a murit acordând iertarea unui vinovat pocăit și recomandându-i maicii sale pe discipolul mult iubit. Dar preoții n-au asistat la ultimele lui cupe decât pentru a o blestema. Punctul echilibrant în religie este libertatea conștiinței absolute și public, disciplina și cultul. În politică este guvernarea despotică a leg tuturor în cea mai perfectă ordine ierarhică. În dinamica, mijlocul balanței. 7Y. În cabală, nunta Elohimilor ~, virgulă. În magic, punctul central între pasivitate și acțiune, întrebuințarea spontană a lui mai mic decât bară și 0,6 mai mare decât pentru a crea aurul. În heraietism, alianța indisolubilă între Mercur și Sul și în toate lucrările alianțați între bine, lirăți devj hashtag, fruraoi și proporția între ființă și viață, eternitatea în timp și în eternitate, generatoare a timpului, îia dintr-un lot și totul din ceva. Idealismul omului întâlnind realismul lui Dumnezeul, raportul între început și sfârșit, indicând omega lui alfa și alfa lui omega. Este, în sfârșit, ceea ce mari inițiatii au desemnat sub numele, arătând libertatea. Capitolul vii punctele extreme. Forța magneților se află la cei doi poli, iar punctul echilibram se află la mijloc între cei doi poli. Acțiunea unui pol este echilibrată de polul contrar, ca în mișcarea pendulului. Distanța la stânga este proporțională cu distanța la dreapta. Această lege a echilibrului fizic bară este aceeași cu legea echilibrului asterisc moral. Forțele se află la extremități și converg spre punctul central. Între extremități și mijloc nu se află decât slăbiciune. Lașii și jmolatici se lasă duși de mișcarea celorlalți și sunt incapabili de mișcare prin ei înșiși. Extremele se aseamănă și se ating prin legea analogiei contrariilor. Ele constituie puterea luptei pentru că nu se pot niciodată concilia. Dacă frigul și căldura s-ar amesteca, de exemplu, nu va mai exista rece și cald, ci o stare intermediară. Pot să fac pentru tine, 1. A întrebat Alexandru Macedon pe Diogene. De la o parte că-mi ții umbră, i-a răspuns cinicul. Atunci, cuceritorul a exclamat: dacă n-aș fi Alexandru, aș fi vrut să fiu Diogene. Lată două orgolii care se înțeleg și se întâlnesc cu toate el. De ce primește mângâierile Măriei Magdalena, care era o păcătoasă cunoscută? De ce? O spune e. Însuși 2 puncte mai mic decât. Pentru că iubit mulți nu-și ascunde preferința pentru genul răufamat, cum sunt prostituatele și copiii risipitori. Se simte din discursurile sale că o jingură lacrimă a lui Cain ar fi fost mai prețioasă în ochii lui decât tot sângele lui Abd. Sfinții obișnuiau să spună că se simte egalii celor mai oribili, scelerați și aveau dreptate.
Scelerații și sfinții sunt egali ca talgerele aceleiași balanțe. Și una și cealaltă se sprijină pe punctele extreme și un înțelept e tot atât de departe de un scelerat pe cât este un scelerat de un înțelept. Exagerările vieții, luptându-se mereu între ele, produc mișcarea echilibrată. Dacă antagonismul ar înceta în manifestările forței, totul s-ar opri într-un echilibru imobil, provocând moartea universală. Dacă toți IMF asterisk R asterisk uite asterisk oamenii ar fi înțelepți, n-ar mai fi bogați și săraci, n-ar mai fi slujitori și regi, n-ar mai fi supuși. Societatea ar dispărea foarte repede. Lumea este o casă de nebuni în care cei înțelepți sunt infirmieri, dar un spital este făcut pentru bolnavi, constituind o școală pregătitoare pentru viața externă. Ceea ce îi trebuie unei școli sunt mai întâi elevii. Înțelepciunea este scopul de atins postul scos la concurs. De celui care o merită, nimeni o aduce cu el prin nastere făuterea, echilibrantă se afla în punctul central și dar motriceu, manifestă întotdeauna la extremități. Ligebunij încep revoluția, înțelepții o sfârșesc. În revoluțiile politice, spunea Dantori, puterea aparține întotdeauna celui mai scelerat. În revoluțiile religioase, fanaticii îi trag după ei pe ceilalți. Marii sfinți și marii scelerați sunt în egală măsură puteri magnetizatoare pentru că voințele ori sunt exaltate prin obișnuința de a bară oblică inversă acționa împotriva naturii și marat fascina convenția în care toată lumea îl ura și o blestema, supunându-i se totuși. Mandrin îndrăznea în plină zi să traverseze și să jefuiască orașele și nimeni nu avea curaj să o urmărească. Îl credeau magician. Erau convinși că Daea îl duceau la spânzurătoare ar fi făcut la fel ca polichinele, l-ar fi spânzurat el pe călău. Și probabil așa ar fi făcut dacă nu și-ar fi riscat tot prestigiul într-o aventură amoroasă și nu s-ar fi lăsat prins în modul cel mai ridicol, ca un Samson la picioarele Dalilei. Iubirea femeilor este triumful naturii, gloria înțelepților, dar pentru și sfinți este cea mai primejdioasă dintre capcane. Hoții nu trebuie să se îndrăgostească decât de ghilotina căreia la cenăire îi spunea mireasa Jui, iar sfinții n-ar trebui să sărate de câi capete de morți. Scelerații și sfinții sunt în mod egal excese și dușmani ai naturii. De aceea legendele populare par adesea să-i confunde împrumutând sfinților acțiuni de o cruzime monstruoasă, iar hoților celebri acte de filantropie. Sfântul Simeon Stilitul, legat de stâlpul lui, primește vizita mamei sale care vrea să o îmbrățișeze înainte de moarte. Fachirul creștin nu numai că nu coboară, dar își ascunde fața ca să o vadă. Biata femeie se stingea temându-și fiul, care a lăsat-o să moară singură. Dacă ni s-ar fi povestit asemenea lucruri despre Cartouc sau despre Schinderhannes, ni s-ar fi părut că li se încărca inutil tabloul mărșăvilor. Adevărat că aceștia nu erau sfinți, ci niște neisprăviți de hoți. 0 prostie umană. Dezordinile în plan moral produc dezordini în domeniul fibarăic și aceasta e ceea ce omul comun numește miracole. Trebuie să fii Balam pentru a auzi măgărița vorbind. Imaginația proștilor este izvorul minunilor. Când un bărhat a băut peste măsură crede că ceilalți se clatină și că natura se ferește pentru a-l lăsa să treacă. Voi care visați extraordinarul, voi care vreți să faceți minuni, fiți extravaganți. Înțelepciunea își puie niciodată remarcată, pentru că e mereu la locul ei, în calm, în armonia și în paceț. Toate viciile și au nemuritorilor care prin exces și-au ilustrat infamia Frgoliul este Alexandru dacă nu Diogene sau Erostrat. Mânia este Acheli, invidia, Cain, sau Thersit. Destrăbălarea este Mesagina. Bară oblică inversă, acomia la mâncare, Vitaliu Sigena Sardana Palvariția, regele Maidas. Opuneți acestor eroi ridiculi alți eroi care, prin mijloace contrare, să fi ajuns la același scop. Y mai mare decât Francisc Diogenele creștin care prin forța umilinței a fost considerat egalul lui Iisus. Sfântul Grigore al VII-lea ale cânii mâniei tulburau Europa și compromiteau papalitatea. Sfântul Bernard, lividul persecutor al lui Abelard, a cărui glorie o eclipsa pe a lui,
Asterisc Sfântul, Anton și cărui imaginație impură depășea orgiile lui Tiberiu. Unelip Has Levi folosește termenul extraviaț în sens apropiat de cel etimologic. Ugi încolo de lionsduigeri terațiunii, moralei asterisc, eticii impuse de societate, haotic pentru ce o ai tăvetul 7 lira, sau trimalchio, înfometații din deșert, jucăria viselor famelice ale juitantal și acei bieți călugări mereu atât de lacmi după banii extremele se jating, așa cum am mai spus, ceea ce nu este înțelepciune nu poate fi o virtute. Punctele extreme sunt vetrele nebuniei și în ciuda tuturor viselor de ascetism și a mirosului de sfințenie nebunia lucrează și aduce viciul. Voluntare sau involuntare, invocațiile sunt crime, oamenii pe care magnetismul răului îi zăpăcește, apărându-le sub forme vizibile, suportă pedepsele ultragiilor pe care le-au provocat naturii. O călugăriță isterică nu este mai puțin impură decât o femeie destrăbălată, una trăiește în mormânt, cealaltă într-un lupanar, dar adesea femeia din mormânt poartă un lupanar în inimă, iar femeia din lupanar ascunde un mormânt în suflet, în timp ce nefericitul Urbain Grandier, ispășind vina opiniilor sale curajoase, blestemat ca pretins vrăjitor și disprețuit ca preot libertin, mergea la moarte cu resemnarea unui înțelept și răbdarea unui martir. Pioasele ursuline din Lodun se zvârcoleau ca niște bacante și, introducându-și crucifixul între picioare, se dedau la demonstrațiile cele mai nelegiuite și mai obscene. Lumea le plângea pe sărmanele victime. Și Grandier, zdrobit de torturi și legat de stâlpul pe care flăcările urcau ei încet, ne lăsând să-i scape niciun vaet, era considerat călăul lor. Incredibil, călugărițele reprezentau principiul răului, îl realizau, îl încarnau în ele însele, blasfemiau, în timp ce obiectul patimiilor nelegiuite era trimis la moarte. Ele și exorciștii lor invocaseră tot infernul, și Grandier, care nu le putea face nici măcar să tacă, era condamnat ca vrăjitor și stăpân al demonilor. Celebrul preot din Ars, savantul domn Vianney's, era, după spusele biografilor săi, însoțit de diavol, trăind cu el într-un fel de relație imilială. Bunul preot era vrăjitor fără să știe, făcea invocații involuntare. Cum? O vorbă care îi se atribuie nevalamuri. Știu eu pe unul care ar fi cel mai mare păcălit dacă ar exista recompensele veșnice. Ei, cum? Ar fi încetat să facă binele dacă n-ar fi sperat într-o recompensă. Natura. Un paroh ai mănăstirii Saint-Pierre de Lodun, eclesiast monden și libertinul fost, acuzat de ursuline, le-ar fi cut vrăjți, condamnat la moarte în 634. N. I. Jean-Marie Baptiste Vianney, 1786-1859, preot, Canorii Barat după moarte, cetebru confesor trăind în asceză, iubit de cei săraci pentru grija sa manifestată față de soarta lor. Ened. Protesta în adâncul conștiinței sale. Se simțea culpabilă conștiința lui față de natură. Viața unui adevărat înțelept nu underscore o recompensă prin ea însăși. Fericita eternitate nu începe pentru el chiar de pe pământ. Veritabila înțelepciune este ea vreodată iluzorie. Dacă spuneți ei, înseamnă că simțiți o exagerare în zelul vostru, că inima voastră regreta cinstitele bucurii pierdute, că natura se plânge de voi ca de un fiu ingrat. Fericiți cei cărora natura nu are nimic să le reproșeze. Fericiți ochii care pretutindeni caută frumusețea. Fericite mâinile care știu să răspândească binefacerile și mângâierile. Fericiți acei oameni care, având de ales între două vinuri, preferă pe cel mai bun și sunt adesea mai fericiți să o ofere alora decât să umbea. Fericite chipurile pline de grație ale căror buze sunt plini de zâmbet și sărutării, aceștia nu vor fi înșelați, căci după speranța iubirii, ceea ce e mai bun este amintirea de a fi iubit. Și numai aceste lucruri, ale căror amintire poate fi întotdeauna o bucurie, merita să devină nemuritoare. Capitolul 9. Mișcarea perpetuă. Mișcarea perpetuă este legea eternă a vieții. Ea se manifestă ca respirația prin atracție și respingere. Orice acțiune provoacă o reacțiune, orice reacțiune este proporțională cu acțiunea. O acțiune armonioasă produce un corespondent în armonie. O acțiune discordantă necesită o reacție, în aparență dezordonată, dar în realitate echilibrantă. Dacă veți opune violența violenței,
veți perpetua violența, dar dacă violenței îi veți opune forța blândeții neți face să triumfe blândețea și je veți înlătura violența. Există adevăruri care par opuse unele altora pentru că mișcarea perpetuă le face să triumfe pe rând. Ziua există ca și noaptea, ele exista și simultan, dar nu în aceeași emisferă. Există umbra în timpul zilei, există licăriri în noapte, umbra face ziua mai luminoasă, după cura licăririle fac noaptea și mai neagră. Lumina vizibilă și întunericul vizibil nu există decât pentru ochii noștri. Lumina eternă este invizibilă pentru ochii morți, dar ea umple imensitatea. Lumina sufletelor este adevărat și iar întunericul pentru ele este. 96. Adevăr presupune și necesită o minciună din cauza limitei formelor și orice minciună presupune și necesită un adevăr în rectificările finitului în infinit. Orice minciuni conține un adevăr care este precizia formei și orice adevăr este pentru noi învăluit într-o anume minciună care este finitul aparenței sale. Astfel, să fie adevărat sau cel puțin probabil că există un individ imens sau 3 indivizi într-unul invizibil, recompensând pe cei care îl slujesc, lăsându-se văzut de cei prezent pretutindeni, chiar în infern, unde îi torturează pe condamnați, privându-i de prezența sa, dorind salvarea tuturor și nedăruind veritabila iertare decât unui număr foarte mic impunând tuturor o lege teribilă, permițând tot ceea ce ar putea face din ea o promulgare dubioasă. Există oare un asemenea Dumnezeu? Nu, nu, cu siguranță nu. Existența lui Dumnezeu afirmată sub această formă este un adevăr deformat și învelit în minciuni. Trebuie să recunoaștem că totul a fost și va fi, că substanța eternă și ajunge sieși, fiind determinată formal de mișcarea perpetuă, că totul este astfel forță și materie, că sufletul nu exista, gândul nefiind decât făcătura creierului, iar Dumnezeu fatalitatea ființei. Nu, cu siguranță nu, căci această întgare absolută a inteligenței ar fi respinsă chiar și de instinctul fiarelor. Este evident că o afirmație contrară necesită credința în Dumnezeu. Acest Dumnezeu se manifestă în afara naturii și impune personal oamenilor idei contrare naturii sau rațiunii. Nu, firește, căci această revelație, dacă ar fi existat, ar fi fost evidentă pentru toți. Mai mult chiar dacă o manifestare exterioară venind de la o ființă necunoscută, fiind o incontestabilă realitate, dacă această ființă s-ar arata în opoziție cu rațiunea și natura dată de Dumnezeu, el n-ar putea fi Dumnezeu. Uise. Mahomet, pe apa și Marele Lama spun că Dumnezeu a vorbit cu fiecare în parte, excluzându-i pe ceilalți, și e fi spus că ceilalți erau niște mincinoși. Atunci, ei sunt niște mincinoși. Nu, ei se înșală când sunt dezbinați și spun adevărul când sunt de acord. Dumnezeu a vorbit sau nu cu ei? Dumnezeu nu are gura, nici libabai. Abefii. El întărește în inimile noastre cuvintele lui Hristos, pe cele ale Moise când acestea sunt înțelepte și pe cele ale lui Mahomed când sunt frumoase. Dumnezeu nu e departe de noi, zice Sfântul Pavel, pentru că în el trăim, ne mișcăm și suntem. Fericiți cei cu inima curată, spune Hristos, căci ei îl vor vedea pe Dumnezeu. A-i vedea pe Dumnezeu care este invizibil, înseamnă un simți în conștiință, înseamnă a-i auzi vorbind în inima ta. Dumnezeul lui Hermes, cel al lui Pitagora, Orfeu, Socrate, Moise sau Iisus nu este decât unul și același Dumnezeu și el le-a vorbit tuturor. Cealaltă iconul era un inspmu ca și David și legenda lui Krishna este la fel de frumoasă ca puncte Evanghelii. Mater, sunt pagini admirabile în Coran, dar există și altele hidoase și stupide în toate cultele. Dumnezeul Cabalei, cel al lui Moise și Iov, al lui Iisus, Origenus și Sinesms nu poate fi Dumnezeul autodafeurilor. Creștinismului, așa cum e înțelege Sfântul Ioan din Evanghelie și Sfinții Părinți ai Bisericii sunt sublime dar aceleași mistere. Explicate sau, mai degrabă, făcute inexplicabile de țipi precum Garasus, Escobar sau Veuijlot sunt ridicole și imunde. Cultul catolic este splendid sau jalnic după preoții și templele sale. Astfel, putem spune cu tot atâta adevăr că dogma este adevărată sau este falsă, că Dumnezeu a vorbit sau a vorbit niciodată, că biserica este infailibilă sau că ea se înșală,
că distruge sclavajul sau conspiră împotriva libertății, că ea înalță omul sau îl abrutizează. Se găsesc admirabili credincioși printre cei ce și zic atei și atei printre cei care se prezintă drept credincioși. Cum să ieși din aceste contradicții flagrante? Amințindu-ne de umbrele zilei și licăririle nopții, grijulii dolară culegem binele care adesea se află în mijlocul răului și ferindu mai mare decât uși de răul care se poate afla în bine. Papa Pius al IX-lea a adunat sub numele de Syllabus o serie de idei pe care le condamnă cu multă justețe din punct de vedere al științei și rațiunii. Fiecare dintre aceste idei închide în ea, ascunzând un sens fals, legitim condamnat. Trebuie numai pentru atât să renunțăm la sensul lor adevărat și natural pe care ni o oferă la o primă abordare, când autoritatea se joacă de avați ascumelea. Poate să o cerceteze cine vrea, mie unul mi-e destul să o recunosc când se arată. Inteligentul episcop d'Orleans, belicosul domn Dupanlop a dovedit, confruntându-i pe papa cu el însuși, că Syllabus nu înseamnă și nici n-ar putea să însemne ceea ce pare să demonstreze. Dacă e cumva un logogrif, să trecem peste el, nu suntem inițiați în secretele curții de la Roma. Câte mari adevăruri stau ascunse în formulele dogmatice obscure în aparență până fa un ridicol absolut. Doriți exemple? Dacă i-ai povesti unui filosof chinez că europenii adoră ca pe Dumnezeul suprem al universurilor un evreu mort crucificat pe care o așteaptă să învie în fiecare zi și al cărui trup din carne și oase ei îl mănâncă sub forma unei pâinițe, discipolului lui Confucius i-ar fi greu să creadă că niște popoare care, în ochii lui, e adevărat, sunt barbare, dar oricum nu sălbatice, ar fi capabile de asemenea enormități. Și dacă am mai adăuga că acest evreu s-a născut prin incubarea unui spirit a cărui formă era aceea a unui porumbel, același Dumnezeu ca și underscore, din vreo femeie care a rămas înainte și după naștere, din punct de vedere fizic și sufletesc fecioara, nu vă e teamă că uimirea și disprețul fui ar atinge dezgustul. Dar dacă l-am prinde de mânecă și i-am striga în ureche că evreul Dumnezeu a venit pe lume ca să moară în chinuri, pentru a-i îmblânzi pe tatăl său, Dumnezeul evreilor, pe care nu-i considera destul de evrei și care, cu ocazia morții fiului său, a abolit iudaismul pentru care tot el jurase că va fi etern, nu s-ar înfuria de-a dreptul. Orice, dogma asterisc pentru a-l adevărată, trebuie să ascundă într-o formulă enigmatică un sens eminamente rezonabil. Ea trebuie să aibă două fețe precum capul divin al lui Zohar, una de lumină și una de umbră. Dacă dogma creștină, explicată în spiritul său, nu era acceptabilă pentru un israelit credincios și luminat, ar trebui să spunem că această dogmă este falsă, iar motivul este foarte simplu. În epoca în care a apărut creștinismul în lume, iudaismul era adevărata religie și chiar Dumnezeu respingea, trebuia să respingă mereu tot ceea ce această religie nu admitea. Era deci imposibil și pentru noi să putem adora un om sau un lucru oarecare. Noi trebuia să rămânem, înainte de toate, legați de teismul și spiritualitatea lui Moise. Transmiterea gândirii specifice nu comportă niciun fel de confuzie. Îl adorăm pe Dumnezeu în Iisus Hristos și nu pe Iisus Hristos în jocul lui Dumnezeu. Credem că Dumnezeu s-a revelat. Chiar în unanimitate virgulăț mai mic decât se underscore af și underscore înoftați cu spiritul Mântuitorului, și în toate acestea nu e nimic absurd. Credem că spiritul Mântuitorului este a pietății și spiritul inteligenței, al științei și sfătuim, cet bun, și nu văd nimic care ar semăna unui fanatism orb. Dogmele noastre despre încarnare, trinitate, o mântuire, sunt la fel de vechi ca lumea și reiesc chiar din acea doctrină, ascunsă pe care mozaismul o rezervă învățaților și preoților farbori. Elezebhiroteior este o expunere admirabilă a misterului Trinității. Raderea Marelui Adam, această concepție gigantescă a oricărei umanități căzute, cerc un reparatop numai puțin imens decât acest Mesia, dar care se manifestă cu blândețea unui copil, jucându-se cu lei și chemând la el puii porumbiței. Creștinismul, bineînțeles, este cel mai perfect iudaism, fără circumcizie și fără servitutile rabinice, având în plus credința, speranța și caritatea, într-o admirabilă comuniune. Unul s-a demonstrat limpede astăzi pentru oamenii instruiți că înțelepții Egiptului nu se închinau nici câinilor, nici pisicilor, nici legumelor. Dogma secretă a inițiaților era cea a lui Moise și a lui Orfeu.
Un singur Dumnezeu universal, imuabil precum credința, fecund precum viața, revelat prin întreaga natură, fendind, cu toate inteligențele și bară iubind cu toate inimile, cauză și principiu ale ființei și ființelor și fără să se corșunde cu ei dolari invizibil, necoccepuți, dar existând cu siguranță pentru că nimic n-ar putea să existe fără el. Neputând să o vadă, oamenii au visat și diversitatea zeiscir nu este altceva decât diversitatea viselor lor. Dacă tu nu visezi ca mine, vei fi veșnic damnat, își zic unii altora preoții diferitelor culte. Să nu gândim ca ei, să așteptăm iura trezirii. Sub un titlu pe care Micheiet 1 a dat deja publicității, s-ar putea publica o carte foarte frumoasă. Ar fi texte concordante din Biblie, Purana, Vede, din cărțile lui Hermes și imnele lui Homer, din maximele lui Confucius, din Coran și cărțile lui Mahomed și chiar din Edă Scandinavilor. Compilația, al cărei rezultat va fi cu siguranță catolic, s-ar putea numi legitim Biblia umanității, dar, în loc să treacă a treabă, acest bătrân prea galant și înfloritor a făcut decât să indice calea, sățându-i în fugă o prefață. Religia, în xeința ei, nu s-a schimbat niciodată, dar în fiecare epocă, secole ale creștinismului, adepții lui credeau că lumea se apropie de sfârșit și disprețuiau tot ceea ce înfrumusețea viața. Științele, artele, patriotismul, iubirea de familie, totul intra în uitare în fața viselor cerești. Unii alergau după martiriu, alții în deșert, iar imperiul se ruina. Veni apoi vremea disputelor teologice și creștinii s-au strâns de gât pentru niște vorbe pe care nici nu le înțelegeau. În Evul Mediu, simplitatea evangheliilor a fost înlocuită cu arguțiile savante, înmultindu-se superstițiile, ca ciupercile. În epoca renașterii, își făcu din nou apariția materialismul. Principiul unității fu uitat, iar protestantismul semăna în întreaga lume biserici fanteziste. Catolicii deveniră fără milă, iar protestanții implacabili. Urmă întunecatul jansenism cu înfricoșătoarele lui dogme, propovăduind un Dumnezeu care salvează sau condamnă după capriciile lui, instituind cultul tristeții și al morții. Revoluția a impus apoi libertatea prin teroare, egalitatea prin lovituri de topor și fraternitatea prin sânge. Perioada următoare Revoluției a fost una a reacției lașe și perfide. Interesele amenințate împrumutară masca religiei, iar casele de bani se uniră cu crucea. Și în aceeași situație ne aflăm și acum. Îngerii păzitori ai sanctuarului au fost înlocuiți de zuavi, iar regatul lui Dumnezeu, suportând violența cerească, rezistă violenței pe pământ, nu numai cu detașare și rugăciuni, ci cu bani și baionete. Evreii și protestanții au umflat punga Sfântului Petru. Religia nu mai este un obiect de credință, ci o afacere de partide. Este evident că religia creștină a fost încă înțeleasă și că și cere imperios locul. Iată de ce totul decad și va decădea atât timp cât acest loc nu va fi restabilit în tot adevărul lui și în toată puterea lui pentru a fixa un echilibrul lumii. Agitațiile pe care le trăim n-au nimic tulburător în ele, sunt doar rezultatul unei mișcări perpetue, care răstoarnă tot ceea ce oamenii vor să opună legilor eternei. Ei balanță legile care guvernează lumea, acționează și asupra tuturor destinelor umanei. Omul este născut pentru repaus, dar nu pentru lene asterisc. Repausuții pentru el trebuie să fie conștiința propriului său echilibru, dar nu poate renunța la mișcarea perpetuă pentru că mișcarea este viața. Trebuie să o suporți sau să o dirigezi. Când suporți bară te zdrobește, când e bară oblică inversă dirijată te regenerează. Trebuie să existe un balans și nu un antagonism între spirit și trup. Bară oblică inversă, setea nepotolită a sufletului este la fel de funestă ca poftele ghilimele ale cărnii. Concupiscența, departe de a calma, se excită prin privațiuni nesăbuite. Suferințele trupului întristează sufletul și un fapt neputincios. El nu este rege decât dacă organele sunt perfect libere și potolite. Există o balanță și nu un antagonism între și har și natură. Pentru el harul este direcția pe care Dumnezeu o imprimă naturii. Prin harul celui de sus înflorate primăverile, se coace grâul vara și toamna strugurii. De ce am disprețui oare florile care ne încânte simțurile,
pâinea care ne întreține viața și vinul care ne fortifică. Hristos ne învață să cerem pâinea asterisk Tatălui de sus în fiecare zi. Să-i cerem și trandafirii fiecărei primăveri și umbra verilor. Cerem pentru fiecare inimă o prietenie adevărată și pentru fiecare existență o cinstită și sinceră iubire. Există o balanță și niciodată un antagonism între _7 mai mare decât legea unirii între ei este devotamentul reciproc. Femeia trebuie să o înlănțutească pe bărbat prin farmecul ei, iar bărbatul să formeze femeia prin inteligența lui. Acesta este echilibrul inteligent în afara căruia omul cade într-un egoism fatal ___. Distrugerea unei femei de către un beșibat tragești după sine înjosirea bărbatului de către femeie. Dacă faci din femeie un obiect de vânzare, aceasta se va răzvrăti și te va ruina. Dacă faci din ea numai o creatură de came și noroica, te va corupe și te va înjosi. Există o balanță în un antagonism real în ordine și libertate, între supunere și demnitatea umană. Bară oblică inversă. Nimeni nu are dreptul ta o putere despotică și arbitrară. Nu. Nimeni. Nici măcar Dumnezeu. Nimeni nu este stăpânul absolut al nimănui. Pe păstorul nu este stăpânul absolut al câinelui său. Legea lumii inteligente este tutela. Cei care trebuie să asculte nu ascultă decât pentru binele lor. Poate direcționa voința, fără să fie subjugată. Voința se poate angaja, dar nu poate fi alinată niciodată. A fi rege înseamnă a-ți proteja drepturile de rege împotriva celor ale poporului și cu cât un rege e mai puternic, cu atât poporul său e mai liber. Căci libertatea fără disciplină și fără bară protecție o este cea mai rea dintre servitudi. Ea se transformă în anarhie, dând frâu liber manifestărilor tiranice ale tuturor într-un conflict de facțiuni. Adevărata libertate socială este absolutismul dreptății. Viața omului este o continuă alternanță. Rând pe rând el veghează și doarme cufundat în somnul vieții colective și universale. Își visează propria ei existență fără conștiința timpului sau a spațiului. Redat vieții individuale și responsabile în stare de veche, visează existența colectivă și eternă. Visul este licărirea nopții. Credința în misterele religioase este umbra care apare în asfințitul zilei. Eternitatea omului este și ea probabil alternantă ca și viața și se poate compune din somn și veche. Visează când crede că trăiește în imperiul morții, veghează când își continuă imortalitatea și își reamintește visele. Dumnezeu, ne spune Geneza 1, a cufundat pe Adara în somn și în timp ce dormea a extras-o din coasta lui Necevah pentru a-i oferi un ajutor asemenea cu el și Adam a exclamat: "Ești came din camea mea și os din oasele mele." Să nu uităm că în capitolul precedent, autora cărții sacre îl declară pe Adam bărbat și femeie, ceea ce face evident faptul că Adara nu era un individ izolat, ci reprezenta întreaga umanitate. Cine este această Chavah sau Heva care se naște din el în timpul somnului pentru a-i servi de auxiliar și care mai târziu avea să o dea morții? Nu e aceeași cu Maya hindușilor, recipient corporal, formă terestră auxiliară, formă a spiritului, dar despărțită de el în clipa trezirii. Nu e oare ceea ce numim noi moartea? Spiritul a dormit după o zi de viață universală, creează din el însuși pe Chavah, își îndepărtează crisalida, iar existențele lui în timp nu sunt pentru el decât vise care îi odihnesc de trudă eternității sale. El urcă astfel scara lumilor în somn, bucurându-se în timpul eternității de tot ceea ce a dobândit, cunoștințe și forță nouă în acuplările cu Maya de care trebuie să se folosească, dar să nu-i devină sclav niciodată. Căci Maya triumfând va arunca asupra lui un văl pe care în momentul trezirii nu o va putea sfâșia și, pentru că a mângâiat un coșmar, se va afla în primejdia de a se trezi nebun. Acesta este adevăratul mister al vieții eterne. Care ființe sunt mai de plâns decât nebunii, chiar dacă majoritatea dintre ei nu si simte nenorocirea. Swedenborg a îndrăznit să spună un lucru care, chiar periculos, nu ni se pare mai puțin emoțională. El ne spune că damnații consideră ororile infernului drept frumuseți, tenebrele drept lumina, iar chinurile plăceri. Ei sunt asemenea acelor torturați ai Orientului îmbătați cu narcotice înainte de a fi dați pe mâna călăilor. Dumnezeu nu poate împiedica pedeapsa celor care încalcă legile sale, dar crede că e de ajuns moartea veșnică,
Nu mai vrea să-i adauge și durerea, neputând abate biciul furilor, îi face insensibil pe nenorociții, asupra cărora se abate. Nu suntem de acord cu ideea lui Swedenborg pentru că noi nu credem decât în viața veșnică. Acești condamnați idioți și halucinați, delectându-se în întunericul spurcat și culegând ciuperci otrăvite pe care ele iau drept flori, ni se par inutil pedepsiți pentru că nu au conștiința pedepsei lor. Imaginea unui infern care ar fi un fel de spital pentru ramoliți ni se pare mai puțin frumoasă decât infernul lui Dante, abis circular care se îngustează pe măsură ce cobori în el și care se sfârșește, dincolo de cele 3 capete simbolice de șerpii, printr-o cărare îngustă pe care e de ajuns să apuci pentru a ieși la lumină. Viața eternă este mișcarea perpetuă, iar pentru noi eternitatea nu poate fi decât infinitatea timpului. Presupuneți că toată fericirea cerului constă în a spune aleluia cu o ramură de palmier în mână și o coroană pe cap și că, după 500 de milioane de aleluia, trebuie să o iei mereu de la capăt, înspăimântătoarea fericire. Dar, în sfârșit, fiecărui aleluia îi se poate atribui un număr, există un număr înainte, un număr după, va exista o succesiune, o durată, și acesta va fi timpul pentru că există un început. Eternitatea nu are nici început, nici sfârșit. Un lucru e sigur, nu știm nimic despre misterele celeilalte vieți, e la fel de sigur că niciunul din nou nu-și amintește începutul și că ideea de a nu mai fi revoltăm noi atât sentimentul cât și rațiunea. Iisus Hristos spune că cei drepți vor merge în cer și numește cerul casa Tatălui Său. Ne asigură că în această casă sunt nenumărate încăperi. Aceste încăperi sunt cu siguranță stelele. Ideea sau, dacă vreți, ipoteza existențelor reluate pe alte astre nu e prea departe de doctrina lui Isus. Viața viselor este esențial deosebită de viața reală. Ea își are peisajec, prietenii și amintirile ei. Ea posedă virtuți care aparții fără îndoială altor forme și altor lumi. Revezi în vis ființe iubite pe care nu le-ai cunoscut niciodată pe pământ, îi întâlnești vii pe cei care sunt morți, plutești în aer, mergi pe ape, așa cum se întâmpla în mediile în care gravitația este mai mică, se vorbesc limbi necunoscute și se întâlnesc ființe bizar organizate. Totul e plin de reminiscențe care nu se raportează ea această lume, să nu fie oare amintirile vagi ale existențelor noastre anterioare, oare numai creierul produce visele? Dar dacă el le produce, cine le inventează? Adesea visele ne sperie și ne obosesc. Cine este acel calot sau goză care ne compune coșmarele? Adesea ni se pare că am comis crime în vis și nu avem nimic să ne reproșăm când ne trezim. Să fie oare ea fel și pentru existențele noastre valate, pentru somnul adăpostit în trupul nostru de came? Nero, trezindu-se brusc din somn, a putut scalam, slavă Domnului! Nu mi-am asasinat mama. Viața prezentă pare adesea un vis monstruos și deloc mai rezonabil decât viziunile din somn. Adesea vedem ceea ce n-ar trebui să fie, iar ceea ce ar trebui să fie nu se împlinește. Ni se pare adesea că natura devine extravagantă, iar rațiunea se zbate sub un înfricoșător ephiaste. Lucrurile care se petrec în această viață de iluzii și vând speranțe sunt, firește, la fel de smintite în comparație cu viața eternă ca și viziunile din somn comparate cu realitățile acestei vieți. Nu ne reproșăm în vis păcatele comise în vis și, dacă sunt crime, societatea nu ne cere socoteală, numai dacă nu cumva le-am comis de fapt în stare de somnambulism, ca și cum un somnambul visând că și ucide soția, iar da în realitate lovitura fatală. În felul acesta greșelile noastre de pe pământ pot avea răsunetul lor în cer, ca urmare a unei exaltări speciale care o face pe om să trăiască în eternitate înainte de a părăsi pământul. Sunt acte ale vieții prezente care pot tulbura zone ale seninătății eterne. Există păcate care, așa cum spune omul de rând, îi fac pe îngeri să plângă. Sunt nedreptățile sfinților, calomniile lor care ajung până la urechile lui Dumnezeu când îl prezintă ca pe despotul capricios al punct și ca pe călăui sufletelor. Când Sfântul Domenic și Sfântul Paies al Vlea trimiteau creștinii disidenți la supliciu, acești creștini, deveniți martiri și intrând prin dreptul sângelui vărsat în marea catolicitate a cerului, erau prirniți, fără îndoială în rândurile prea fericiților cu strigăte de uimire și de milă, în timp ce teribilii somnambuli ai Inchiziției nu vor fi iertați, în fața judecătorului suprem.
când își vor expune divagațiile somnului lor. A induce în eroare conștiința umană, a stinge spiritul și a calomnia rațiunea, a-i persecuta pe înțelepți, a te opune progreselor științei, acestea sunt adevăratele păcate mortale, păcate împotriva Sfântului Spirit, cele care nu pot fi iertate nici în lumea de aici, nici în cea de dincolo. Capitolul X. Magnetismul răului. Un singur spirit umple imensitatea. Este spiritul lui Dumnezeu pe care nimic nu îi limitează, nimic nu o împarte, cel care se află întreg, pretutindeni fără să poată fi localizat nicăieri. Spiritele create nu pot trăi decât în învelișuri proporționale cu mediul lor care le realizează acțiunile, limitându-i și ferindu-i să fie absorbiți în infinit. Dacă se aruncă o picătură de apă dulce în mare, ea se pierde, nefiind închisă într-o anvelopă impermeabilă. Nu există deci spirite fără învelișuri și fără formă. Aceste forme sunt legate de mediul în care trăiesc în atmosfera noastră. De exemplu, nu pot exista alte spirite decât cele ale oamenilor și ale animalelor cu rupuri pe care le vedem, cu o destinație și o natură încă necunoscute nouă. Astrele au suflet. Pământul pe care înlocuim are o conștiință și gândire proprie. Nu știm, dar nu îi putem convinge de greșeala lor pe cei care cred. Au fost explicate anumite fenomene excepționale prin manifestări spontane ale sufletului pământului și cum s-a observat adesea un fel de antagonism în aceste manifestări. S-a conchis că sufletul pământului este multiplu, că el se revelează prin 4 forțe elementare reduse la 2 și echilibrate prin 3, ceea ce poate fi o soluție a marii enigme a Sfinxului urmând pe vechii hierofanți. Materia nu este decât substratumul spiritelor create. Dumnezeu a creat-o imediat. De la Dumnezeu veni puterile, Elohimii au constituit cerul și pământul și, urmând doctrina 1, 107, trebuie să înțelegem astfel primul verset din Geneza, Beroeshit, capul, sau, primul principiu, bara, crea, Elohim, puterile areț, care sunt, sau, care fac, subînțeles, cerul și pământul. Mărturisim că traducerea aceasta ni se pare mai logică decât cea care acorda nominativul plural Elohim, cu un verb, bare, folosit la singular. Elohimii sau puterile ar fi marile suflete ale limur ale căror forme ar substanța specificată în virtuțile lor elementare. Dumnezeu, pentru a crea o lume, ar fi legat la un loc 4 genii care zbătându-se au produs haosul și care, obligați să se odihnească, au creat armonia elementelor. Astfel, pământul ținu captiv focul și se umflă pentru a scăpa de invazia apelor. Aerul se strecura afară din caverne și acoperi apa și pământul, dar focul luptă, mereu împotriva pământului și o roade, apa o invadează la rândul ei și urcă sub forma de nori la cer. Aerul se înfurie și pentru a alunga norii creează curenții de aer și furtunile. Marea lege a echilibrului, care este voința lui Dumnezeu, împiedică lumile să se distrugă înainte de timpul hotărât pentru transfigurarea lor. Lumile ca și Elohimii sunt legate prin lanțuri magnetice pe care revolta lor încearcă să le rupă. Sorii sunt rivali și planetele își folosesc forța împotriva altor planete, opunând forțelor de atracție o energie egală de respingere pentru a nu fi absorbite și a-și păstra existența. Aceste forțe colosale au câteodată chip și sunt prezentate sub aparența unor uriași. Aceștia sunt egregorii din cartea lui Enoch, creaturi teribile pentru care noi suntem ceea ce sunt pentru noi infuzoarele sau insectele microscopice, care mișună între dinții noștri și neepiderma noastră. Egregorii ne zdrobesc tare milă pentru că nu știu de existența noastră, sunt prea mari pentru a ne putea vedea și prea mărginiți pentru a-i ghici. Așa se explică convulsiile planetare care înghit populațiile. Noi știm că Dumnezeu nu salvează musca inocentă căreia un copil prost și crud îi smulge lăbuțele și aripioarele și că providența nu intervine în favoarea furnicarului, pe care un trecător îl distruge și o spulbera călcându-l în picioare. Pentru că organele unei arahnide scapă analizei omului, omul se crede îndreptățit să afirme că, în fața naturii eterne, existența lui este mult mai prețioasă decât cea a unei arahnide. Vai! Camoens avea probabil mult mai mult geniu decât egregorul Adamastor, dar uriașul Adamastor, 108, încununat de nori, purtând centuri de valuri și uraganul drept veșmânt, cum ar putea descoperi poeziile lui Camoens?
Stridia ne pare bună de mâncat. Presupunem că ea nu arc conștiința de sine în consecință, nu suferă și, fără cele mai mic regret, o devorăm de vie. Aruncăm, tot de viracul, homarul și langusta în apa clocotită pentru că fierbându-le astfel, carnea lor dobândește mai multă savoare. Prin ce lege teribilă Dumnezeu îl abandonează pe cel mai ab celui mai puternic și de cel mic celui mai mare, fără ca un căpcăun să aibă ideea torturilor la care supune o biată ființă fără apărare pe care o devorează. Și cine ne asigură că ne-ar lua cineva apărarea împotriva ființelor mai puternice și la fel de lacome ca noi? Astrele acționează și reacționează unele împotriva altora. Echilibrul lor e făcut din legături de iubire și izbucniri de ură. Uneori rezistența unei stele se stinge, ți se lasă atrasă de un soare ce devoră. Uneori, o altă stea simte că forța ei de atracție se sfârșește și e aruncată de pe orbită prin vârtejul universurilor. Astre îndrăgostite se apropie și nasc noile stele. Spațiul infinit este marca cetatea a sorilor. Se sfătuiesc între ei și trimit reciproc telegrame de lumini. Unele sunt stele surori, altele sunt rivale. Sufletele astrelor, înlănțuite de necesitatea rotirilor regulate și pot exercita libertatea, diversificându-și efluviile. Când pământul este rău, el îi face pe oameni furioși și dezlănțuie flagelurile, trimite planetelor pe care nu le iubește un magnetism orăvit, dar acestea se răzbună dezlănțuind războaiele pe suprafața UE. Venus revarsă veninul relelor moravuri. Jupiter ridica pe regiunii împotriva altora. Mercur ațâța împotriva oamenilor șerpii caducelului său. Luna îi nebunește și Saturn îi împinge la disperare. Iubirile și mâinile stelelor sunt baza oricărei astrologii, poate acum prea disprețuită. Analiza spectrală a lui Bunsen a dovedit recent că fiecare astru și are magnetismul lui determinat de o bază metalică specială și particulară, și că există în cer scări de atracție ca gamele de culori. Mai poate, de asemenea, există cu siguranță, între globurile terestre, influențe magnetice care se supun, poate, voinței acestor globuri, dacă le bănuim dotate inteligența sau dominate de genii pe care cei vechi le numeau vegetorii cerului sau egregori. Studiul naturii ne face să constatăm contradicții care ne uimesc. Pretutindeni descoperim dovezi de inteligență infinită, dar adesea recunoaștem și acțiunea unor forțe absolut oarbe. Flagelurile sunt dezordini care nu pot fi atribuite unui principiu al ordinii eterne. Ciuma, inundațiile, foametea, nu sunt porunci ale lui Dumnezeu. A le atribui diavolului, adică unui înger damnat căruia Dumnezeu i-ar permite să facă rele, înseamnă a presupune un Dumnezeu ipocrit care se ascunde pentru a face rău în spatele unui girant irresponsabil, tarat. De unde vindece aceste dezordini? Din erorile cauzelor secunde. Dar dacă aceste cauze secunde sunt capabile de erori, înseamnă că ele sunt inteligente și autonome și iată-ne din nou în plină doctrina egregorilor. Urmând această doctrină, astrele care nu se ocupă să-și curețe dinții și epidemia de paraziți se ocupă numai de urile și iubirile lor. Soarele, ale cărui pete sunt semnul unui început de răcire, este lent, dar fatal înlănțuit de constelația lui Hercule. Într-o zi, el nu va mai lumina și nu va mai da căldură, cât și astrele îmbătrânesc, asemenea nouă. Într-o zi, soarele nu va mai avea puterea să respingă, planetele se vor sfărâma ciocnindu-se de el, ceea ce va însemna sfârșitul universului. Dar un nou univers se va crea din lămășițele acestuia. O nouă creație se va ivi din haos și noi vom renaște, într-o specie nouă capabilă să lupte împotriva stupidei măreții a gregorilor și asta se va întâmpla până când Marele Adam va fi reconstituit. Acest spirit al spiritelor, această formă a formelor, acest uriaș colectiv care rezumă toată creația. Adam, care, urmându-i pe cabaliști, ascunde soarele după călcâi, stele în barbă și, când vrea să pășească, atinge cu un picior Orientul iar cu celălalt Odentul. Egregorii sunt enacimii din Biblie sau, mai degrabă, urmând cartea lui Enoch, ei sunt părinții acestora, titanii din fabula și îi vom găsi în toate tradițiile religioase. Ei sunt cei care, luptându-se, lansează aeroliți în spațiu, călăresc cometele și plouă cu stele căzătoare și bolizi în flăcări. Aerul se îmbâxește, apele băltesc, pământul se cutremură și vulcanii țâșnesc cu furie când sunt bolnavi sau supărați.
Uneori, în timpul unei nopți de vară, locuitorii întârziați de pe văile sudului văd cu groază forma colosală a unui om nemișcat, așezat pe platoul muntelui, spălându-și picioarele în vreun lac singuratic. Ei trec și fac semnul crucii, crezând că i-au văzut pe Satan când de fapt nu era decât umbra gânditoare a unui egregor. Acești egregori, dacă le admitem existența, ar fi agenții plastici ai lui Dumnezeu, rotițele vii ale mașinii creatoare, multiforme ca Proteu, bară oblică inversă. Dar înlănțuiți mereu de materia lor elementară. Ei dețin secrete pe care imensitatea ni le ascunde, dar ignora alte lucruri numai de noi știute. Invocațiile vechii magiilor li se adresau și numele bizare date de perși sau caldeni mai sunt conservate în vechile cărți cu vrăji. Arabii, poetici conservatori al tradițiilor primitive ale Orientului, mai cred și acum în aceste gigantice genii. Sunt albi și negri, negrii sunt răufăcători și se numesc efriți. Mahomed a păstrat aceste gemi și a făcut din ei niște îngeri atât de uriași că vântul stârnit de aripile lor mătură luminile în spațiu. Vă mărturisesc că nu-mi place această mulțime de ființe intermediare care ni ascund pe Dumnezeu și par să o facă inutil. Lanțul își înmulțește mereu inelele urcând spre Dumnezeu și nu vedem motivele pentru care s-ar opri, căci lanțul crește mereu înainte fără să întâi mai putem atinge. Avem miliarde de zei de învins și de înduplecat, fără să ajungem vreodată la pace sau la libertate. Iată de ce respingem definitiv și absolut mitologia egregorilor. Acum ne vom trage sufletul îndelung și ne vom șterge fruntea ca un om trezit din visuri rele. Contemplăm cerul plin de stele, dar gol de fantome și, cu o indicibilă ușurare, repetăm cu voce tare primele cuvinte din simbolul nicean, Credo in uno Deum. Căzut odată cu egregorii și efritii, Satan arde o clipă în cer și dispare ca un fulger, videbam salanam sicut fulgura, sau fulgur, de caelo cădentem. Uriașii biblici au fost îngropați de potop. Titanii din fabula au fost zdobiți sub munții pe care i-au îngrămădit. Jupiter nu mai ce decât o stea și toată fantasmagoria gigantescă a vechii lumi nu mai este decât un colosal hohot de râs care se numește Gargantuan Rabelais. Nici Dumnezeu nu vrea să mai fie reprezentat sub forma unui monstruos panteu. El este creatorul proporțiilor și al armoniilor și respinge enormitatea. Hieroglifele lui favorite sunt albele și blândele imagini ale mielului și porumbiței, iar nouă ne apare cu chipul unui copil în brațele mamei sale. Cât e de frumos simbolismul creștin și câți preoți nesăbuiți nu îl cunosc. Vă imaginați porumbița spiritului iubirii planând peste fumul gros al autodafeurilor și pe Maica Fecioară privindu-i pe evrei arzând. Vedeți tinerii căzând sub gloanțele zoavilor copilului Iisus și ale tunurilor, îndreptate spre comoara de indulgențe, dar cine poate cerceta secretele providenței? Poate că prin aberația acestei puteri militare, toți disidenții să fie absolviți iar păcatul protestantului să devină inocența lumii. Papa, de altfel, nu este coare un preot sfânt și nu este el încredințat că și face datoria cu toată sinceritatea inimii lui. Cine este vinovat? Vinovat este spiritul contradicției și ai greșelii, e spiritul minciunii, ucigaș chiar de la începuturi, ispititorul, diavolul, magnetismul răului. Magnetismul răuhii este acel curent al obiceiurilor perverse, sinteză hibridă a tuturor instinctelor devoratoare și viclene pe care omul le împrumută de a animalele răufăcătoare și chiar în acel sens filosofie în care simbolismul evului mediu 1 a personificat. El are coarne de taur, ochi de bufniță, nasul ca un clonț de vultur, un bot de tigru, aripi de liliac, ghiare de harpie și burtă de hipopotam. Ce chip! Chiar pentru un înger căzut. Și cât de departe e superhu. Rege al infernului visat de geniul lui Milton. Dar Satan al lui Milton nu reprezintă altceva decât geniul revoluționar al englezilor sub Cromwell. Adevăratul diavol este cel din catedrale și legende, alunecos silingușitot ca un valei, ingrat ca un rege și vindicativ ca un preot nemernic, inconștient și perfid ca o femeie galantă. Un proteu care ia toate formele, cu excepția celei a mielului și a porumbiței, ne spun vechile cărți de vrăji. Se arată când sub chipul unui paș viclean purtând trena unei doamne, când sub cel al unui teolog înfășurat în blănuri de hermină sau al unui cavaler plin de zeil.
Sfătuitorul celui rău se strecoară pretutindeni, se poate ascunde chiar în inima unui trandafir. Uneori, sub mantia unui cantor sau a unui episcop, Satan își plimbă coada prost ascunsă pe dalele bisericii, se agață de șfichiurile disciplinei călugărițelor și se strecoară între paginile unui breviar. El urlă în punga goală a săracului și, prin broasca seifurilor, cheamă în șoaptă hoții. Trăsătura lui esențială și de neșters este ridicolul pentru că, în ordine morală, e întotdeauna animalic și prost. Oricât ar vicleni, oricât ar combina și ar calcula, oricât ar face rău, e întotdeauna lipsit de spirit. Obiceiul lui, ne spun vrăjitorii, e să ceară mereu ceva, se mulțumește cu o zdreanță, un papuc, un fir de pai. Cine nu înțelege alegoria? A oferi răului chiar cel mai neînsemnat lucru nu înseamnă a pactiza cu el. A-l chema, fie și numai din curiozitate, nu înseamnă a-i dărui sufletul. Toată această mitologie diabolică din vremuri vechi este plină de filosofie și înțelepciune. Orgoliu, avariția, invidia nu sunt, prin ele însele, niște personaje, dar se personifică adesea în oameni și cei care reușesc să o iadă pe diavol se oglindesc în propria lor urățenie. Diavolul a fost niciodată frumos. El nu este un înger căzut, el este damnat din naștere, iar Dumnezeu nu o va ierta niciodată căci pentru Dumnezeu el nu exista. Nu există decât prin greșelile noastre, reprezentând viciul, boala-i teama, emența și minciuna, febra spitalului de nebuni unde tânjesc sufletele bolnave. În seninătatea împărăției Perului el a intrat niciodată și n-ar fi avut, în consecință, de unde să cadă. Să piară, deci, dualismul lipsit de pietate al manicheiștilor, să piară competitorul lui Dumnezeu care, mereu puternic deși fulgerat, îi dispută lumea. Să piară valetul seducător al copiilor stăpânului. Cel care a obligat chiar pe Dumnezeu să îndure moartea pentru a-i mântui pe oamenii pe care îngerul rebel i-a făcut sclavi și căruia Dumnezeu îi abandonează și azi pe majoritatea celor pe care a vrut să îi răscumpere printr-un sacrificiu inimaginabil. Să piară. Tilbli. Și monstruos dintre egregori. Glorie și slavă eternă numai lui Dumnezeu. Eternă onoare sublimei dogme a mântuirii ve respect tuturor tradițiilor bisericii universale. Trăiască simbolismul antic. Dar să ne ferească Dumnezeu să-i materializăm luând entitățile metafizice drept personaje reale și alegorile drept istorii. Copiilor le place să creadă în căpcăuni și zâne, mulțimile au nevoie de minciună, știu, mă refer la doici și la preoți. Dar eu scriu o carte de filosofic și cultă care nu trebuie citită nici de copii, nici de oamenii slabi de înger. Există oameni pentru care lumea ar părea goală dacă n-ar fi populată de himere. Imensitatea cerului i-ar plictisi dacă n-ar fi populată cu spiriduși și demoni. Acești copii mari ne aduc aminte de fabula bunului La Fontaine care credea că vede pe lună un mastodont și se uita la un șoarece ascuns între sticlele ocelarilor. Noi avem toți în lăuntrul nostru ispititorul sau iar oral născut din ei ceramentul și umorile noastre. Pentru unii ce un păun care și înfoaie coada, pentru alții o maimuță care scrâșnește din dinți este partea de animalitate a umanității noastre, depozitarul încat al sufletului nostru, ferocitatea instinctelor exagerate prin vanitatea, gândurilor mărginite și false de minciună a spiritelor care, din ilașitate sau indiferență cnunță să mai caute adeierul. Posedații de diavol sunt atât de mulți încât ei alcătuiesc ceea ce Iisus Hristos numea lumea pentru că iată ce zicea el apostolilor. Oamenii vor cere pentru noi moartea. 2. Diavolul 1 ucide pe cei care îi se împotrivesc și a-ți consacra existența pentru triumful adevărului și al dreptății înseamnă tai sacrifica via pincietatea celor răi mnește vidul și guvernează interesul cel drepte dinainte condamnai, nu mai e nevoie să fie judecat, dar viața eternă aparține oamenilor de inimă care știu să sufere și să moară. Iisus care trăia făcând binele știa că se îndreaptă spre moarte și spunea prietenilor săi, iată mergem la Ierusalim, unde Fiul omului va fi prins și răstignit. Mi-am dat viața și nimeni a vrut să o primească, o părăsesc acum pentru a o reprimi. Dacă cineva va vrea să facă asemenea mie, să accepte dinainte crucea răufăcătorilor și să vină pe urmele mele. Voi toți care mă vedeți acum, vă spun că nu mă veți mai vedea.
Vrea să se sinucidă, ziceau evreii, auzindu un vorbind astfel. Dar a te lăsa ucis de alții nu înseamnă sinucidere. Eroii de la Termopite știau că vor muri până la unul, iar glorioasa lor bătălie a fost cu siguranță o sinucidere. Sacrificiul de sine nu este niciodată o sinucidere, Curtius, dacă povestea nu e o fantasmagorie, nu s-a sinucis. Regulus reîntorcându-se la Cartagina, săvârșea o sinucidere. Socrate se sinucidea când refuza să evadeze după condamnarea lui la moarte. Caton sfâșindu-și măruntaiele pentru a nu mai îndura demența lui Cezar este un republican sublim. Soldatul rănit care, căzut pe câmpul de bătaie, neavând drept armă decât baioneta, somat să predea arma, și o înfinge în inimă zicând, veniți să o luați. Nu este un sinucigaș, este un erou, credincios jurământului de a învinge sau de a muri. Domnul de beure paire care și-a zburat creierii mai degrabă decât să se supună unei capitulări rușinoase nu se sinucide, se sacrifică în numele onoarei. Când nu pactizezi cu răul, nu trebuie să-ți fie frică de el. Când nu ți-e frică de rău, nu ți-e frică de moarte, ea nu are putere decât asupra răului. Moartea neagră, moartea înspăimântătoare, moartea plină de teamă și de groază este fiica diavolului. Moartea și diavolul și-au promis să moară împreună, dar cum sunt nisfe mincinoși, se înșală unul pe altul zicându-și că sunt eterni. Spuneam adineaori că diavolul e ridicol, dar în cartea noastră Istoria Magiei, declaram că nu ne face să râdem, și, cu adevărat, ridicolul nu poate fi amuzant când este hidos, iar când iubești binele nu poți râde de rău. Vehicolul fluidic astral, reprezentat în toate mitologiile prin șarpe, este ispititorul natural al lui Cavah sau al formei materiale. Șarpele acesta era inocent ca toate ființele înainte de păcatul Evei și al lui Adam. Diavolul s-a născut din prima neascultare și a devenit acel cap al șarpelui pe care femeia trebuie să o calce în picioare. Șarpele, simbolul marelui agent fluidic, poate fi un semn sacru când reprezintă magnetismul binelui, așa cum este șarpele de arama al lui Moise. Pe caducelul lui Hermes sunt reprezentați doi șerpi. Fluidul magnetic este supus voinței spiritelor care pot să un atragă sau să o proiecteze cu forțe diferite, urmând gradul de exaltare sau de echilibru. Îi se spune purtătorul de lumină sau Lucifer pentru că e agentul distribuitor și specialistul luminii astrale. Îi se mai spune, de asemenea, îngerul întunericului pentru că este mesagerul gândurilor obscure ca și al gândurilor luminoase, iar evreii care îi spuneau Samael, susțineau că are o natură dublă, că există un Samael alb și unul negru, Samaelul israelit și Samaclut necircumcis. Alegoria este aici evidentă. Firește, credem și noi, asemenea eșținilor în nemurirea sufletelor, ca toate popoarele civilizate, credem în pedepse și recompense proporționale cu faptele noastre. Credem că spiritele pot fi nefericite și chinuite într-o altă viață. Admitem deci existența posibilă a damnaților. Credem că lanțurile de simpatie nu se rup, dimpotrivă devin mai strâns legate prin moarte. Dar totul se întâmplă numai în lumea celor drepți, cei răi nu pot comunica între ei decât prin lanțuri de ură. Magnetismul răului nu poate primi impresii de dincolo de mormânt decât prin aspirațiile perverse ale celor vii. Morții pe care Dumnezeu îi pedepsește nu mai au puterea, nici voința efectivă de a face rău. Sub mâna dreptății lui Dumnezeu nu se mai păcătuiește, se ispășește. Ceea ce negăm este existența unui geniu puternic, a unui fel de Dumnezeu negru, a unui monarh întunecat deținând puterea de a face rău după ce Dumnezeu nu a pedepsit. Regele Satan este pentru noi o ficțiune, lipsită de pietate în ciuda a tot ceea ce ar putea reprezenta, în poemul lui Asterisk, Milton, ca poezie și grandoare. Cel mai vinovat dintre spiritele căzute este mai căzut și mai înlănțuit decât ceilalți prin dreptatea lui Dumnezeu. Ocna își are, fără îndoială, regii care domnesc asupra lumii criminale. Aceasta ține de insuficiența mijloacelor de supraveghere sau de represiune întrebuințate de justiția umană, dar justiția lui Dumnezeu nu poate fi înșelată. În cartea apocrifă a lui Enoch se afirma că egregorii negri sunt încarnările care seduc fetele pământului pentru a naște uriași. Adevărații egregori, adică veghetorii nopții în care ne place să credem, sunt aștrii cerului cu ochii lor strălucitori. Sunt îngerii care guvernează stelele, păstorii sufletelor care le locuiesc.
Ne place de asemenea să credem că fiecare popor își are îngerii lui păzitori sau geniul care poate fi guvernatorul uneia dintre planetele sistemului nostru. Astfel, urmând poeticil tradiții ale Cabalelftii, îngerul soarelui este protectorul poporului lui Dumnezeu. Îngerul lunii protejează pojoarele Orientului, cele care poartă pe steagul Or, semiluna. Marte și Venus guvernează împreună Franța. Mercur este geniul Olandei și al Angliei. Saturn este geniul Rusiei. Este posibil, chiar dacă îndoielnic, și poate folosi drept ipoteze astrologiei sau ficțiunii epopelor. Împărăția lui Dumnezeu este o guvernare admirabilă în care totul subsistă prin ierarhie și în care anarhia se distruge pe ea însăși. Dacă există în împărăția lui închisori pentru spiritele vinovate, Dumnezeu singur le este stăpân, oferindu-le drept paznici îngeri severi, dar bunii nu le este permis condamnaților să se tortureze unii pe alții. Să fie Dumnezeu mai puțin înțelept și mai puțin bun decât oamenii. Ce ați spune despre un prinț pământean care ar alege un lâlhar de cea mai irea speță drept director al închisorilor, permițându-i din când în când să iasă pentru a-și continua crimele și a da exemple îngrozitoare și sfaturi primejdioase? Capitolul și iubirea fatală 1. F. Animalele sunt supuse de natură unei stări care le împinge invincibil la reproducerea numită rot. Numai omul este capabil de un sentiment sublim care face să-și aleagă soția, care temperează printr-un devotament absolut impulsurile dorinței. Acest sentiment se numește iubire. La animale, masculul se năpustește asupra oricărei femele, iar femelele se supun oricărui mascul. Bărbatul e făcut să iubească o singură femeie, iar femeia demnă de respect se păstrează pentru un singur bărbat. La bărbat, ca și la femeie, lăsarea în voia simțurilor nu merită numele de iubire, ea seamănă cu rutul la animale. Libertinii și libertinele sunt niște brute. Iubirea dă sufletului uman intuiția absolutului, pentru că el însuși este absolut sau nu este. Iubirea tare se trezește în sufjet, revelația eternității. În femeia pe care o iubește, bărbatul adoră divinitatea fecundă care trebuie să creeze în sine obiectul tuturor dorințelor lui, scopul vieții, încoronarea tuturor ambițiilor, copilul. Aceste două suflete nu alcătuiesc decât unul singur, completat printr-un al treilea. Este curiul un însetub precum Dumnezeu întrej, își va găsi odihna întru tine, Doamne al meu, ci inima noastră s-a chinuit până când își va găsi odihna întru tine. Dumnezeu care este infinit nu poate fi iubit de om decât prin intermediar Dumnezeu se face iubit. Bară de bărbat în femeie și în bărbat de femeie lira, iată de ce onoarea și fericirea de a fi iubiți ne impun grandoarea și bunătatea divină. A iubi înseamnă a percepe infinitul, a descoperi pe Dumnezeu în creaturi. A fi iubiți înseamnă a o reprezenta pe Dumnezeu, a fi plenipotențiarul său pe lângă un suflet pentru a-i oferi paradisul pe pământ. Sufletele trăiesc din adevăr și iubire, fără iubire și adevăr acestea suferă și se vlăguiesc precum ființele lipsite de lumină și căldură. Ce este adevărul, îl întreba cu dispreț pe Iisus Hristos, reprezentantul lui Tiberiu, iar Tiberiu însuși ar fi putut întreba cu un dispreț și mai insolent și o ironie mai amară: ce este iubirea? Furia de a nu putea înțelege și crede nimic, furia de a nu putea iubi, iată adevăratul infera și câți bărbați și câte femei sunt pradă, încă din această viață, torturilor acestei înfricoșătoare damnări. De aici se nasc furiile pătimașe pentru minciună, minciunile în ejubă îndamnă sufletul la demență, nevoia de aști, mereu disperată de necunoscut și nevoia de a iubi mereu trădată de neputința inimii. Don Juan comite crimă după crimă în căutarea iubirii și moare strâns în brațele unui spectru de piatră. Faust, disperat de eneantul științei fără credință, caută distracții și nu găsește decât renușcări după ce o pierduse pe mult prea credula Margareta. Totuși îl va salva, căci ea, biata nevinovată, îl iubise cu adevărat și Dumnezeu nu poate dori ca ea să fie despărțită de cel pe care o adorase. Joriți să pătrandeți secretele iubirii. Studiați misterele geloziei. Gelozia este inseparabilă de iubire pentru că iubirea este o preferință absolută care cere reciprocitate, dar ea nu poate exista fără o încredere absolută pe care gelozia vulgară încearcă să o distrugă.
Gelozia vulgară este un sentiment egoist al cărui rezultat comun este înlocuirea tandreței cu ura. Este o secretă calomnie a obiectului iubit, o îndoială care ultragiază, o furie ce îndeamnă la maltratare și distragere. Judecați iubirea după faptele sale, dacă înalță sufletul, inspiră, devotamentul și acțiunile eroice, dacă e Jake, numai pe perfecțiunea și fericirea ființei iubite, dacă este capabil să se sacrifice pentru onoarea și odihna celui iubit este un sentiment veșnic și sublim, dar dacă distruge curajul, ea ca enervează voința liră ea că înjosește aspirațiile și dacă ignora datoria este o pasiune fatală pe care trebuie să o învingem, sau 7-5. Când iubirea e pură, absolută, divină, sublimă e cea mai sfântă. Dintre toate datoriile îi admirăm pe Romeo și Giulietta, în ciuda tuturor prejudecăților și a tuturor furilor Capuleților și Montaiguesilor și nu ne gândim că ura familiilor i-au despărțit pentru totdeauna pe Piram și Thisbe. O admiram pe Himeina cerând moartea Citlului pentru a răzbuna moartea tatălui ei, pentru că Himeina sacrificându-și iubirea se arată demnă chiar de iubirea însăși. Ea simte că dacă și ar trăda datoria, Roderick n-ar mai respecta o. Între moartea iubitului ei și înjosirea iubirii Robarana nu ezita, justificând acea teribilă vorbă a lui Solomon care ne spune că iubirea e mai inflexibilă decât infernul. Veritabila iubire este strălucita revelație a nemuririi sufletului. Idealul, pentru un bărbat este puritatea fără pată, iar pentru femeie generozitatea fără limită. El e gelos pe integritatea acestui ideal și nobila lui gelozie trebuie să o numim zefotipic sau tipul de zel. Visul etern al iubirii este mama imaculată, iar dogma recent definită de biserică, împrumutată din cântarea cântărilor, nu are alt revelator decât iubirea. Impuritatea este promiscuitatea dorințelor, bărbatul care dorește toate femeile, femeia care stârnește toate poftele bărbații. Știu ce este iubirea și sunt nedemni de a o cunoaște. Cochetăria este destrăbălarea vanității feminine. Chiar numele acesteia este împrumutat de la ceva animalic și amintește de mersurile provocatoare ale găinilor care vor să atragă atenția cocoșului. Îi este permis femeii să fie frumoasă, dar ea nu trebuie să dorească decât să placă celui pe care o iubește sau pe care o va iubi într-o zi. Integritatea pudorii femeii este în mod special idealul bărbaților și subiectul doziei lor legitime. Și magnanimitatea bărbatului este visul special al femeii și în acest ideal își găsește ea stimulentul sau disperarea iubirii ei. Căsătoria este iubirea legitimă. O căsătorie de conveniență este o căsătorie din disperare. Un bărbat și o femeie convins să aibă copii sub protecția Egii. Dacă niciunul nici celălalt nu iubește, pot spera în iubirea care va veni odată cu intimitatea și familia, dar iubirea nu ascultă întotdeauna de conveniențele sociale și cei care se căsătoresc fără dragoste și asumă adesea riscul unui adulter. 119. Femeia care iubește și se căsătorește cu un bărbat pe care nu o iubește, face un act împotriva naturii. Mie de Volmar nu are nicio scuză, iar soțul ei este un personaj imposibil chiar în roman. Saint Preux ar fi trebuit să disprețuiască acest cuplu imposibil. O față care se dăruiește și apoi se răzgândește, își dezonorează prima iubire, iar lumea e tacit de acord că a dat mult liber adulterului. Există o ființă în fața căreia, o femeie demnă de acest nume nu trebuie să roșească și acesta este bărbatul pe care a găsit demn de prima ei iubire. Înțelegem că un bărbat de inimă se căsătorește și reabilitează o fată cinstită sedusă și abandonată. Dar, dacă o fată care nu-și mai aparține, să cedeze sub pretextul că baronul de Tange o amenință cu moartea sau bănuiește că, dacă nu se supune, tatăl său ar muri, declarăm că nedelicatețea inimii nu poate fi justificată prin lașitate sau printr-o sensibilitate neroadă. Un tată care o amenință că și ucide fiica sau moare dacă ea acționează convenabil sau nobil nu mai este un tată, este un egoist feroce în despotismul lui pe care trebuie să un renegi și să un părăsești. Pe scurt, Julie de Rousseau este o fală pretins cinstită care trădează doi bărbați în același timp. Tatăl său este un proxenet care și dezonorează fiica și prietenul, Volmar este un laș și Saint Preux un neghiob. Când a aflat că Julie era măritată, n-ar fi trebuit să o mai vadă.
A te însura cu o femeie care s-a dăruit altuia și acest altul nu este abandonat, înseamnă a te căsători cu femeia altuia căsătorie nulă în fața naturii și în fața demnității umane. Ceea ce Rousseau a înțeles. N-am nimic împotriva căsătoriei întâmplătoare a eroinelor lui Henry Murger care fac din viața lor o farsă de carnaval, dar o înțeleg pe Julie care afișează pretenția că ar lua în serios căsătoria. A fi sau a nu fi, iată întrebarea, cum spune Hamlet, virtualitatea ființei umane se află în gândul siemiub ca ei. Ți abjura gândirea public fără să fii convins că e falsă, înseamnă apostazia spiritului. A abjura iubirea când simți că există înseamnă apostazia inimii. Iubirile schimbătoare sunt capricii trecătoare, iar cele care te fac să roșești sunt fatalități al căror jug trebuie să un scuturi. Homer, prezentându-o pe Ulise ca pe un învingător al capcanelor lui Calypso și ale lui Circe, legat de catargul vasului pentru a asculta, fără să cedeze admenitoarele cântece ale sirenelor este adevăratul model al înțeleptului ferindu-se de decepțiile iubirii falale. Ulise îi este dăruit în întregime Penelopei care se păstrează pentru Ulise, iar patul nupțial al regelui Ithacăi, având drept stâlp de susținere a arborii eterni care, un țin legat de pământ prin rădăcinile lor puternice era, în antichitatea uneori licențioasă, monumentul simbolic al venerabilei și castei iubiri. Iubirea adevărată este o pasiune de neînvins, motivată de un sentiment drept. Ea nu poate ieși niciodată în contradicție cu datoria pentru că devine prin ea însăși absolută datorie. Pasiune nedreaptă constituie îmbjretrei fațal, și în fața acesteia trebuie și barăistăm trebuie să îndurăm, sau să muriru. S-ar putea spune că iubirea fatală este regina demonilor, pentru că e magnetismul răului înarmat cu toate puterile. Nimic nu-i poate limita sau dezarma furia. Febra dementă, turbarea. Cel subjugat ei se simte arzând ca torța iuiat heu fără ca să trezească mila cuiva. În afara legilor naturii și ale societății nu există nimic legitim în pasiuni și trebuie să le dăm neantului chiar de la început, înăbusindu-le sub axioma, ceea ce nu să fie să nu fie. Nimic nu scuză niciodată nici incestul, nici adulterul. Sunt rușini pe care urechea castă se ferește să le audă și a căror existență sufletele simple și curate nu trebuie să o admită. Actele pe care rațiunea nu le justifică nu sunt acte umane, sunt animalitate și nebunie. Sunt căderi după care trebuie să te ridici și să te ștergi pentru a nu rămâne murdar, sunt turpitudini pe care demența trebuie să le ascundă și pe care morala, epurată de sufletul magnetic nu le-ar putea admite nici măcar pentru a le pedepsi. Iată, o pe Iisus în prezența femeii adultere. El nu-i ascultă pe cei care o acuză, nu se uită la ea pentru a nu-i vedea roseața rușinii. Iar celor care cer să o judece, el le răspunde cu această magnifică vorbă care ar trebui să însemne suprimarea oricărei pedepse impusă de dreptatea umană dacă n-ar vrea să afirme că anumite acte ar trebui să rămână necunoscute și parcă imposibile în fața pudorii legii. Ridicare. Bară oblică inversă acum și încearcă să nu mai cazi iată vorbele pe care Iisus crede de cuviință să le spună nefericitei, refuzând să-i asculte pe acuzatori. Iisus nu admite adulterul, el o numește furnicătura, și drept pedeapsă 1 a învoit pe bărbat să o alunge pe aceea care i-a fost soție. Femeia, iar rândul ei, are dreptul de a-și părăsi soțul care o înșalip dacă nu are copii poate deveni liberă în fața naturii. Dar dacă e mamă, pierde dreptul asupra copiilor soțului dacă acesta nu este de o infamie notorie. Renunțând la el, ea renunță la copiii ei, și dacă nu are tristul curaj de a-i abandona și de a fi disprețuită în ochii lor, trebuie să se resemneze în numele eroismului sacrificiului matern, rămânând văduva în cadrul căsătoriei, consolându-se de durerile ei de femeie prin devotamentul de mamă. Femela din cuib nu-și abandonează niciodată puii atât timp cât nu au aripi. De ce femeile ar fi mai puțin bune mame decât femelele pasărilor? Bară, idealul absolutului în iubire divinizează într-un anumit fel generația omului și acest ideal cere utitate în iubire. Vis al creștinismului este realitatea marilor suflete și de aceea, pentru a nu înmânși în promiscuitatea iumii, atâtea inimi s-au închis să moară în mănăstiri, hrănindu-se doar cu veșnica dorință. Eroare uneori sublimă, dar întotdeauna regretabilă deoarece nu trebuie să refuzi viața, pentru că ea nu e veșnică.
A nu măsca numai pentru că hrana sufletului e superioară celei trupești nu înseamnă a nu merge pentru că nu ai aripi. Fericit cenobilul Don Quixote care crede că o adoră pe Dulcinea sărutând piciorul cu încălțări scâlciate unei țărânci din Tobosa. Heloisa lui Rousseau, pe care o criticam mai sus atât de sever în numele absolutului în iubire, nu este mai puțin o creatură adorabilă, cu atât mai adevărată cu cât e plină de defecte și reproduce în romanul atât de uman toate contradicțiile și slăbicăunii care au făcut din Rousseau, purtând în el reminiscențele unui fost lacău un Don Quixote al virtuții. După ce a încercat în zadar să o înduplece pe doamna de Warens pe care era foarte gelos, după ce a uitat-o alături de doamna de la Mage, după ce a admirat-o pe doamna de Haudetot care iubea pe un altul, s-a căsătorit filosofic cu o servantă și dacă e adevărat că bietul om a murit de amărăciunea provocată de infidelitatea Theiesei, trebuie să un admirăm și să un plângem pe cel a cărui inimă fusese făcută pentru iubire. Pentru o inimă demnă de dragoste, nu există în lume decât o femeie, dar femeia, această divinitate a pământului, se revelează adesea în mai multe persoane asemenea unei divinități a cerului, iar încarnările ei sunt adesea mai numeroase decât avatarurile lui Vishnu. Fericiți credincioșii care nu se descurajează niciodată și care, în frigul inimii lor, așteaptă întoarcerea rândunelelor. Soarele, răsfrângându-se într-o picătură de apă, poate fi un diamant, poate fi o lume, fericit care, după ce picătura de apă s-a uscat, nu crede că soarele s-a stins. Orice frumusețe care trece nu e decât reflexul fugar al frumuseții eterne, obiect unic al iubirii noastre. Aș vrea să am ochi de vulturi și să zbor spre soare, dar dacă soarele vine spre mine, răsfrângându-se într-o picătură de rouă, voi mulțumi naturii, fără să mă întristeze când diamantul va dispărea. Vai de ușuratica ființă care nu mă mai iubește, pentru seta idealului din inima ei și eu am fost ca o picătură de apă. Trebuie să o acuz și o blestem pentru că în ochii ei am devenit o lacrimă tulburată în care nu se mai vede soarele. Capitolul 13. Atotputerea creatoare. Pagina sublimă care deschide Genezamul este istoria unui lucru desăvârșit odată pentru totdeauna est revelația kilogramilor creatoare și o succesiune de înfloriri succesive ale ființei. Cele 6 zile ale _, sunt cei eizi luminiji al căror septenar este splendoarea. Acestea semnifică genealogia ideilor care devin forme în ordinea numerelor simbolice eterne. În ziua din țat se manifestă unitatea substanței, primeare este lumina și viața ieșind din umbrele necunoscutului. În ziua 200 cei asterisc, fofțe, care sunt firmamentul sau tăria astrelor, fizia $3, dăstir, și, miuna elementelor contrare, produc fecundiatea părnâii. În ziua a patra, Moise leagă cu aternarul trasat în cerprintele 4, puncte cardinale de mișcarea circulară a Pământului și a astrelor. În ziua a cincea, apare cel care trebuie să stăpânească elementele, adică sufletul viu. În ziua a șasea fenasc oamenii odată cu animalele auxiliare, ziua 7 ghilimele, otul funcționează, omul acționează, iar Dumnezeu pare să se odihnească. Pretinsele zile ale lui Moise sunt luminile succesive aruncate de numerele cabalistic asupra marilor iegi ale revelației, numărul zilelor fiind cel a revelațiilor, geneza științei mai mult decât cea a pământului. 124. Ea trebuie să repete în spiritul fiecărui om care gândește, și aud, pentru că genez foicepe prin afirmația ființei vizibile și, după consultări succesive ale științei, se încheie prin repausul spiritului care este credința, să presupunem un om aflat în neantul scepticismului sau definitiv instalat în îndoiala lui Descartes. De ce există să nu înaintăm atât de repede și să un întrebăm, simți că existi? Cred că exist, va răspunde scepticul și astfel primul său cuvânt va fi cuvântul credinței. Credea exist pentru că mi se pare că gândesc. Când crezi în ceva și dacă ți se pare ceva, înseamnă că existi. Există deci ceva, ființa există. Numai pentru tine totul este haos, nimic nu s-a manifestat încă în armonic, iar spiritul tău plutește în îndoială ca pe ape. Ți se pare că gândești. Îndrăznește să o afirmi limpede și curajos. Vei îndrăzni dacă vei vrea, gândul este lumina sufletului, nu lupta împotriva fenomenului divin care se desăvârșește în tine.
deschide ochii lăuntrului tău, spune să se facă lumină și ea se va aprinde pentru tine. Gândul este imposibil în îndoiala absolută și dolarâc și rațul, și geabară, admiți adevărul, ești obligat, de altfel, pentru că nu poți nega ființa. Adevărul este afirmația a ceea ce este și, chiar fără voia ta, va trebui să o distingi bine de afirmația a ceea ce nu este sau de negația a ceea ce este, cele două formule ale erorii. Tăcere acum, să ne reculegem în întunericul care ne rămâne. Creația intelectuală a încheiat prima zi. Să ne ridicăm acum. Iată o nouă auroră. Ființa existiști și rita gândește, adevărul există, realitatea se afirmă, judecata se ostenește, rațiunea se formează, și justiția devine, asterisc egal asterisc. Underscore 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 underscore. Necesară. Să admitem acum că în ființă este viața. Pentru aceasta nu aveți nevoie de probe. Ascultați de simțul vostru intim și fiți stăpânul sofismelor voastre. Spuneți: vreau să fie pentru mine și așa va fi, căci, independent de voință, ceea ce trebuie să fie este. Or, viața se probează prin mișcare, mișcarea se operează și se conserva prin echilibru. Echilibrul în mișcare este împărțirea și egalitatea relativă în impulsiuni alternante și contrare ale forței. Există deci împărțire și direcție contrară și alternantă în forță. Substanța este așa cum s-a arătat în prima zi, forța de BFLI de IF de BL. I. Impulsurile ei reciproce și alternante constituie firmamentul sau tăria universală a tot ceea ce se mișcă urmând legile echilibrului universal. Aceste două forțe le veți vedea funcționeze în întreaga natură. Acestea resping și atrag, condensează și dispersează. Le simțiți în voi pentru că simțiți nevoia de a absorbi și de a reflecta, de a păstra și de a risipi. Instinctele oarbe sunt balansate de previziunile inteligenței. Nu puteți nega să există, îndrăzniți să afirmați că există. Spuneți: vreau ca echilibrai să se opereze în mine și echilibrul se va opera și iată cea de-a doua zi, revelația binarului. Distingeți aceste puteri pentru a le uni și mai bine, oigându-le să se fecundeze. Stropiți pământurile aride ale științei cu apele ei ale iubirii. Pământul este știința care se ară și care se măsoară. Credința este imensă ca marea. Opuneți aceste două diguri revărsărilor, dar nu împiedicați norii să se ridice și să răspândească ploaia pe pământ. Pământul se va fecunda, știința aridă va înverzi și va înflori. Vai de cei care se tem de apa cerului și care doresc să învelească pământul într-un văl de bronz. Lăsați să germineze speranțele eterne, lăsați să înflorească credințele naive, lăsați copacii să se înalțe. Simbolurile cresc precum cedrii, se fortifică precum stejarii și poartă în ele semințele reproducerii. Iubirea bară oblică inversă se revelează în natură prin armonie, triunghiul sacru își răspândește lumina, numărul 3 completează divinitatea, fie în idealul tău, fie în cunoașterea transcendentă. Inteligenta ta a devenit mamă pentru că ea a fost fecundată de geniul credinței. Să ne oprim aici, căci miracolul luminii ajunge celei de-a treia zi. Ridică acum ochii și contemplă cerul, splendoarea și regularitatea astrelor. Ia compasul și telescopul astronomului și urcă, din miracol în miracol, calculează întoarcerea cometei și distanța sorilor. Totul se mișcă urmând egile unei ierarhii admirabile. Toată această imensitate plină de lumină absoarbe și depășește toate eforturile inteligenței umane. Este oare de neînțeles? Este adevărat că sorii nu se mișcă aiurea, iar planetele nu își părăsesc orbita. Cerul este o mașină imensă care poate nu gândește, dar care cu siguranță revează și reproduce gândirea. Cele 4 puncte cardinale ale cerului, echinoxurile și bara oblică inverse, solstițiile, Orientul și Occidentul, zenitul și nadirul sunt la posturile lor ca niște sentinele și ne propun o enigmă de dezlegat. Misterele numelui lui Jehova sau cele 4 forme elementare și simbolice ale bătrânului Sfinx al Tebei înainte de a învăța să citești, îndrăznește să crezi și să afirmi că există un sens ascuns în aceste scripturi ale cerului.
că ordinea îți revelează o voință înțeleaptă și, dacă natura nu este încă în ochii tăi decât o mașină neputincioasă să meargă singură, dacă te îndoiești de existența unui motor independent, închide ochii și odihnește-le de oboseala ta din cea de-a patra zi. Mâine, îți vom arăta minunile autonomiei. Musca, băzâind, zboară și se așează unde îi place. Viermele care se târâie pe unde îl taie capul de-a lungul malurilor umede ambii dețin ceva surprinzător în plus față de sori, căci sunt autonomi și nu se mișcă precum rotițele unui mecanism fatal. Peștele e liber și zburdă vesel în apă, urcă la suprafață să-și găsească hrana. Un zgomot îl sperie, freamătă se ascunde în mâl, despicând apa care bolborosește. Pasărea spintecă aerul și se duce unde crede ea de cuvință. Își alege copacul sau zidul în care și va face cuibul, se așează și cântă, pleacă apoi să-și caute fânul sau ierburile, pregătește nașterea puilor. Gândește sau gândește altcineva pentru ea. Te îndoiești de inteligența lumii, te îndoiești și de cea a păsării. Dacă păsările sunt libere sub un cer lipsit de libertate, de cine ascultă cerul dacă nu de cel care dă libertate păsărilor? Dar cerul nu e lipsit de libertate, el este numai supus unor legi admirabile pe care le poți și înțelegea docare sorii. Ascultă fără să aibă nevoie să le cunoască foai inteligența cerului. Și ești astfel mai uriaș decât cerul chiar, și tu ordonatorul și creatorul lumilor. Nu, creatorul este altcineva, fără îndoială, dar tu ești confidentul și într-fel colaboratorul, nu-ți maestrul, ar însemna să te negi pe tine însuți. Copil al lui Galilei și Copernic. Tu poți crea alături de ei cerul științei, copil al unui creator. Privește miile de universuri care trăiesc în imensitate și înclină-te fața suveranității inteligenței tatălui lor. Steaua inteligenței bară stăpână a forțelor, steaua în 5 colturi. Pentagrama cabaliștilor și microcosmosul pitagoreicilor apare în ziua a 5-a. Tu știi că materia n-ar putea să se miște iară ca spiritul să conducă și tu-ți dorești ordine în mișcare. Vei înțelege omul și te vei strădui să creezi. Iată apărând formele pentru toate forțele naturii împinse prin autonomia supremă să devină ele însele autonome și vie, toate fgrleu se supun și toate formele sunt figuri ale gândirii tale. Ascultă răgând leul și vei auzi ecoul mâniei tale, mastodontul și elefantul fac derizorie. Îngânfarea orgoliului tău, vrei să le semeni, tu stăpânul lor, nu trebuie să îi îmblânzești și să-i folosești pentru nevoile tale, dar pentru a le impune puterea ta, trebuie să îmblânzești în tine însuți toate viciile dintre care unele titilde au devenit indispensabile. Dacă înghiți ca un purcei, dacă ești lasciv ca un țap, feroce ca un lup sau viclean ca ovul, ești un animal purtând masca unui om. Rege. Animalelor, ridică-te în toată demnitatea ta și din demnitatea ța vom crea omul. $2 mai mic decât să fii un om și tu vei fi ceea ce vrei să fii. Pentru că Dumnezeu vrea ca tu să fii un om, clar așteaptă consimțământul că El te-a creat liber. Și de ce? Orice monarh trebuie aclamai și onorat de ai săi, și numai libertat ca înțelege și onora puterea divină. Dumnezeu are nevoie de demnitatea umană pentru ca omul să poată adoră în deplină legitimitate, ocultarea lui Dumnezeu este la fel de necesară ca și cea a științei. Dacă Dumnezeu s-a revelat tuturor oamenilor într-o manieră răsunătoare și de necontestat, dogma infernului etern ar domni în toată oroarea lui. Crimele umane n-ar mai avea circumstanțe atenuante. Oamenii ar fi fost obligați să facă binele sau să se piardă pentru totdeauna, ceea ce Dumnezeu nu poate și nu vrea să dorească. Trebuie ca dogmă să rămână întreagă, iar mjostenil să păstreze uriașa ei libertate. Dumnezeu, dacă ni se permite, după exemplul marilor cabaliști și al autorilor inspirați ai Bibliei, să-i împrumutăm aici forma umană, are 2 mâini, una pentru a pedepsi, cealaltă pentru a o ridica în semn de tinecuvântare. Una este înlănțuită de ignoranța și slăbiciunea umană, cealaltă vrea să fie întotdeauna liberă și atât de Dumnezeu, neconstrângându-ne niciodată, respectă libertatea noastră. Dezvoltarea spiritului uman legat de Dumnezeu este foarte rapid. Cultele fără autoritate cad în filosofia care se cufundă ca însăși în materialism. Singura religie solidă, cea care știe să spună non possum, poate și va putea întotdeauna ceva, căci posedă lanțul învățăturii,
eficacitatea reală a sacramentelor, magia cultelor, legitimitatea ierarhică și puterea miraculoasă a verbului. Poate deci lăsa, fără să fie tulbure, să se lăfăie ateismul și materialismul. Sunt doi cerberi dezlănțuiți care îi păzesc poarta și îi devorează toți dușmanii. Știu că un mare număr din lectorii mei mă vor acuza că mă contrazic. Ei nu știu că eu susțin cu o mână altarele catolicității, iar cu cealaltă lovesc fără milă în greșelile, abuzurile care s-au produs și se vor mai produce încă în numele și în umbra catolicismului. Catolicii orbi se sperie de interpretările mele îndrăznețe, iar liberii cugetători se indignează de ceea ce ei numesc slăbiciunile mele pentru o religie pe care o cred disprețuită din cauza că toți au abandonat-o. Îi deplâng la fel și pe creștinii lui Veuilot și pe filosofii lui Proudhon. Nici nu mă miră nimic, mă așteptam, nu mă necăjesc și nici nu-mi voi face o glorie din aceasta. Mi-ar fi fost drag să fac tuturor pe plac, dar atât timp cât trebuie underscore și underscore între adevăr și stima oricui ar fi, chiar ace. Ori mai dragi, voi alege întotdeauna adevărul. Biserica romană, se spune, nu mai este decât o umbră, un spectru care nu privește decât spre trecut, mergând mereu înapoi. Și totuși în fiecare zi se plâng de cuceririle ei. Încânte copiii și femeile, acaparează proprietățile, jenează regii, împiedică mișcarea popoarelor și se folosește chiar de aurul bancherilor israeliți și de sângele volairian al Franței. Această bolnavă, condamnată de atâția medici, rămâne indiferentă la pilulele lui sganarele și se încăpățânează să nu moară. În ciuda marilor gânditori și a învățaților retori, ea posedă căile vieții eterne. Lumea simte că, dacă se stinge, Dumnezeu se va ascunde de noi pentru totdeauna și vom pierde nemurirea sufletului. Există un lucru profund adevărat și care, totuși poate părea paradoxal. Toate cultele creștine disidente nu trăiesc decât din sublimele obstinații ale catolicismului radical. Vă întreb împotriva cui ar mai protesta Luther și Calvin dacă papa s-ar îndupleca și i-ar accepta pe luterani și pe calviniști. Dacă papa ar admite în principiu libertatea de conștiință, o declara că adevărul lui este îndoielnic, ori adevărul nu este cel al unui sistem, al unei secte, nici a unei fantezii religioase. El aparține unei umanități credincioase, este adevărul lui Moise și al lui Iisus Hristos, adevărul Sfântului Peiv și al Sfântului Augustin, al lui Fene, On și Bossuet, gânditori și oameni mult mai de seamă decât Proudhon, decât doctorul Gamier sau scepticul Jordan și nihiliștii Tartempion sau Jean Bonhomme. Înțelegeți? Înțelegeți? Nu, papa nu trebuie să afirme că în materie de religie suntem liberi să credem ce vrem noi. Manieră ciudată de a înțelege libertatea, forțând pe șeful suprem al Bisericii Absolute să fie tolerant când este evident că toleranța ar însemna sinuciderea autorității sale spirituale. Reprezentantul lui Iisus Hristos datorează oamenii riu toleranța. Biserica înseamnă caritate, tot ceea ce este împotriva ei este împotriva carității. Ea nu se susține și nu se perpetuează decât prin caritate, prin miracolul permanent al faptelor ei bune și probează divinitatea în lume. Pentru a asigura domnia ei pe pământ, ea nu trebuie să înroleze zuavi, dar poate crea sfinți. Cum ar putea ea uita aceste cuvinte ale Domnului ei? Îi căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui și vă va fi dat cu dublă măsură. Capitolul Fascinația. Biserica condamnă și trebuie să condamne Knagij, pentru că a transformat-o în monopolul ei. Forțele oculte pe care vechii magi te întrebuințau pentru a înșela și a supune mulțimile, biserica le-a folosit străduindu-se să ejibereze sufletele prin ierarhie și moralitate. Ea trebuie să o facă, sub pedeapsa cu moartea, dar am spus deja că ea este nemuritoare. Iaci moartea aparentă nu este xmtruia decât o muncă regeneratoare și o transfigurare. Printre forțele de care dispune, fie într-o bine, fie într-o rău, în primul rând trebuie să așezăm forța fascinației. Face să se creadă în imposibil, a face vizibil invizibilul, a o sensibiliza pe cel inert, exaltându-i imaginația și halucinându-i simțurile, punând stăpânire pe libertatea intelectuală a celor pe care îi leagă sau îi dezleagă după voie. Toate acestea se numesc fascinație. Fascinația este întotdeauna rezultatul unei minuni. Minunea este punerea în scenă a puterii când nu este o minciună.
Priviți-o pe Moise când vrea să promulge decalogul, alege muntele cel mai dificil al deșertului, pe care o înconjoară cu o barieră pe care nimeni nu avea voie să depășească fără să fie lovit de moarte. El urcă în sunete de trompetă pentru a se întreține față către față cu Adonai, iar spre seară tot muntele fumegă, tună și se iluminează într-o formidabilă pirotehnie. Poporul tremură și se prosternă, simte că se cutremură. 131. Pământul, îi se pare că stâncile saltă ca berbecii, că, asemenea unor turme, se unduiesc colinele, apoi, de îndată ce vulcanul se stinge și tunetele încetează, cum taumaturgul întârzie să reapară, mulțimea se răscoală și cere să-i se dea regele înapoi. Adonai și-a ratat efectul, e fluierat și îi se opune vițelul de aur. Fluierele și tamburinele parodiază trompetele și tunetul, iar poporul, văzând că muntele nu dansează, începe el să danseze. Moise, furios, sparge tablele legii și transformă spectacolul într-un uriaș fnasacru. Serbarea e înnecată în sânge. Mizerabila mulțime, văzând fulgerele săbiei, începe să creadă în cejale fulgerului și nu mai îndrăznește să ridice capul pentru a privi pe Moise. Teribilul legislator tună și fulgeră ca Adonai, poartă coarne ca Bacbus și ca Jupiter Ammon. De acum încolo nu li se va mai arăta decât acoperit de un văl pentru ca spaima să dureze, iar fascinația să se perpetueze. Nimeni nu va mai rezista nepedepsit împotriva acestui om ale cărui mâini lovesc ca uraganul, și care deține secretul comoțiilor fulminante și al flăcărilor veșnice. Preoții Egiptului posedau fără îndoială cunoștințe naturale la care ai noștri nu aveau să ajungă decât foarte târziu. Știm că magii asirieni cunoșteau electricitatea și puleau să imite tunetul. Cu diferența care există între Jupiter și Thersit, Moise avea aceleași opinii ca Marat. El credea că pentru salvarea unui popor destinat să devină lumina limit câteva valuri de sânge nu trebuia să o facă pe un pontif al viitorului să dea înapoi. Ce a lipsit lui Jaraț pentru a fi un Moise al Franței? Două mari lucruri. Geniului succesul. De altfel, Marat eta un pitic grotesc pe când Moise era un uriaș, dacă ar fi să credem geniala intuiția lui Michelangelo. Va îndrăzni cineva să spună că legislatorul evreilor era un impostor? Numești niciodată impostor când ești devotați acest maestru care îndrăznea să cânte asemenea arii ale atotputernicei pe instrumentul teribil al morții. Era destinat primul anatamei pentru a-i spăși sângele vărsat. Își conducea poporal spre țara făgăduinței în care știa că numai el nu va intra. A dispărut într-o zi în peșteri și prăpăstii ca o Edip în furtună și admiratorii geniului său nu i-au găsit niciodată oasele. Înțelepții vechii loini, convinși de necesitatea ocultismului, ascundeau cu grijă științele care îi făceau până la un punct stăpâni naturii. Clar nu se serveau de ele decât pentru a oferi învățăturilor prestigiul cooperării divine. Cum i-am putea blama? Cel înțelept, nu este oare plenipotențiarul lui Dumnezeu pe lângă oameni? Și când Dumnezeu îi permite să amuțească sau să trezească tunetul, nu e tot el cel care tună prin ministerul ambasadorului său? Ar trebui să trimitem la Charenton pe acel om destul de nebun pentru a afirma: am o anume știință că Dumnezeu este, dar și mai nesăbuit ar fi cel care ar îndrăzni să spună: știu că Dumnezeu nu există, cred în Dumnezeu, dar nu știu ce este. Și iată venind mii de bărbați, femei și copii care spun: i-am văzut, l-am atins, mai mult încă, l-am mâncat și l-am simțit viu în mine. Ciudata fascinație a unui cuvânt absurd dacă a fost rostit vreodată și chiar prin aceasta victorios convingător pentru că e atât de frumos să faci rațiunea să dea înapoi și să trezești entuziasmul. Acestea sunt sângele meu și trupul meu. El a spus acestea, el Dumnezeul care a murit pentru a retrăi în toți oamenii. Oameni ai credinței, numai voi înțelegeți de ce a murit însuși Dumnezeu pentru a ne face să acceptăm misterele morții. Bară oblică inversă Dumnezeu stata cu Tom pentru a o crea pe om Dumnezeu, bară oblică inversă Dumnezeu încarnat înseamnă divinizarea lumii vreși _și_ pe Dumnezeu. Uiți-vă la semenii voștri. Vreți să iubiți pe Dumnezeu? Iubiți-vă unii pe alții. Credința, sublima și triumfătoare, ea va inaugura împărăția solidarității universale, a sublimei carități slăvind nefericirea. Ceea ce faceți pentru cel mai neînsemnat,
Adică pentru cel mai ignorant sau mai vinovat dintre semenii voștri îmi faceți mie și lui Dumnezeu, înțelegeți acesta nemernici închizitori când îl torturați pe Isus, când îl ardeți pe Dumnezeu. Firește, poezia este cea mai mare dintre științe, iar jeredința e grandioasă și magnifică dominând și subjugând rațiunea. Sacrificiul celui drege în locul celui vinovat este o nebunie, dar până și cea mai egoistă rațiune este constrânsă să o admire. În aceasta constă marea fascinație a Evangheliei și mărturisesc, chiar dacă mă veți taxa de nebun, pe mine dușmanul viselor, pe mine adversarul fanteziilor care încearcă să treacă înaintea științei, că sunt fascinat și vreau să fiu. Îmi place să închid ochii pentru a nu vedea pâlpâirile dușmane, neputând să împiedic să cred în imensa lumină încăvalată, bară oblică inversă izvor, din credința în iubirea infinită pe care o simt aprinzându-se în inima mea. Toate marile sentimente sunt fascinații și toți adevărații oameni, mari sunt fascinatori ai mulțimilor. Magister Dixit, maestrul a spus-o. Iată rațiunea celor care s-au născut pentru a fi eterni discipoli. Amicus Plato sed magis amica veritas. Îl iubesc pe Platon, dar iubesc mai mult adevărul sunt vorbele unui om care se simte egalul lui Platon și care, prin urmare, trebuie să fie un maestru dacă poseda, asemenea lui Platon și Aristotel, darul de a fascina și de a entuziasma o școală. Iisus, vorbind mulțimilor, spune, vreau să privească și să ți-l vadă, să asculte și să nu audă, pentru că mi-e teamă de vorbele lor cum mi-e teamă să-i vindec. Citind aceste teribile cuvinte ale acelui care s-a sacrificat din dragoste de oameni, mă gândesc la Crispinus despre care Juvenal spunea, ad vitis aeger sola libidine fortis. Epuizat de vicii, ultimele forțe și le dăruiește destrăbălării. Care medic compătimitor ar fi îndrăznit să o vindece pe Crispinus, ar fi însemnat să-i grăbească moartea. Vai de mulțimile profani care nu se lasă fascinate de idealul marilor puteri. Vai de-i proftul își pare rămânând un prosp, nu crede în misiunea divină a preotului, nici în prestigiul providențial al regelui. Căci rebuindu-i snung fascinația acesta o va îndura pe aceea a plăcerilor animalice și va fi aruncat până la urmă fatal în afara oricărei dreptăți și a oricărui adevăr. Natura însăși, când e vorba de a-i obliga pe oameni să-i desăvârșească marile mistere, se comportă ca suverană preoteasă fascinând smituile vinimile și spiritele. Două fatalități magnetice întâlnindu-se alcătuiesc o providență invincibilă căreia îi se dă nume de jubire. Feiseia se transforma devenind o silfidă, o zână, un gerxb. Și un erou și aproape un zeu. Dacă s-au lăsat înșelații, bieții ignoranți care se adoră, ce decepție vor trăi, la ora sațietății și a trezirii bara amânați. Această oriată, ioare carcan al căsătoriei își trebuie cu orice preț să prelungiți eroarea, să alimentați nebunia, să eternizați decepția neînțeleasă, iar viața va deveni atunci o comedie în care soțul va fi un sublim actor, mereu prezent pe scenă dacă nu va vrea să fie încornorat ca Panteleon din farsa italiană. Comedie în care femeia va trebui să-și studieze cu grijă rolul de mare cochetă, ascunzându-si veșnic cele mai legitime dorințe dacă nu vrea ca lumea să uite să o mai dorească. Un menaj fericit este o luptă ascunsă de fiecare zi, obositoare și dificilă dar, vai, unicul mijloc de a evita un război deschis. Există două mari puteri în unanimitate. Geniul care fascinează și entuziasmul pe care îi produce fascinația vedeți pe acest om palid mergând în fruntea unei mulțimi imense de soldați. Dacă am întreba, unde îi duce? La moarte, ar putea răspunde un trecător lipsit de iluzii. La glorie, ar exclama ei, mângâindu-și mustățile și zângănindu-și armele. Toți acești bătrâni morocănoși sunt credincioși ca Polieuct. Ei îndură fascinația unei redingote cenușii și a unei pălăriuțe. Când trec ei, regii îi salută ridicându-și coloanele, și când se lasă măcelăriți la Waterloo, înjură împotriva ploii de gloanțe, ca și cum n-ar fi vorba decât de o furtună, și cad sfidând, prin gura lui Cambrone, moartea cu o vorbă de duh. Există un agneus animat, dar, acesta fiind pur fizic, deasupra lui se afla magnetismul uman de care trebuie să ținem cont el reprezentând adevăratul magnetism, moral. Mai mare decât liră.
Sunt polarizate ca și trupurile lege, iar magnetismul spiritual sau uman îl numim voi forța fascinației, iradierea unei mari gândiri bară oblică inversă sau a unei puternice imaginații ia un vârtej atractiv, care naște planete în jurul soarelui intelectual, alte planete și sateliți. Tom marc în cerul gândirii este vatra unui univers. Ființele incomplete, care nu au bucuria de a se lăsa subjugate de fascinația inteligenței, cad pradă unor fascinații fatale, așa se nasc pasiunile abișale și alucinațiile amorului propriu la imbecili și la nebuni. Există fascinații luminoase și fascinații întunecatei. Populația thug din India e îndrăgostită de moarte. Marat și la cenaire și au avut fanaticii lor. Iar noi am mai afirmat că diavolul este caricatura lui Dumnezeu. Să definim acum fascinația. Fascinația este magnetismul imagii nației și al gândirii și este stăpânirea unei voințe puternice exercitate mai mic decât asupra unei voințe slabe, provocând exaltarea concepțiilor imaginare și influențând judecata ființelor care nu au ajuns încă la un echilibru al rațiunii. Asterischi e cel care poate spune tiu ce este ce trebuie să fie și nu neg nimic din ceea ce ar pui ca să fie. Fascinatul spune, cred în ceea ce persoanele în care cred mi-au poruncit să cresc, cu alte cuvinte, cred ceea ce îmi place. Cred pentru că îmi plac anumite persoane și anumite lucruri. Aici se pot plasa anumite fraze emoționante, care nu dovedesc niciodată nimic. Credința strămoșească. Crucea mamei mele. Cu te cuvinte primul ar putea zice, cred prin rațiune, iar al doilea, cred prin fascinație. A crede în credința altora, e permis și chiar recomandabil copiilor. Dacă îmi veți spune că Bossuet, Pascal, Fenelon erau oameni mari și credeau în evidente absurdități, vă voi răspunde că mi-e greu să le admit și chiar dacă ar fi fost adevărate, aceasta nu dovedește decât că oamenii mari ca ei au acționat în aceste împrejurări ca niște copii. Pascal, se spune, credea că vedea mereu o prăpastie lângă ei. Cred că, fără să fim nerespectuoși cu Pascal, putem să nu credem în aceasta prăpastie. Omul fascinat își pierde uterul arbitru și cade în întregime în mâna fascinatorului. Rațiunea, pe care și-o pot păstra întreagă privind anumite lucruri indiferente, se transformă în nebunie absolută de îndată ce încerci să iluminezi asupra unor lucruri care i-au fost sugerate. Nu mai vede, nu mai aude decât prin ochii și urechile celor care tildă el domina. Faceți, o să pipăie adevărul, va susține că ceea ce atinge nu exista. Va crede, dimpotriva, că vede și atinge imposibilul la ceea ce i s-a spus. Bară, Sfântul Ignatius a compus exerciții spirituale pentru a cultiva acest gen bară oblică inversă de fascinație la discipoii lui. Dorea ca, în toate zilele, în tăcere și întuneric, novicele companiei lui Isus să și exerseze imaginația creând forma sensibilă a misterelor pe care încearcă să-i vadă și pe care le vedea într-adevăr într-un vis voluntar și în stare de veche, încât slăbiciunea creierului său putea oferi o realitate înfricoșătoare tuturor coșmarurilor Sfântului Anton și ororilor infernului. În asemenea exerciții, inima îngheța și se atrofie de teroare, rațiunea se clătina și se stingea. Ignatiu de Loyola a distras omul transformându-l într-un iezuit, iar lumea întreagă va fi mai puțin puternică decât acest android de temut. Nimic nu este mai implacabil decât o mașină. Odată pornită, ea nu se mai oprește, decât dacă o sfărâmi. A crea mii de mașini pe care să le poți porni printr-un cuvânt și care cutreierând lumea, să realizeze prin toate mijloacele posibile gândirea conducătorului, aceasta este opera lui Loyola. Trebuie să mărturisim că invenția este mare într-un fel cu totul aparte în comparație cu mașina matematică a lui Pascal. Dar este aceasta o operă morală? Da, firește, în mintea autorului ei și a tuturor oamenilor devotați față de ceea ce cred că e bine devenind, astfel rotițele oarbe și automate, fără autonomie. Niciodată răul nu va atinge în oameni asemenea culmi de înverșunare. Niciodată rațiunea și bunul simț nu va dezlănțui o asemenea exaltare. Filosofia nu va avea niciodată asemenea slujitori. Democrația poate avea partizani și martiri, dar niciodată asemenea veritabili apostoli, capabili să sacrifice întregul lor amor propriu și întreaga personalitate. Am cunoscut și mai cunosc democrații oneste. Fiecare dintre ei reprezintă exact forța individului izolat.
Iezuitul e legiune. De ce omul rămâne rece când e vorba de rațiune și devine atât de înflăcărat când trebuie să se bată pentru o himeră? Din pricină că omul este o ființă cu defecte, din pricină că nu iubește sirtcef adevărul, din pricină că se închină mai degrabă iluziilor și minciunilor. Ghilimele că oamenii sunt nebuni, a spus Sfântul Pavel, am vrut să-i salvăm chiar prin nebunia lor, impunând binele prin orbirea trei într-o credință. Ghilimele marele arcan al catolicismului Sfântului Pavel jaltoit pe creștinismul lui Iisus și completai de iezuilismul Sfântului Ignatius de Loyola. Mulțimii îi trebuie lucruri absurde. Societatea se compune dintr-un număr mic de înțelepți și din o mulțime imensă de nesăbuiți. Or, este de dorit ca nesăbuiții să fie guvernați de înțelepți. Cum se poate ajunge aici? De îndată ce un înțelept se arată ca atare, este respins, calomniat, exilat, crucificat, oamenii nu vor să se lase convinși, ei așteaptă să-l se impună. Apostolul trebuie deci să se resemeneze cu aparențele imposturii pentru a revela, adică pentru a regenera adevărul în lume, oferindu-i un nou val. Ce este, într-adevăr, un revelator? Este un impostor dezinteresat care, pentru a aduce marea mulțime spre nebară, trebuie să o mintă. Și această mizeră mulțime ce este? Este turma imensă a proștilor, a imbecililor și nebunilor, oricare ar fi titlurile, rangurile și bogăția lor în societate. Știu că se vorbește mult de progresul infinit, pe care l-aș numi mai degrabă indefinit, căci dacă sporesc cunoștințele în speță umană, rasa evident nu se ameliorează. Se spune, de asemenea, că dacă educația ar fi egal răspândită, toate crimele vor dispărea, ca și cum în mod obligatoriu educația ar putea să-i facă pe oameni mai buni. De parcă Robespierre și Marat, înfricoșătorii disciploi ai lui Rousseau, n-ar fi primit o educație superioară chiar mentorului lor. Abatele Cur și la Cenaire au fost crescuți în același colegiu. Domnul de Praslin, doctorii Castani și la Pomeraia s-au bucurat de toate binefacerile educației. În Joderne, Elicabide a făcut seminarul. Scelerații instruiți sunt cei mai înfricoșători și mai desăvârșiți scelerați și niciodată educația nu i-a împiedicat să facă rău, în timp ce se văd pretutindeni oameni simpliși. Analfabeții jmim de ei admirabili virtuți bară educ dezvoltă facultățile umane și îți oferă mijloacele de a-ți îndeplini inclinatale. Jar nu te underscore, învățați o matematică și astronomia pe un prost și va ieși din e bară oblică inversă un Verier, dar niciodată un Galilei. E underscore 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 rasa umană de astăzi se compune inctivagament. Foarte are număr de ființe mixte care au o parte umană dar vor să se convinsi. Ei așteaptă să-și se impună. Apostolul trebuie deci să se resemneze cu aparențele imposturii pentru a-și ghiela, adică gențru underscore regenera adevărul în lume, oferindu un nou val. Ce este, într-adevăr, un relator? Este impostor dezinteresat care, pentru a aduce marea mulțime spre bine, o trebuie să mintă. Și această mizeră mulțime ce este? Este turma imensă proștilor, a imbecililor și nebunilor, oricare ar fi titlurile, ranguri și bogăția lor în societate. Mai mare decât știu că se vorbește viulte de progresul infinit, pe revaș numi mai degrabă indefinit, căci dacă sporesc cunoștinței când speța umană, rasa evidențiu se ameliorează se spune, de asemenea, că dacă educația ar fi egal răspândită, toate crimele vor dispărea, ca și cițm în mod obligatoriu educația ar putea să-i facă pe oameni mai buni, de parcă Robespierre și Marat, înfricotcrii discipioli ai lui Rousseau, n-ar fi primit o educație superioară oiaf mentorului lor. Abatele Cur și la Cenaire au fost crescuți în același colegiu. Domnul de Prăsi, doctorii Castani și la Pomeraia s-a doipteurat de toate binefacerile educației moderne. Elicabide a făcut seminițrul. Scelerații instruiți sunt cei mai înfricoșători și mai desăvârșiți scelerați și niciodată educația nu i-a împiedicat să facă rău, în timp ce se vad pretutindeni oameni simpli și analfabeți plini de admirabile virtuți. Educația dezvoltă facultățile umane și îți oferă mijloacele de a-ți îndeplini inclinațiile, dar nu te schimba. Învățați, oir 4 și astronomia pe un prost și va ieși din el un Leverop, dar niciodată un Galilei.
Bară oblică inversă. Rasa umană de astăzi se compune din câțiva oameni și din un foarte mare număr de ființe mixte care au o parte umană, dar și mult dintr-un orangutan sau dintr-o gorilă. Mai sunt și unii care și-ar putea revendica asemănarea cu niște maimuțe mai mici și mai drăgălașe. Amabilii fanți care servesc de bărbați și nătărăi cocotelor noastre. Mă întreb dacă Dumnezeu are un paradis pentru aceste animale sau dacă va avea vreodată curajul să îi arunce în infern. Când aceste animale sunt aproape de moarte, se ivește uneori acea dimensiune umană și chinuiți cheamă un preot. Preotul vine, de ce n-ar veni? Caritatea nu vrea să stingă nici o licărire de umanitate, dar ce underscore spui? Din ceea ce este rezonabil nu vor înțegem ile bufecinăți. Cu semn mai mare decât, oncțiul năghilimelei absoluții in extremis, o etolă brodată, o anafomiță de tinica. Spun ceea ce ar vrea să li se spună, se iasă în voia celorlalți și mor liniștiți cu binecuvântarea bisericii. Nu scrie oare în Biblie că Dumnezeu va salva animalele și pe oameni? Homines et bară oblică inversă julenta salvabis, domine. Creațiile naturii sunt progresive în succesiunea spețelor și ale raselor, dar rasele și spețele cresc și descresc ca imperiile și indivizii. Orice popor care a strălucit odată începe progresiv să se stingă și umanitatea întreagă va avea soarta națiunilor. Când oamenii pe jumătate, animalizați vor pieri în viitorul cataclism, va apărea fără îndoială o nouă rasă de ființe înțelepte și puternice față de ce are noi vom fi ceea ce sunt acum maimuțele pentru oameni. Numai atunci sufletele vor fi cu adevărat nemuritoare, devenind incapabile și demne de a li se conserva amintirea. Până atunci, e sigur că, departe de a progresa, speța umană actuală degenerează, un fenomen înfricoșător se produce în suflete, bărbații au pierdut simțul divinității iar femeile nu mai sunt decât niște mașinării ale vanității și luxurii, necautând în religie, pe care o cred absurdă, decât refugiul împotriva rațiunii care le sâcâie. Poezia a murit din inimi. Tineretul nu întâi mai citește pe Hugo decât pentru măiestria cuvântului și pentru a-i cita gândirea. În fond, îi este preferat Proudhon, găsește mai raultă sensibilitate în Renan și privește pe taine și pe doctorii Grenier și Buckner ca pe niște oameni serioși. Se glumește în exces în teatre cu toate sentimentele generoase de altădată. Și nu e hohotul de râs al lui Rabelais corectând prostia umană, iar în jetul unei platitudini bufone care insultă virtutea, se întâmplă iubirii cum se întâmplă și onoarei, sfințenia nu este cruțată. Numele celui mai mare și mai frumos sentiment pe care o poate inspira natura nu trebuie pus în gura chefliilor pentru că va trece repede în vocabularul obscen. La ce visează fetele cele mai cinstite și joaiși nepăzite, crescute la oiseu sau la sacre, cur, xa blândețea unei afecțiuni reciproce. Să fim serioși, dacă ar fi obligate să se confeseze, n-ar îndrăzni să se mărturisească nici prietenilor lor. Se gândesc la splendorile unui mariaj bogat, visează trăsuri și castele. Soțului cu care vor trebui să se obișnuiască, nu-i vor cere decât să aibă un nume să fie prezentabil și să știe să-și lege cravata. Nu sunt un mizantrop și nu vreau să fac pe ironicul secolului meu, constat numai o slăbire a moralei în speța umană, pentru a conchide că magia n-a fost niciodată mai actuală și că numai fascinând aceste biete ființe poți să le salvezi. Se găsesc în Evanghelie precepte al căror sublimii era bine simțit altădată, dar care, în zilele noastre, par aproape ridicole pentru că oamenii nu mai sunt aceiași. Șează-ți pe ultimul loc, spune Iisus, și vei fi chemat cel. Te vei așeza în ultimul rând, acolo ai să rămâi și bine ți vor face, răspunde lumea modernă. Și vor să-ți ia haina, dă-le și paltonul virgulă, spune Evanghelia. Când vei fi absolut go, Robert Macaire te va binecuvânta și un sergent de poliție te va duce la post pentru ultragiul la adresa bunelor moravuri, răspunde logicianul nemilos. Te gândi la ziua de mâine, spune Mântuitorul. Și dacă mizeria te va copie și mâine, nimeni nu se va gândi la tine, răspunde lumea, împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui, restul vine de la sine. Dar asta după ce o vei fi găsit, nu în timp ce o cauți, altfel mă tem că nu o vei căuta mult timp. _______. Vanie cei care râd, căci aceia vor plânge, fericiți cei care plâng, pentru că ei vor râde. Nu vă fie cu supărare, Doamne,
dar parcă ar fi vorba de un balansoar. E ca și cum ai spune, ferice de cei bolnavi pentru că așteaptă însănătoșirea și vai de cei sănătoși pentru că pe ei îi așteaptă boala. Dacă cei care râd sunt nefericiții și dacă nu aveți nici o promisiune de făcut fericiților care plâng decât nefericirea de a râde la rândul lor, cine va fi cu adevărat fericit? Joe nu răspunde celui răuri dacă ți dă o palmă, întinde-i și celălalt obraz. Morala pozitivă morală. Să nu te opui răului înseamnă a fi complicele ei. Să întinzi și celălalt obraz celui care te lovește pe nedrept, înseamnă a-i aproba actul și a o provoca pe al doilea. Când te vei primi și cea de-a doua palmă, cum vei reacționa? Te vei bate cu agresorul. Și atunci de ce să mai aștepți a doua lovitură? Să-i întorci și spatele ca să primești un picior în fund? Ar fi ignobil și grotesc. Așa ar răspunde celor mai sublime maxime ale Evangheliei spiritul epocii noastre dacă ar fi destul de loial și de curajos pentru a vorbi liber. Există în zilele noastre o prepastie între oamenii și Isis, bară secolul nostru nu mai are sentimentul sublimului și nu-i mai înțelege pe eroi. Garibaldi nu mai este pentru statul nostru decât o încarnare mai puțin amuzantă decât Don Quixote. Un farseur serios care, după ce a bătut câțiva comisionari și s-a zbătut între ghiarele ascuțite ale unui pisici într-o zi a fost luat de dracul spre marele haz al publicului spectator. Lumea nu mai are creigie, a spus contele Joseph de Maistre și iată de ce, adăugăm noi, e mai mult ca oricând nevoie de minuni și jongleori. Când nu mai crezi în preot, crezi în vrăjitor, iar noi ne-am scris cărțile șrarefoși sușgo pentru aceștia, devenind adevărați magicieni. Sid nu se mai teamă de concurența ilegală a vrăjitorului. Autorul acestei cărți aparține tari familia sacerdoților și a uitat-o niciodată. Preoții, să devină mari oameni de știință uimind lumea degenerată prin măreția caracterului, să se ridice deasupra micilor interese și pasiuni, să facă miracole de filantropie și lumea va fi la picioarele lor, să bară unul. Facă și alte miracole, să însănătoșească holnavii numai ingândui, precum zoavul Jacob, să învețe, pe scurt, să fascineze și vor învăța să domnească. Felul mare e rol în medicină, marea reputație a unui doctor dinainte bolnavi. O stângăcie a domnului Nelaton, dacă ilustrai practician e capabil să facă vreuna, ar reuși poate mai bine decât orice abilitate a unui chirurg obișnuit. Se povestește că un medic celebru, întins hârtia, biata femeie, care era mai mult decât un om sărac cu duhul, crezu că asta însemna rețeta și o aplică bolnavului pe piept cu un pic de clei. Bolnavul s-a simțit imediat mai bine, iar a doua zi era complet vindecat. Așa ne vindecă marii doctori și tot așa preoții cu reputație reușesc să ne vindece sufletele. Când vorbesc în acest capitol de un început de decădere umană, nu înțeleg prin asta decât anumite fenomene pe care le observ și nu afirm că slăbirea unei rase ar putea duce la decăderea întregii spețe. În ciuda atâtor triste simptome, mai sper încă în progres înaintea distrugerii finale sau, mai degrabă a transformării omului. Cred că și pe pământ se va instaura Mesia Miuf domnind multe secole. Sper că civilizația noastră va avea ultimul cuvânt de spus, așa cum nu s-a întâmplat cu alte civilizații, Ninive, Tir, Babilon, Atena, Roma sau Paris. Ceea ce am putea lua drept decădere, îmi place să cred că sunt lașități copilărești. Dar zici că mesiarasmul nu este o doctrină a eternității. Va fi, spune Sfântul Ioan, un nou cer și un nou pământ, nou Ierusalim. Nu va fi instaurat decât de popoare noi superioare oamenilor de acum, după care vor mai fi și alte schimbări. Când soarele va fi o planetă opacă al cărei satelit va fi pământul, cine știe unde. Vom fi și sub ce formă vom trăi. Ceea ce este sigur, este că ființa este ființară, nu apare din neant, din ceea ce nu este și de unde, în o însicință, nimic nu poate ieși. Înseamnă că nu în neant se duce de jinde n-ar mai putea ixot ceea ce este a fost și va fi. Ehie da screrehie. Să revenim la fascinație și la modalitatea de a o reproduce. Această modalitate se află în întregime în puterea voinței care se exaltă, fără să devină rigidă, perseverând cu calm. Nu fi nebun, dar crede rezonabil că reprezinți ceva mare și puternic. Cei slăbi și cei mici te vor lua așa cum crezi tu că ești. Ceea ce ei nu este decât o chestiune de răbdare și timp.
Am spus că există o fascinație pur fizică aparținând magnetismului și unele persoane sunt dotate natural și această facultate se poate dobândi prin exaltarea gradată a aparatului nervos. Celebrul domn Home, care și-a exploatat poate câteodată ca un șarlatan această facultate excepțională, o poseda fără să-și dea seama. 142. Pentru că inteligența lui e mărginită cu privire la tot ceea ce se numește știință, Zouavul Iacob este un fascinator naiv care crede în cooperarea spiritelor. Xbiluf prestidigitator Robert Houdin adăuga fascinației, iuțeala de mână. Un mare senior pe care îl cunoaștem, i-a cerut într-o zi lecții de magie albă. Robert Houdin 1 a învățat câteva lucruri, dar nu i-a arătat altele despre care a spus că pot fi învățate. Sunt lucruri inexplicabile pentru mine, spunea el, și care unde natura mea personală dacă vi le-aș spune, nu veți afla nimic în plus și nici nu v-aș putea aduce în starea de a-i practica. Aceasta este, ca să mă exprim vulgar, arta de a arunca praf în ou. Se vede că toate magiile și au arcanele lor indicibile, chiar magia albă a domnului Robert Houdin. Am spus că este un act de înaltă filantropi să-i fascinezi pe imbecfli pentru a-i face să accepte adevărul ca și cum ar fi o minciună și dreptatea ca pe o părtinire și un privilegiu de a mișca egoismele și poftele făcând. Dule să spere că prin sacrificiul total aici pe pământ vor primi o uriașă moștenire în cer. Dar mai trebuie să spunem că cei care se cred demni de a purta numele de obligați respectând greșeala lor slabi și a copiilor, să folosească toate mijloacele rațiunii și inteligenței lor pentru a scăpa ei înșiși de fascinație. Cruzime să deziluzionezi când nimic nu mai înlocuiește iluzia, când dispare mirajul, iar jocurile de artificii lasă loc întunericului. Mai bine să crezi în absurdități decât să nu crezi în nimic, mai bine să fii un înșelat decât un cadavru. Ori înțelepciunea se întemeiază pe știință solidă și pe o credință care exclude îndoiala este, într-adevăr, bâșbâiala ignoranți înțeleptul tai anumite lucruri. Ceea ce știe îl conduce prin presupunerea unor lucruri pe care le știe. Această supoziție nu este altceva decât credința care nu posedă mai puțină certitudine decât știința când obiectul ei sunt ipotezele necesare și când nu încearcă îndrăzneață să definească ceea ce nu poate fi definit. Om adevărat înțeleg miracolele fără să li se supună. El crede în adevăr, fără tunete și trompete nu are nevoie pentru a se gândi la Dumnezeu de o masă de piatră, de o arca sau de vițelul de aur. Nu are nici și rațiunea sa. Dacă îi se spune că, sub amenințarea unui mare chin, trebuie să admită că trei fac unul, că un om sau o bucată de pâine este Dumnezeu, el știe perfect la ce trebuie să se aștepte în privința amenințării și se ferește să ia în derâdere misterul înainte de a-i studia originea și de a-i cunoaște dimensiunea. Ignoranța care neagă îi se pare la fel de hazardată ca și ignoranța care o afirmă, dar nu se miră niciodată idee nimic șir de tildă este tildă vort mai mare decât a ghilimele chestiuni ușșire, nu emite judecăți. Pentru a scăpa de fascinația lucrurilor, trebuie să le cunoști avantajele și farmecele. Să urmăm învățătura lui Homer, Ulise nu refuză să asculte cântecele sirenelor. Ia numai măsurile cele mai eficiente pentru ca plăcerea să nu-i întârzie călătoria și să nu se împotmolească în capcane. Răstoarnă cupa lui cârce și o intimidează cu sabia, dar nu te refuză mângâierile care îi le impune el dar pe care nu e cumpăra și nu le îndură. Tilda a distruge religia pentru că există superstiții periculoase înseamnă a suprima vinul din pricina primejdiilor beției și a refuza plăcerea dragostei pentru a evita rătăcirile și patimile. Așa cum am mai spus, dogma are două fețe, una de lumină și una de umbră, să urmăm lumina fără să distrugem umbra necesară manifestării luminii. Iisus spus că certurile sunt necesare și poate ar trebui să spunem că sunt necesare și superstițiile. Nu ni se pare că repetăm destul acest adevăr prea puțin cunoscut în zilele noastre, în ciuda incontestabilei lui evidențe, că dacă toți oamenii ar trebui să fie egali în fața legii, inteligențele și voințele nu sunt în punct. Dogma feste marea epopee universală a credinței, a speranței și a punct, poezia națiunilor, floarea nemuritoare a geniului umanității, trebuie cultivată și conservată în întregime. Să nu pierdem o vorbă măcar, să nu o lipsim de niciun simbol, de nicio enigmă,
de nicio imagine. Un copil căruia îi se citesc fabulele lui La Fontaine și care crede până la 7 ani că o furnică poate sta de vorbă cu un greiere, ar trebui să rupă și să arunce în foc fermecătoarea carte dăruită de mama lui când va fi destul de inteligent ca să înțeleagă că nu se poate, fără impostură și nebunie, să pui în gura unor ființe nevorbitoare și lipsite de rațiune, discursuri raționale. La respectul dogmei trebuie adăugat cel al autorității, adică a ierarhiei căreia să îi te supui exterior când este exterioară și interior când este reală. Dacă societatea și biserica mi-au dat drept maestru un om care știe mai puțin decât mine, trebuie să tac în fața lui și să acționez urmând propriile-mi lumini, dar dacă e mai învățat decât mine și mai bun trebuie să un ascult și să profit de sfatul lui. Pentru a scăpa de fascinația oamenilor și a femeilor să nu ne legări inima de lucruri particulare pieritoare și schimbătoare. Iubim țințele trecătoare, virtuțile veșnice și frumusețea fără moartei dacă pasărea pe care o iubim zboară, să nu urâm toate păsările și dacă trandafirii, pe care i-am cules și cărora ne place să le respirăm parfumul, se vestejesc în mâinile noastre, să nu credem numai pentru atât că toți trandafirii sunt morți și toate primăverile pustii. Un trandafir moare, repedești, dar trandafirul este veșnic. Ar trebui un muzician să renunțe la muzică pentru că și-a stricat vioara. Există păsări care nu suportă iarna, le trebuie o primăvară eternă și doar pentru ele primăvara este pe pământ eternă. Acestea sunt rândunelele și știți cum fac pentru ca minunea să se săvârșească firesc în favoarea lor. Când sezonul cald se sfârșește, ele zboară spre alt anotimp cald care abia începe și când primăvara s-a dus și din acele ținuturi, ele pleacă în căutarea altei primăveri. Capitolul 14. Inteligența neagră. Cei pe care inițiații au dreptul să îi numească profani, mizera mulțime, adică furnicarul de infirmi și perverși a inteligenței și a inimii. Cei care se închină zeului umbrei și care cred liră slăvesc ateismul, toți aceștia aud fără să înțeleagă pentru că sunt prezumțioși și de rea credință. Chiar dogmă care li se prezintă sub o formă absurdă pentru a-i fi pe plac, o înțeleg întotdeauna într-un fel și mai absurd și adesea de îndoaselea. Astfel, dacă repeta mașinal că există un singur Dumnezeu în jreii, la o examinare mai atentă veți vedea că au înțeles că există o singură persoană în trei Dumnezei. Au auzit spimându-i se și repetă ca Dumnezeu, adică jirincipui, binelui infinite afla pretutindeni, dar sunt de acord că există spații vaste și întunecate în care Dumnezeu nu există pentru că acolo se suferă chiar pedeapsa de privare de Dumnezeu. Ce ai face? A întrebai teologul Tauler pe un bici om sau, mai degrabă, pe un om sărac, pentru că bietul era teologul, ce ai face dacă Dumnezeu te-ar arunca în infern? L-aș lua cu mine, răspunse sublim nefericim. Iar infernul va deveni paradis. Teoigui admiră acest răspuns, dar cu siguranță nu unul a înțeles. Da, își va spune un învățat al legii, Dumnezeu se află în infern dar în calitate de răzbunător. Spune că se află acolo în calitate de călău și suprimă pe diavol de care mai ai nevoie va fi același lucru. 146. Când vorbesc despre bară mântuire, aceștia înțeleg că Dumnezeu, întregesc de mânie, nu de florile părului ci de florile mărului, și a dat copiii dracului, fiind apoi obligat, pentru a-i răscumpăra să îndure el însuși moartea fără să înceteze totuși să fie imobil și etern. Dacă le vorbești despre căbală, cred că e vorba de o carte jerpelită de vrăji cu ajutorul căreia îl poți chema pe diavol sau poți stăpâni lumea fantastică a silfilor, gnomifora salamandrelor și ondinelor. Când vine vorba de magie ei au rămas la bacnotă și la cupa lui Circe care îi schimbă pe oameni în porci. Îl confundă cu mare plăcere pe Zoroastri cu Mahomet, iar cât despre Hermestris Megistul cred că este un nume bizar folosit pentru înșelarea ignoranților, ca un fel de matahuză cu care se speria copii. Ignoranța își are drept credință ortodoxia ei și ești tratat drept eretic în fața unor falși savanți când arăți că știi mai mult decât ei. Pentru că nu se mai descoperă adevăruri noi, inclepții își sprijină autoritatea pe vechimea erorilor. Se știe de altfel că erorile moștenite apără aproape întotdeauna pozițiile cucerite. Așa vorbești tu cu suveranul pontif? Exclama un valei pălmuindu-i pe Iisus care îi vorbise răspicat. Cum, om de nimic,
Autoritatea își dovedește ignoranța acuzându-te și tu pretinzi că șui mai mult decât ea. Pontiful se înșală, doar tu le știi pe toate. El vorbește aiurea, numai tu îți permiți să ai dreptate. Napoleon îi detesta pe ideologi pentru că el însuși era cel mai mare ideolog al lumii. El voia să aplice dinamica fără rezistență. Astfel, forța de rezistență i-a lipsit când forța de impulsie agresivă, care îi aparținuse mult timp, s-a întors brusc împotriva lui. Minciuna domnește pe pământ chiar de la începuturile istoriei, și tot atât de sigur este că adevărul domnește prin mari dezastre și flageluri. Crud și inflexibil adevăr. Să ne mai mirăm că oamenii nu îmi iubesc. Distruge rând pe rând iluziile regilor și ale popoarelor și dacă are uneori câțiva miniștri devotați, aceștia sunt expuși și condamnați la crucificare, la rag la eșafod. Fericiți, totuși, cei care mor pentru adevăr. Dar mai înțelepți vor fi întotdeauna cei care un servesc o abilitate pentru a nu se zdrobi inutil de piedestalul martiriului. Rabelais a fost, fără îndoială, un filosof mai mare decât Socrate când a știut, ascunzându-se el însuși sub măștile lui Aristofan, să scape de rasa mereu vie a lui Anitus și Melitus. Galilei, al cărui nume poate singur să supună Sfânta Inchiziție unei batjocuri eterne, a avut destul spirit pentru a nu brava nici tortura, nici închisoarea. Corespondența timpului Ni o prezintă prizonier în palat, bând cu inchizitorii și semnând interpocula, actul lui ironic de abujurare. E departe de ea susține, bătând din picior și strângând din pumni, pur si move. Se spune că ar fi adăugat, da, afirm, pe cuvântul vostru, că pământul nu se mișca și pot să mai adaug, dacă vreți, că cerul e de sticlă și să dea Domnul ca frunțile voastre să fie la fel pentru a lăsa lumina să treacă. Rabelais s-ar fi întors-o zicând, să bem la răcoare. A muri pentru a demonstra cheie bunilor 2.2 cu 2 fac 4 n-ar fi cea mai ridicolă dintre sinucideri. O teoremă demonstrată nu poate fi negată, abjurarea unui adevăr matematic devine evident zero farsa și o strâmbătură al căror ridicol se răsfrânge asupra acelor care pot la modul serios să o ceară în numele unei autorități pretins infailibile. Galilei urcând pe rug pentru a protesta împotriva bisericii ar fi fost un eretic. Galilei, abjurând în calitate de catolic ceea ce demonstrase în calitate de savant, a ucis catolicismul evului mediu. Cineva i-a prezentat într-o zi autorului acestei cărți un articol din Syllabus, spunându-i, uite aici condamnarea categorică a doctrinii tale. Dacă ești catolic, trebuie să te supui și să-ți arzi cărțile. Dacă, dimpotrivă, persisti în învățătura ta, nu mai pomeni de catolicismul tău. Articolul din Syllabus este al 7-lea din secțiunea a doua, iar doctrinele pe care le condamnă sunt acestea. Profețiile și miracolele expuse și relatate în Sfintele Scripturi sunt 2 ficțiuni poetice, iar misterele credinței creștine sunt rezultatul investigațiilor filosofice. În cărțile celor 2 testamente sunt conținute invenții mistice și Iisus însuși este un mit. L-am uimit mult pe cel care credea că ar trebui să-mi fie rușine spunându-i că acestea nu sunt doctrinele mele. Iată, i-am spus, învățătura mea sau, mai degrabă, ce aici biserica, știința și cu mine recunoaștem. Profețiile și miracolele expuse și relatate în Scriptură apar sub forma poetică specifică geniului orientalilor. Misterele credinței creștine sunt confirmate și explicate, în privința expresiei, prin investigațiile filosofice. În cărțile celor 2 testamente sunt conținute parabole și Iisus însuși a fost subiectul unui mare număr de parabole și legendei. Supun fără teamă papei și viitorului conciliu aceste propoziții. Sunt sigur dinainte că nu mă vor condamna. Ceea ce biserica nu vrea și are de 1000 de ori dreptate este să fie contrazisă, infailibilitatea ei fiindu-i necesară menținerii păcii în lumea creștină cu orice preț. Astfel, dacă ea spune că 2 plus 2 fac 3, mă voi feri să-i atrag atenția că se înșeală. Voi căuta cum și în ce fel 2 și cu 2 pot face 3 și până la urmă voi găsi, fiți siguri. De exemplu, 2 mere și 2 jumătăți de măr fac 3 meni. Când biserica pare să susțină o absurditate, aceasta nu este decât o enigmă pe care o propune pentru a încerca credința supușilor ei. Va fi, cu siguranță, un mare și emoțional spectacol acela al viitorului conciliu când regina bătrânei lumi,
înveșmântată în purpura ei deșirată, se va ridica mai suverană ca niciodată exact în momentul când va cădea de pe tron și va proclama drepturile sporite de noi pretenții în chiar iminența spolierii totale. Episcopii vor fi mari asemenea acelor marinari de pe vengeuri care, pe un vas gata să se scufunde, se certau și trăgeau un ultim chef, bătând în cuie pavilionul de ultimul tronson al catargului. Ei știu că o tranzacție i-ar pierde pentru totdeauna și că flacăra altarelor se va stinge în chiar ziua în care acestea ar fi scoase din umbră. Când vălul templului se destramă, zeii vor plea și nu vor mai reveni decât în clipa în care noi broderii dogmatice vor alcătui un alt văl. Noaptea dă înapoi în fața zilei, dar numai pentru a năvăli în cealaltă emisferă din care soarele se retrage. Îi trebuie umbra, îi trebuie mistere impenetrabile acestei inteligențe negrei care crede în absurd și contrabalansează despotismul unei rațiuni mărginite prin îndrăznelile incomensurabile ale credinței. Ziua luminează orizontul și ne face să iedem limitele lumii, dar noaptea bară mai ales, noaptea nemărginită cu imensa ei cohortă de stele ne face să concepem infinitul. Studiați copilul, el este omul care va ieși din mâinile naturii, pentru a vorbi pe limba lui Rousseau, și vedeți care îi sunt dispozițiile spirituale. Realitatea îl plictisește, ficțiunea îl exaltă, înțelege totul, în afară de matematică, crede mai degrabă în fabule decât în istorie. Cât infinit cuprinde primul zâmbet al vieții, cât de minunat apare viitorul la începutul existenței când visam firesc uriaș și zâne în mijlocul atâtor miracote. Simțul poetic, cel mai divin simț al omului îi prezintă mai în lumea ca pe un nor al cerului. Acest simț este o dulce nebunie adesea, mai înțeleaptă decât rațiunea, dacă pot vorbi astfel pentru că rațiunea noastră are întotdeauna drept limite barierele pe care știința încearcă lent să le mai retragă, în timp ce poezia sare cu ochii închiși în infinit, aruncând în el toată risipa de stele ale visurilor noastre. Opera bisericii este de a menține în limite convenabile credințele nebuniei infantile. Nebunii sunt credincioși nedisciplinați, iar credincioșii fideli sunt nebuni ce are recunosc autoritatea înțelepciunii reprezentate prin ierarhie. Dacă ierarhia ar deveni reală, dacă cei care îi conduc pe orbi nu sunt tot orbi și dacă biserica va salva societatea prelung ea însăși, pentru a nu le mai pierde niciodată marile virtuți și puterea acesteia. Știința însăși are nevoie de întuneric pentru a cerceta mulțimea astrelor. Soarele ne ascunde alți sori, noaptea ni dezvăluie, și ei par să înflorească pe cerul întunecat asemenea inspirațiilor supraomenești care apar în întunecimile credinței. Aripile îngerilor sunt albe în timpul nopții, ziua sunt negre. Dogma nu este lipsită de rațiune, ea poate fi extrarațională sau suprarațională și a rezumat întotdeauna cele mai înalte aspirații ale filosofiei oculte. Citiți istoria conciliilor, veți vedea în tendințele ereticilor o aparență de progres și de rațiune. Biserica pare întotdeauna să afirme absurdul și să dea câștig de cauză inteligenței negre astfel, când Darius crede că salvează unitatea divină imaginând o substanță analogă dar superioară celei a lui Dumnezeu, substanța lui Dumnezeu care este imaterial și infinit. Biserica din Niceea proclamă unitatea substanței analoge unității lui Dumnezeu. Când cineva a vrut să facă din Iisus Hristos un personaj hibrid împus dintre o persoană divină și una umană, biserica a respins acest aliaj al finitului cu infinitul și a declarat că nu asterisk poate fi decât o singură persoană în Iisus Hristos. Când Pelagius, exagerând orgoliul și liberal arbitrar al omului, decide că iremediabil toată masa de păcătoși aparține infernului, biserica susține grația care operează salvarea celor nedrepți și prin virtuțile elecției suplinește insuficiența oamenilor. Prerogativele acordate Fecioarei, mama lui Dumnezeu, îi indignează pe prohoniștii protestanți, ei nevăzând că prin adorabila personificare, umanitatea e salvată de prihana păcatului originar, iar generația reabilitată. Femeia pe care ne o revelează este mama pe care o glorifică, credo in unam, sanetam, catholicum et apostolicam ecclesiam. Dogmă catolică, adică dogmă universală, seamănă acelui nor care, înaintea israeliților prin deșert întunecat ziua și luminos noaptea, este scandalul falșilor înțelepți și lumina ignoranților. Norul, la trecerea Mării Roșii, se așează, spune Exodul,
între evrei și egipteni. Așa a fost întotdeauna și pentru dogma universală pe care numai inițiativ trebuie și o înțeleagă, ea este în același timp umbră și lumină. Pentru a suprima umbra piramidelor ar trebui doborâte piramidele. La fel se întâmplă și cu obscuritățile dogmei eterne. Se spune și se repetă în fiecare doi că împăcarea între religie și știință este imposibilă. Cuvântul întrebuințat nu e bine găsit, nu este vorba de concuiere, ar trebui să o numim fuziune sau confuziune dacă până în prezent, știința și credința a împărut de neîmpăcat, s-a întâmplat din pricină că s-a încercat în zadar amestecul și confuzia lor. Nu există decât o modalitate de a le reconcilia, aceea de a le distinge și de a le separa una de alta în mod complet și absolut. A-l consulta pe papa când e vorba de demonstrarea unei teoreme, a-i supune unui matematician o problemă de teologie, ar fi două lucruri absurde. Imaculata concepție a Fecioarei nu este o chestiune de embriologie și tabla logaritmilor nu are nimic comun cu tablele legii. Știința este obligată să accepte ceea ce a fost demonstrat, iar credința, când ce dirijații de o autoritate rezonabilă, nu poate respinge niciun articol al Sfintei. Știința nu va demonstra niciodată că Dumnezeu și sufletul nu exista, iar Eișeric și-a fost obligată să se dezică în fața demonstrațiilor sistemelor lui Copernic și Galilei. Dovedește oare aceasta că ne putem înșela în materie de credință? Nu, ci doar că ea trebuie să rămână în domeniul ei. Nici ea nu poate pretinde că Dumnezeu i-ar fi revelat teoremele științei universale. Ceea ce poate fi observat prin știință sunt fenomenele de credință și atunci, urmând cuvintele lui Iisus Hristos, ea judecă arborele după fructe. Este evident că o credință care nu face pe oameni mai buni, care nu le înalță gândurile, si nu le sporește voința într-un bine, frumos și drept, este o credință rea și pervertită. Iudaismul lui Moise și al Bibliei a făurit marele popor al lui Solomon și al Mabeilor. Evresmul rabinilor și al ultimului Talmud a născut pe cămătarii care otrăvesc ghetourile. Catolicismul își are și el Talmudul lui corupt, tot furnicarul de teologi nesăbuiți și cazuiști, jurisprudența închizitorilor, misticismul grețos al capucinilor și zevzecilor. Pe aceste doctrine anticreștine și impuri se sprijină interesele materiale rușinoase. Împotriva acestora ar trebui să protestăm în toate felurile și nu împotriva majestății dogmelor. Din primele secole, când religia a fost protejată și înjosită de imperiu, creștinii pe care biserica îi numea sfinți au pus între ei și altaruri deșertul o iubesc din toată inima, dar se depărtează de ea pentru a se ruga și a plânge. Cel care scrie această carte este un catolic al deșertului. Baida nu are nimic înfricoșător în ea, dar el a preferat întotdeauna mănăstirea Thelemc, fondată de Rabelais, schitul lui Sfântului Anton. Umanitatea nu are nevoie de asceții, și îi trebuie înțelepți și muncitori care să trăiască cu ea și pentru ea. Acesta este prețul salvării noastre. Există în căbală lui Rabbi Schimeon ben Joi un Dumnezeu alb și unul negru, există în natură oameni albi și oameni negri, și există în filosofia ocultă o inteligență albă și una neagră. Pentru a poseda știința luminii, trebuie să știi să calculezi jumten 4 și tatea și direcția jimbrel. Pictorii cei mai interesanți sunt cei care au o inteligență clar-obscurului. Pentru a învăța pe ceilalți trebuie să te pui în situația celor care înțeleg greu. Inteligența neagră este încercarea de ghicire a misterelor nopții, este sentimentul realității formelor invizibile. Este credința într-o vagă posibilitate, lumina din vis. În timpul nopții, toate ființele sunt ca orbii, cu excepția celor care, asemenea bufniței, pisicii sau lynxului au fosfor în ochi. În timpul nopții bufnița devoră păsările fără apărare. Să împrumutăm ochii lynxului pentru a ne război bufnitele, dar să nu incendiem pădurea pentru a lumina păsărelile. Bară oblică inversă să respectăm misterele umbrei, păstrându-gi lampa aprinsă și să știm să ne camuflăm lampa pentru a nu atrage insectele care, în timpul ei, se distrează sugând sângele oamenilor. Capitolul 15. Marele Arcan. Marele Arcan, arcanul indicibil, punct periculos, arcanul incomprehensibil se poate formula definitiv ca divinitatea omului, este indicibil, pentru că de îndată ce este rostit, expresia lui devine o minciună și chiar cea mai monstruoasă dintre minciuni.
Într-adevăr, omul nu este Dumnezeu, și totuși cea mai îndrăzneață, cea mai obscură și în același timp cea mai splendidă dintre religii ne cere să-i adorăm pe omul Dumnezeu, Iisus Hristos, pe care ea o declară omul cel adevărat, omul complet, omul finit, muritor ca noi și în același timp Dumnezeu desăvârșit, și teologia îndrăznește să proclame comunicarea idiomurilor, adică adorația adresată cărnii. Eternitatea afirmată când este vorba despre cel care moare, impasibilitatea celui care suferă, imensitatea celui care transfigurează, finitul primind virtualitatea infinitului, Dumnezeul om în sfârșit care oferă tuturor oamenilor posibilitatea de a deveni Dumnezeu. Șarpele spune, Eritis sicut di. Iisus Hristos, zdrobind capul șarpelui sub piciorul încântător al mamei sale, îndrăznește să spună, Eritis non sicut di, non sicut Deus, sed eritis Deus. Vei fi Dumnezeu, căci Dumnezeu este Tatăl meu și ce be mine nu suntem decât unul și eu vreau ca voi și cu mine să fim unul. Utom nes unum sint sicut ego et pater unum sumus. 153. Am îmbătrânit și am albit a plecat peste cărțile cele mai neștiute și mai de temut ale ocultismului. Părul mi-a căzut, barba mi-a crescut la acei părinți ai deșertului. Am căutat și am găsit cheia simbolurilor lui Zoroastru. Am pătruns în criptele lui Minos. Am descifrat secretul lui Hermes, omițând să ridic un colț din vălul care ascunde pentru totdeauna marea operă. Știu ce este sfinxul colosal care s-a scufundat încet în nisip contemplând piramidele. Am pătruns enigmele brahmanilor. Știu ce mistere a îngropat cu el în nisip timp de 12 ani Schimeon ben Jokbai. Claviculele pierdute a lui Sclomon mi-au apărut strălucitoare de lumină și am citit în cărți ceea ce Mefistofeles însuși nu i-ar fi putut traduce lui Faust. Ei bine. Nicăieri, nici în Persia, nici în India, nici printre palimpsestele anticului Egipt, nici în cărțile blestemate de vrăji sustrase rugului în Evul Mediu, n-am găsit o carte mai profundă, mai reveiatoare, mai luminoasă în misterele sale, mai îngrozitoare în splendidele sale revelații, mai sigură în profețiile ei, mai profund cercetătoare a abisurilor omufui și a tenebrelor imense ale lui Dumnezeu, mai mare, mai adevărată, mai simplă, mai teribilă și mai dulce decât Evanghelia lui Isus Hristos. Ce carte a fost mai citită, mai admirată, mai calomniată, mai travestită, mai glorificată, mai chinuită și mai ignorată decât ea? Ea e ca mierea în gura înțelepților și e ca o otravă violentă în măruntaiele lumii. Revoluția o realizează vrând să o combată, Proudhon se zbate să o vomeze, ea este invincibilă ca adevărul și insesizabilă ca minciuna. A spune că Dumnezeu este un om, blasfemie, o Israel și voi creștini, ce nebunie. A spune că omul poate să se facă Dumnezeu, ce paradox abominabil. Pe cruce profanatorul arcanului, ea rug cu inițiatorii. Cristianos ad leonem. Creștinii i-au birut pe lei și lumea întreagă supusă prin martiriu tenebrelor marelui arcan s-a trezit bâșbâind ca o Edip în fața soluției ultimei probleme, aceea a omului Duranezeu. Omul Dumnezeu este un adevăr, a exclamat atunci o voce, el trebuie să fie unic pe pământ ca și în cer. Omul Dumnezeu, infailibil, atotputernic, este Papa, și de dedesubtul acestei proclamații care a fost scrisă și repetată în toate formele, se poate citi numele celor printre care figurează și Alexandru Borgia. Omul Dumnezeu este omul liber, a spus după aceea Reforma al cărei strigăt, înăbușit în gura protestanților, s-a terminat prin urletul Revoluției. Cuvântul teribil al enigmei a fost pronunțat, dar a devenit o enigmă mai teribilă încă. Ce este adevărul? Întreabă Pilat, condamnându-l pe Hristos. Ce este libertatea? Spun pilații moderni, spălându-și mâinile în sângele națiunilor. Întrebați-i pe revoluționari, de la Mirabeau până la Garibaldi, ce este libertatea și nu vor ajunge niciodată la un consens. Pentru Robespierre și Marat este un cuțit adaptat la o schelă, pentru Garibaldi este o cămașă roșie și o sabie. Pentru ideologi este o declarație a drepturilor omului. Dar despre ce om este vorba? Omul de la Ocnă e suprimat pentru că societatea 1 a pus în lanțuri. Omul are drepturi numai pentru simplul fapt că este om sau pentru că e drept. Libertatea pentru mulțimile profeni este afirmația absolută a dreptului,
dreptul părând întotdeauna să antreneze după el și constrângerea și servitutea. Dacă libertatea este dreptul de a face bine, atunci ea se confundă cu datoria și nu se mai distinge deloc de virtute. Tot ceea ce lumea a văzut și a experimentat până în prezent nu ne dă soluția problemei puse de magie și Evanghelie, marele arcan al omului Dumnezeu. Omul Dumnezeu nu are nici drepturi, nici datorii, el are știința, voința și puterea. În el este mai mult decât liber, el este stăpânul, el nu comandă, el este slujit, el nu ascultă pentru că nimeni nu-i poate comanda. Ceea ce alții numesc datorie, el numește plăcere, el face binele pentru că vrea și n-ar putea să dorească alt lucru, cooperează liber pentru orice dreptate și sacrificiu, el este pentru el luxul vieții morale și magnificenței inimii. Este neîndurător cu răul pentru că nu o urăște pe cel rău. Consideră ca pe o binefacere pedeapsa reparatorie și nu înțelege răzbunarea. Acesta este omul care a ajuns în punctul central al echilibrului și poate fi numit fără blasfemie și fără nebunie, omul Dumnezeu, pentru că sufletul său s-a identificat cu principiul etern al adevărului și al dreptății. Dreptatea omului perfect este legea divină în sine, ea plutește deasupra tuturor legilor umane și a tuturor obligațiilor convenționale ale cultelor. Legea este făcută pentru om, spunea Hristos, și nu omul pentru lege. Fiul omului este stăpânul sabatului, adică prescripția de a păzi sabatul. Impusă de Moise sub pedeapsa cu moartea, nu obligă pe om decât atât cât aceasta îi putea fi utilă, pentru că el este, în definitiv, stăpânul. Totul îmi este permis, spunea Sfântul Pavel, dar nu totul se cuvine, ceea ce înseamnă că avem dreptul să facem tot ceea ce nu dăunează, ție și altora. Capitolul 16. Agonia lui Solomon. Credința este puterea tinereții, iar îndoiala simptomul decrepitudinii. Tânărul care nu crede în nimic seamănă unui avorton cu riduri și păr alb. Când spiritul slăbește, când inima se stinge, ne îndoim de adevăr și de iubire. Când ochii se tulbură, omul crede că soarele nu mai luminează și ajunge să se îndoiască chiar de viață pentru că simte apropierea răcelii morții. Priviți copiii, ce strălucire în ochii lor, ce credință imensă în lumină, în fericire, în atotputernicie mamei, în dogmele doicii. Câtă mitologie în invențiile lor, cât suflet împrumută jucărilor și păpușilor. Ce paradis e în ochii lor! Oh, îngeri prea iubiți! Oglinzile lui Dumnezeu pe pământ sunt ochii copilor. Tânărul crede în iubire, este vârsta cântării cântărilor. Omul adult crede în bogății, în victorii și uneori chiar în înțelepciune. Solomon atingea vârsta maturității când scria virgulă. Apoi omul încetează să mai fie amabil și susține ideea zădărniciei iubirii. Se blazează și nu mai crede în bucuriile pe care le aduc bogățiile. Erorile și abuzurile gloriei îl fac să fie dezgustat chiar de succese. Entuziasmul îi se epuizează, generozitatea se uzează, devine egoist și neîncrezător, se îndoiește atunci până și de știință și înțelepciune, iar Solomon scrie tristă cartea Eclesiastului. 157. Ce a mai rămas din tânărul care scria: iubita mea e unică între toate frumusețile, iubirea e mai puternică decât moartea și cel care și-ar da pentru puțină iubire toată averea și toată viața, n-ar da totuși prea puțin. Ciuți acum în Eclesiast: am găsit un bărbat dintr-o mie și între femei niciuna. Am socotit toate greșelile bărbaților și am găsit că femeia e mai amară decât moartea. Farmecele ei sunt plasa pescarului și slabele ei brațe sunt lanțuri. Solomon, ai îmbătrânit. Acest prinț depășise în magnificență pe toți monarhii Orientului, construise un templu care devenise o minune a lumii, și după visul evreilor avea să fie centrul civilizației asiatice. Vasele sale se încrucișau cu cele ale lui Hiram, regele Tirului. Bogățiile tuturor popoarelor se revărsau la Ierusalim. Trecea drept cel mai învățat dintre oameni și era cel mai puternic dintre regi. Se inițiase în știința sanctuarelor și o rezumase într-o vastă enciclopedie. Era legat prin numeroasele sale căsătorii cu toate puterile Orientului. S-a crezut atunci stăpânul absolut al lumii și socotea că venise timpul să realizeze o sinteză a tuturor cultelor. A vrut să grapele în jurul centrului Inaxihil în care era adorată abstracta unitatea lui Jehova, încarnările strălucite ale divinității în numere și forme.
A vrut ca Iudeea să nu fie inaccesibilă artelor și a permis sculptorului să ureze zei. Templul lui Jehova era unic ca soarele și Solomon a vrut să-și completeze universul acestui soare o curte de planete și sateliți. Construi, deci temple pe munții care înconjurau Ierusalimul. Dumnezeu, manifestat în fenomenele timpului, a fost aici adorat sub numele lui Saturn sau Moloch. Solomon își conserva tot simbolismul acestei uriașe imagini și suprima numai sacrificiile copiilor și ale victimelor umane. Inaugura în jurul altarului lui Venus sau Astartea sărbătorile frumuseții, ale tinereții și ale iubirii, acest triplu surâs al lui Dumnezeu care întărește și consolează pământul. Dacă i-ar fi reușit, gloria și puterea Ierusalimului ar fi întrecut-o pe cea a Romei și creștinismul n-ar mai fi avut nici o rațiune de a se naște. Solomon devenea Mesia promis evreilor, dar a început să se alarmeze fanatismul rabinic. Bătrânii înțelepți care înconurau pe fiul lui Betsabe fură suspectați de apostazie. Tinerii scribi și furnicarul eviților reușiră să o îmbrobădească pe Roboam, fiul lui Solomon și bătrânul rege. Simți într-o zi cu groază că moștenitorul său nu-i va mai continua opera, îndoiala îi pătrunse în inimă și odată cu îndoiala o adâncă disperare. Și atunci a scris: am ridicat construcții uriașe și voi lăsa totul unui moștenitor care s-ar putea să fie un nesăbuit. Totul sub soare nu e decât vanitate și totul pare să se învârtă într-un cerc fatal. Cel drept aici pe pământ nu este mai fericit decât nelegiuitul și e o vanitate să te apleci spre studiu, căci crescând știința cresc și amărăciunile. Omul moare ca un animal și nimeni nu știe dacă spiritul omului urcă sau cel al animalelor coboară. Omul prea înțelept devine stupid și nimeni nu știe dacă cedem de dragoste sau de ură. Să trăim deci de pe o zi pe alta și să așteptăm ca Dumnezeu să ne judece. Vai, mai spune el, gândindu-se cu amărăciune la fiul său, nefericită nație al cărei prințe nu este decât un copil. Aceste infinite tristeți ale unui mare suflet izolat în piscul puterii, simțind că îi lipsește pământul și aripile în același timp, ne aduc aminte de plângerile lui Iov și de strigătul lui Isus pe cruce: Ilai, Ilai, lama sabatani. În loc să creeze unitatea lumii având ca centru Ierusalimul, Solomon simțea că propriul lui regat se va destrăma violent. Poporul se mișca și cerea reformele pe care probabil că el de mult le promisese. Templul era gata și impozitele excepționale motivate de construcția acestuia nu fuseseră diminuate. Un agitator numit Jeroboam își alcătuise un partid în provincie. Roboam, devenit instrumentul orb al pretinșilor conservatori, arunca aproape public cărțile filosofice ale tatălui său în foc, căci nu se mai găsiră după moartea acestuia. Bătrânul maestru al spiritelor, părăsit de toți cei pe care îi iubea, semăna acelui rege din Hulea. Baladelor germane care plânge în tăcere deasupra cupei și bea vin amestecat cu lacrimi. Atunci a blestemat și bucuria zicându-i: pentru ce m-ai înșelat? Atunci a scris: mai bine să te duci în casa celor care plâng decât în casa celor care râd. De ce? Nu ne spune. Mai târziu o înțelepciune mai mare decât a lui, venită să șteargă lacrimile, a exclamat: ești fericit, tu care plângi, pentru că vei râde într-o zi. Astfel, Isus a venit să propovăduiască râsul și fericirea. Sfântul Pavel scria apostolilor săi: fiți veseli semper gaudile. Înțeleptul plânge când e fericit și surâde curajos când suferă. Părinții bisericii combăteau cel de-al optulea păcat numindu o tristețe. Solomon cunoștea, se spune, virtutea secretă a pietrelor prețioase și proprietățile plantelor, dar exista un secret pe care nu-l cunoștea pentru că scrie în Eclesiast, un secret al fericirii și al vieții, un secret care alungă plictisul eternizând fericirea și speranța, secretul tinereții veșnice. Există un asemenea secret. Există oameni care nu îmbătrânesc niciodată. Elixirul lui flamei este o realitate. Să credem oare, ceea ce spun prietenii lui prea dăritorii de minuni, că ceiebrul alchimist din Rude Secrivain s-a înșelat moartea și că, sub un alt nume mai trăiește încă lângă soția sa pe Mehe, într-o bogată solitudine a lumii noi? Nu credem în nemurirea omului pe pământ. Dar credem și știm că omul se poate feri de bătrânețe. Poți să mori după ce ai trăit un secol sau mai mult. Este timp atunci pentru suflet să-și părăsească veșmântul care nu mai e actual. Timp nu să mori,
căci am mai spus-o, nu credem în moarte, ci să aspiri la o a doua naștere și să începi o viață nouă. Dar până la ultimul suspin, poți să păstrezi bucuriile naive ale copilăriei, poeticele extaze ale unui tânăr, entuziasmele vârstei mature. Te poți îmbăta până la sfârșit de flori, de frumusețe, de surâsuri. Poți recupera tot ceea ce a trecut și regăsi întotdeauna ceea ce ai pierdut. Poți găsi veșnicia reală în frumosul vis al vieții. Ce trebuie să facem pentru aceasta, mă veți întreba? Citiți cu atenție și meditați serios, am să vă spun, să te uiți pe tine însuți și să trăiești numai pentru alții. Când Iisus a spus, dacă cineva vrea să vină după mine, să renunțe la el însuși, să-și ia crucea și să mă urmeze, a pretins oare să ne îngropăm în solitudine, el care a trăit printre oameni, sărutând și binecuvântând copiii, ridicând femeile căzute ale căror mângâieri și lacrimi nu le disprețuia, mâncând și bând cu paria fariseilor până când s-a spus despre el. Omul acesta este un mâncăuș și un băutor de vin, iubindu un cu tandrețe pe Sfântul Ioan și familia lui Lazar, îndurându-l pe Sfântul Petru, vindecând bolnavii și hrănind mulțimile ale căror alimente le înmulțește prin miracolul carității. În ce seamănă această viață cu aceea unui un călugăr din ordinul cistercienilor reformați ce și are originea în La Trappe, aproape Tlemurtagne, N. ed. Trappist ghilimele 1 sau a unui stâlpnic și cum autorul unui tratat celebra, care preconiza izolarea și concentrarea în sine însuși, a îndrăznit să-și intituleze cartea, Imitația lui Hristos, una trăi în ceilalți, cu ceilalți și pentru ceilalți, iată secretul carității, al vieții veșnice, și acela al eternei tinereți. Dacă nu veți fi asemenea copiilor, Domnul, nu veți intra în împărăția cerurilor. A iubi înseamnă a trăi în cei pe care îi iubești, a gândi cu gândurile lor, a jăghici dorințele, a le împărtăși afecțiunile. Cu cât iubești mai mult atât îți prelungești viața. Omul care iubește nu e singur, iar existența lui se multiplică numindu-se familie, patrie, umanitate. Bâiguie alături de copii, se joacă cu ei, se entuziasmează cu tineretul, raționează cu vârsta adultă și întinde mâna bătrâneții. Solomon nu mai iubea când scria Eclesiastul și căzuse în orbirea spiritului prin decrepitudinea inimii. Această carte este agonia unui spirit sublim care se va stinge din lipsă de iubire. Trist ca geniul solitar al lui Chateaubriand, ca poeziile secolului al XVIII-lea. Și totuși acest secol i-a dat pe Victor Hugo, care e dovada vie a ceea ce v-am spus până acum. Acest om, egoist mai întâi, a fost bătrân în tinerețea ei, apoi, când a albit, a înțeles iubirea și a reîntinerit. Adoră copiii. Respira seva și divinele nebunii ale tinereții. Ce uriaș panteism al iubirii sunt ultimele lui poeme. Cum înțelege râsul și lacrimile? El posedă credința universală a lui Goethe și imensitatea filosofică a lui Spinoza, Ray Blaze și Shakespeare. Victor Hugo, ești un mare magician fără să știi și ai găsit mai mult decât bietul Sofomon arcanul vieții eterne. Un manual de asceză din secolul XV, al cărui autor este cunoscut atribuindu-se totuși paternitatea operei lui Thomas à Kempis. Capitolul 17. Magnetismul binelui. Se spune și se repetă în fiecare zi că oamenii buni sunt nefericiți în această lume, în timp ce răii prosperă și sunt fericiți. Este o stupidă și abominabilă minciună. Minciuna vine din eroarea comună care confundă bogăția cu fericirea, ca și cum am putea spune, fără să fie o sminteală, că Tiberiu, Caligula, Nero și Vitelius au fost fericiți. Erau bogați totuși și mai mult, erau stăpânii lumii, dar inima lor nu avea odihnă, nopțile n-aveau somn și conștiința lor este biciuită de furii. Poate un porc să devină om, chiar dacă i-ai servi trufe într-o troacă de aur. Fericirea este în noi, nu în străchinile noastre și malfilatre, murind de foame, și ar fi meritat destinul dacă ar fi regretat că nu e un porc pus la îngrășat. Între Socrate și Trimalchio, cine e mai fericit? Acest personaj al lui Petroniu este caricatura lui Clodius. Trimalchio ar fi murit necat cu un os dacă n-ar fi fost otrăvit. Există oameni buni care suferă de sărăcie și de mizerie, sunt de acord, dar adeseori chiar sărăcia le conservă cinstea. Bogăția poate iar corupe și iar pierde.
Nu trebuie considerați veritabili oameni buni cei care aparțin mulțimii de proști, de curajoși mediocri și de voințeas. Mulțimii celor ce se supun legilor de teamă sau din slăbiciune, de bigoți. 162. Tremurând de frica diavolului căruia și lui îi e frică de Dumnezeu. Toți aceștia sunt turma prostiei și nu știu să profite nici de aur, nici de bogăție, nici de mizerie, dar pe înțelept, pe adevăratul înțelept, ai putea vreodată să plângi? Iar dacă îi se face vreun rău, nu e oare întotdeauna din invidie? Mulți dintre cititorii mei vor spune aici cam dezorientați. Ne-ai promis magie și ne faci morală. Ne-am săturat de filosofie, vorbește-ne despre forțele oculte. Fie, cei care ați citit cărțile mele știți ce semnifică cei doi șerpi ai caducelului, cele două curente contrare ale magnetismului universal. Șarpele luminii creatoare și conservatoare și șarpele focului veșnic care devoră pentru a regenera. Cei buni sunt iubitori, plini de viață și păziți de lumina nepieritoare, cei răi sunt arși de focul etern. Există o comuniune magnetică și simpatică între copiii luminii. Ei se scaldă toți în aceeași apă a vieții, sunt fericiți toți, unul de fericirea celuilalt. Magnetismul pozitiv este o forță care adună, magnetismul negativ este o forță care dispersează. Lumina atrage viața și focul poartă cu el distrugerea. Magnetismul alb este simpatia, magnetismul negru este aversiunea. Cei buni se iubesc unii pe alții, cei răi se urăsc unii pe alții pentru că se cunosc. Magnetismul celor buni atrage spre ei tot ceea ce e bun și dacă nu atrage bogățiile, o face pentru că le-ar aduce nenorociri. Eroii din filosofia antică și din creștinismul primitiv îmbrățișau sfânta sărăcia ca pe o severă paznică a muncii și a temperanței. De altfel, oamenii buni sunt ei oare vreodată săraci? Nu au întotdeauna lucruri magnifice de dăruit. A fi bogat înseamnă a dărui înseamnă a strânge și averea cea veșnică se adună numai din ceea ce se dăruiește. Există realmente o atmosferă a binelui cum există și una a răului, într-una respiră viața eternă, în cealaltă moartea eternă. Cercul simbolic pe care o formează șarpele cel bun mușcându-și coada, pleroma gnosticilor, nimbul sfinților legendei de aur semnifică magnetismul binelui. Orice cap sfânt strălucește, iar razele sfinților se întrețesc pentru a forma lanțurile iubirii. 163. La razele harului se adaugă razele gloriei, certitudinile cerului fecundează dorințele bune ale pământului. Cei drepți care au murit, nu ne-au părăsit, ei trăiesc în noi și prin noi, ne inspiră gândurile lor și se bucură de ale noastre. Trăim în cer cu ei, iar ei luptă pe pământ alături de noi, pentru că am mai spus și o repetăm sotem în cerul simbolic, cerul pe care promit religiile celui drept nu este un bun, este o stare a sufletelor. Iremediabilul infern este conflictul inevitabil al instinctelor lașe. Mahomed, urmând obiceiurile stilului oriental, prezentă discipolilor săi o alegorie care a fost luată drept o poveste absurdă, cum face Voltaire pentru parabolele din Biblic. Exista, spunea el, un arbore numit Tuba, atât de mare și de stufos ca unui cal în galop, plecând de la poalele lui, iar trebuie 100 de ani ca să iasă de sub umbra lui. Trunchiul acestui copac de aur, crengile poartă frunze din lalismane făcute din pietre minunate care lasă să cadă de îndată ce le atingi tot ceea ce adevărații credincioși pot să-și dorească, când bucate delicioase, când veșminte strălucitoare. Copacul e invizibil pentru nelegiuiți, dar o creangă intra mereu pe fereastra celor drepți, fiecare creangă având proprietățile copacului întreg. Acest arbore alegoric semnifică magnetismul binelui, ceea ce creștinii numesc har, iar gene bara, irborele vieții. Mahomed ghicise secretele științei și vorbește ca un inițiat când povestește despre frumusețile și minunile copacului de aur al giganticului arbore Tuba. Nu e bine ca omul să fie singur, spune eterna înțelepciune, și aceste cuvinte sunt expresia unei legi. Niciodată omul nu este singur nici la bine, nici la rău. Existența și senzațiile lui sunt în același timp individuale, colective. Tot ceea ce oamenii de geniu găsesc sau atrag din lumină strălucește pentru întreaga umanitate. Din tot ceea ce drepții fac bine profită toți cei drepți și determină pe răi să se căiască. Inima umanității are fibre în toate inimile.
Tot ceea ce e adevărat este frumos, nu e nimic sadarnic sub soare decât greșeala și minciuna. Durerea însăși și moartea sunt frumoase pentru că reprezintă munca purificatoare și transfigurăria care eliberează. Formele pasagere sunt adevărate pentru că ele sunt manifestarea forței și a frumuseții eterne. Iubirea e adevărată, femeia e sfânta și concepția ei este imaculată. Adevărata știință nu se înșală niciodată. Credința rezonabilă nu este o iluzie. Râsul simpatic este un act de credință, de speranță, de caritate. A le teme de Dumnezeu însemna a nu o cunoaște, nu trebuie să te temi decât de greșeală. Omul poate tot ceea ce vrea când nu vrea decât dreptatea. Poate dacă vrea să se divoteze nedreptății, dar acolo se va zdrobi. Dumnezeu se revelează omului în om și prin om. Adevăratul său cult este caritatea. Dogmele și riturile se schimbă și se succed. Caritatea nu se schimbă și puterea ei este eternă. Nu există decât o singură și veritabilă putere pe pământ ca și în cer, și aceea este puterea binelui. Cei drepți sunt stăpânii lumii. Lumea se convulsionează când ei suferă, se transformă când mor. Opresiunea dreptății este o compresiune a unei forțe de altfel teribile, ca acea materialelor explozive. Nu popoarele fac revoluțiile, ci regii. Persoana dreaptă este inviolabilă, vai de cei care o ating. Cezarii s-au făcut cenușă, arși de sângele martirilor. Ceea ce un om drept vrea, Dumnezeu aprobă, ceea ce e drept scris, Dumnezeu semnează și acesta este un testament etern. Marele cuvânt al enigmei Sfinxului este Dumnezeu în om și în natură. Cei care îl despart pe om de Dumnezeu îl despart de natură pentru că natura e plină de Dumnezeu și respinge oripilată ateismul. Cei care îl despart pe om de natură sunt ca fii care pentru a-și omora tatăl îi tăia capul. Dumnezeu este, ca să spunem așa, capul naturii. Fără el nici ea n-ar exista, fără ea nu s-ar manifesta nimic. Dumnezeu e Tatăl nostru, dar nalura ne este mama. Onorează pe tatăl și pe mama la, spune Decalogul, ca să trăiești îndelung pe pământ. Emanuel, Dumnezeu este cu voi, acesta este cuvântul sacru al inițiaților cunoscut numai de frații Rozeruciem. În acest sens Iisus Hristos a putut fără să blasfemieze să spună că este Fiul lui Dumnezeu și Dumnezeu însuși. În acest sens El nu vrea decât să devenim una cu El așa cum El e una cu Tatăl Său, pentru ca umanitatea regenerată să realizeze în această lume marele arcan al omului Dumnezeu. Să iubim pe Dumnezeu pe unii în alții, căci Dumnezeu nu ni se arată niciodată altfel nouă. Tot ceea ce este plăcut în noi ține de Dumnezeu întotdeauna, pe Dumnezeu îl iubești când știi să iubești cu adevărat. Dumnezeu e lumina, lui nu-i plac tenebrele. Dacă vrem să simțim pe Dumnezeu în noi, să ne luminăm sufletele. Arborele științei nu este un arbore mort decât pentru Satan și apostolii lui, el este veninul superstițiilor, numai pentru noi este arborele vieții. Să întindem mâna și să culegem fructele acestui arbore. Și nu vom mai spune ca acei stupizi sclavii, bine pentru că ni se ordonă, promițându-ni se o recompensă și asta e rău pentru că ni se interzice, amenințându-ne cu supliciu. Ci vom spune, să facem aceasta pentru că știm că e bine și să nu facem aceasta pentru că știm că e rău. Astfel se realizează promisiunea șarpelui simbolic, veți fi ca zei cunoscând binele și răul.